Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, I. Oh, da, bum, baby, suntem live seara de cripto, episodul 4 din sezonul 9, sezonul 9 sezoane de seara de cripto, seara de investiții. Am fost aici și pe pumpuri, am fost aici și pe crash-uri, am fost aici când a vorbit și Trump, am fost aici când a picat și toată piața de criptomonede și toată piața de acțiuni, am fost aici non-stop și o să fim și în continuare. După cum observați, avem un pump în ceea ce privesc criptomonedele astăzi, după ce am observat că manipulările
veștile care au venit din partea celor de la Jane Street, spun unii analiști pe internet, cumva se duc în jos în momentul de față, având în vedere că au fost dați în judecată pentru cazul Terra Luna din 2022. O să discutăm mai mult despre Jane Street, noi am mai vorbit și acum multe luni de zile despre ei, ce fac ei și de ce ar mai putea manipula nu numai piața de criptomonede, dar și alte piețe de-a lungul timpului. O să discutăm mai pe îndelete de ce pot face asta, spre deosebire de alte fonduri de investiții care nu pot face cam același lucru, deoarece cei de la Jane Street nu e nevoie să fie atât de transparenți, adică trebuie să arate doar un minim, adică ce dețin, dar nu toate pozițiile. Ok? Vom vorbi mult despre Jane Street, am mai vorbit și în trecut. Vom discuta și despre ce s-a întâmplat cu Trump, v-am făcut un video special pe zona de tarife, dar o vom mai relua, deoarece se poate observa tarife noi, tarife vechi, tarife noi, care vor rămâne în final cel mai probabil niciun fel de tarif, deoarece toate sunt ilegale și o să discutăm imediat chiar asta pe care le-a pus acum de 150 de zile de 15% și astea vor fi declarate ilegale la un moment dat. Acum, s-a schimbat ceva la nivel de tarife? Nu s-a schimbat nimic. În continuare, Trump pune presiune, dar pare și un pic disperat. A vorbit ieri la State of the Union, deoarece odată pe an vine și vorbește acolo în fața Congresului, în fața democraților. O să vedeți show peste show, că asta se întâmplă în momentul de față în piețele super manipulate. Trump zice, we are winning, Mr. President, stop, we are winning so much. A zis din nou ieri, asta l-a venit și pe Trump aici în spate, nu știu dacă îl vedeți, e undeva aici. E lângă sala, uite, stă acolo sus în spate. Dacă vreți îl luăm și îi dăm așa, îi dăm un pic pe cap, că merită în mare parte, pentru că momentan nu prea a făcut mare lucru. O să discutăm și despre acel deficit la nivel de tarife pe care el a spus că, domnule, deficitul cu celelalte țări este în scădere. Nici măcar asta nu este adevărat în momentul de față, deci cumva tarifele lui Trump n-au avut efectul pe care probabil el l-a vrut. Dar o să discutăm și despre asta din ce în ce mai mult. Desigur, astăzi avem un eveniment important, piețele cresc înainte de acest eveniment. Acest eveniment este Nvidia Earnings, adică raportările financiare pentru Nvidia și vom vedea aici dacă sunt bune. Îți dai seama că piața va reacționa bine, după cum vedem Bitcoin în momentul de față ar putea să fie destul de bune, dar nu numai asta contează desigur și ce cheltuieli, CAPEX-ul și ce cheltuieli mai fac cei de la Nvidia și ce taxe au mai plătit și multe alte lucruri, nu neapărat doar dacă lovesc partea de raportări financiare, earnings-urile, veniturile sau nu. Dar vom discuta undeva după ce se închide bursa americană. Sperăm să rămânem aici, să vedem și acele raportări financiare undeva pe la ora 11 ora României, 22 ora Olandei. Vă salut pe toți din Olanda, mai rezistați, după cum vedeți sentimentul este unul foarte slab, foarte prost, propice pentru, desigur, acumulări pe termen lung, deoarece în momentul de față criptomonedele sunt un scam, desigur, nu mai sunt acel instrument financiar, acel lucru care va revoluționa sistemul financiar. Ne-am întors, criptomonedele sunt niște schemuri, ne-am întors la aceeași dinamică, ok? Pe care am mai văzut-o și în ciclul precedent. Acum, vom discuta și despre ciclu de piață, cu toate că o să vă pregătesc un video separat despre ciclu de 4 ani, care numai dacă te gândești la el, e demență să crezi că se va repeta, să zicem, la fel, la infinit, mereu acest ciclu de 4 ani, având în vedere că anumiți indicatori s-au schimbat, anumiți actori s-au schimbat, cum curge lichiditatea s-a schimbat și desigur și toată piața de cripto. Vedeți titlul aici, da? S-a terminat manipularea, o să discutăm dacă s-a terminat, îl vedeți și pe cel de pe thumbnail, că nimic probabil nu o să mai fie la fel. De ce? Discutăm și despre inteligența artificială. Ați văzut Anthropic cu Cloud, în fiecare săptămână mai nenorociște o companie. Fie că vorbim de Oracle, adică software-ul a nenorocit. Ați văzut ce s-a întâmplat și cu IBM-ul. A avut cea mai mare corecție, cred că din ultimii 25 de ani, adică undeva din anii 2000 n-am mai văzut așa corecție mare pentru IBM. Da? Nenorociște și CrowdStrike-ul, care desigur e pe partea de cyber security, adică l-a nenorocit și pe ăla, a căzut și ăla grav. Ne vom uita și la acțiuni, deoarece sunt oportunități acolo. Băi, AI-ul este important, dar momentan, să zicem, nu cred că ar avea un disrupt atât de mare în aceste companii foarte vechi, cu foarte mult capital și multe lucruri în spate, cum ar fi CrowdStrike. Cred că pe CrowdStrike este o oportunitate destul de mare, dar ne vom uita acolo și vom analiza și anumite acțiuni destul de importante, da?
Dar din nou, după cum ați văzut și pe timeline, nimic nu va mai fi la fel și asta cred și consider că după ce se termină anul 2026, cei care au tranzacționat în piețele de criptomonede, cel puțin până acum, dar probabil și în cele de acțiune, având în vedere că AI-ul face disrupt și nenorocește piețele și ați văzut că Jane Street face un profit foarte mare tranzacționând cu algoritm de tranzacționare, că asta face în mare parte Jane Street, nici pe partea de acțiuni nu cred că o să mai fie nimic la fel, ok? Și când zic asta, zic la nivel de structură de piață de criptomonede, probabil o să fie un mesh, o să fie o îmbinare destul de interesantă și cei care au activat în trecut în piața de criptomonede nici măcar nu vor mai recunoaște, adică la nivel de tranzacționare și cum se mișcă anumite prețuri și de ce se mișcă în felul ăla anumite prețuri după anul 2026. Cel puțin asta consider. Sunt în această piață din 2016, 10 ani de zile în piața de criptomonede. Crede-mă că din punctul meu de vedere ceva se întâmplă diferit de data asta. Încă nu știm ce, dar probabil o să aflăm la un moment dat și cum e. You fuck around, you find out. Așa o să fie cel mai probabil și la nivel de cripto. Mai vorbim dacă Bitcoin poate să mai facă un all-time high anul ăsta, nu este exclus, dar având în vedere că a picat sub zona aia de 70.000, șansele sunt un pic mai mici decât erau, să zicem, când era peste 70.000. 70.000, să zicem, era un target pentru Bitcoin, fie în trimestrul 1, fie în trimestrul 2. Acum, 60.000 l-a testat, e important să mențină 60 sau chiar 50.000 ca suport. Mulți urși ar zice, hai cu el în jos ca să putem să-l cumpărăm. V-am mai explicat, dacă se va duce în jos, cel mai probabil va fi un bear market mai lung decât mulți și-ar imagina, cel mai probabil, la nivel de Bitcoin, deoarece prea multă lume l-așteaptă acolo și prea multă lume vrea să cumpere. Acum, la nivel de bear market, știți cum stă treaba, nu? La nivel de bear market, toată lumea vrea să cumpere cât mai jos posibil. Câți dintre cei care vor să cumpere cât mai jos posibil reușesc să cumpere cât mai jos posibil? Păi vă zic eu, puțin. Luați cazul 2018, luați cazul 2022, puțin dintre cei care, domnule, să se ducă la 4.000 și îl cumpără acolo. S-a dus la 4.000, nu s-a dus la 4.000 și nu l-ai cumpărat acolo, nu? Pe Bitcoin. Să se ducă Ethereum la 500 și îl cumpără acolo. S-a dus Ethereum la 500 să-l cumpere acolo? Nu s-a dus Ethereum la 500 să-l cumpere acolo. Greșelile de bear market în general sunt așteptarea prețului să vină exact unde vrei tu. Adică zici, băi, te ajungi la 2000, eu zic o să mai scadă la 1000. Ok, poate să mai scadă la 1000. Nu zici că nu, dar poate să ducă de la 2000 la 5000, cum s-a mai și dus anul trecut, da, când era la 1300, și să-ți bage FOMO în sânge, să zică, mamă, niciodată asta nu l-am luat sub 2000. De ce? Ce bou sunt? Și bam, îl iei la 4000, bam, îl iei la 4500 și pe urmă vii și plângi. Aoleu, a picat Ethereum, niciodată asta nu sunt milionar, mai aștept 4 ani, mai aștept 15 ani. Chiar scriam pe Twitter, băi, dacă plângeți că Ethereum nu performează, exact același lucru am zis și anul trecut, dacă mai țineți minte, când Ethereum era la 1500. Țineți minte, da? Eu ziceam, o să aveți șansă să vindeți Ethereum peste 3000, 3500, habar n-am. Și apoi, papa, la revedere, nu mai plângeți. Adică, bă, dacă plângi de ceva care scade, când urcă, îl vinzi și nu mai plângi. Adică nu te mai interesează. De ce? Dacă te afectează atât de tare, știi? Asta e. Cei care plâng, îl vând, scapă de durere și ceilalți care nu îl vând, cel mai probabil ne vom vedea la all-time high party și la 10.000+, deoarece tot cred că se duce acolo, mai devreme sau mai târziu. Acum, atâta timp cât stai aici, din punctul meu de vedere, este o oportunitate în ceea ce înseamnă ETH, dar nu trebuie să intri nici cu capul în față, zici, mamă, vând casa, mașina, copilul, să bag toți banii în ETH. Nu știi cât poate să stea într-un lateral o piață. Iar mulți acum zic că criptomonedele sunt un schem. Da, dar acum un an de zile vă reamintesc că nu era un schem, ci erau din nou viitorul sistemului financiar. Când prețul scade, îți dai seama, toată lumea zice, bă, prețul scade, e nasol, sau merge în lateral, aoleo, Ethereum e la același preț care era la acum 4 ani. Da, dar nu înseamnă că n-are valoare ceva dacă stă în lateral sau merge în jos. Uite-te la aur, de exemplu, care a stat 10 ani, 15 ani în lateral. N-are aurul valoare? Sau uite-te la alte acțiuni care au mers în lateral ani de zile. N-au valoare? Nu, pur și simplu, omul nu mai are chef să aștepte, nu mai vrea acum, vrea repede să bage, să scoate, să bage, să scoată, să bage, să scoată imediat. Ok, bun, și
Important e să ai un bet bun, un bet mare și să poți să-l faci pe termen lung și când dă rezultat betul ăla, nu știu, în 5 ani, în 7 ani, în 9 ani, în 10 ani, poate dureze chiar 10 ani de zile până îți dă un rezultat ca lumea și atunci ai putea să-ți schimbi viața în general, că dacă bagi 10.000 NTH și faci 100.000, nu o să ți se schimbe mare lucru din viață, deoarece te duci în 2, 5, 9 vacanțe, pe urmă mai bagi înapoi în NTH și iar mai stă în lateral 5 ani, când corectează și tot așa. Adică nu o să faci mare lucru, adică la nivel de a avea capital super mare. Și de asta zic, de unde graba? Desigur și cu altcoinurile care au fost, vai mama lor, nu? Atât de mult timp. Am așteptat 4 ani de zile și nu sunt milionar. Da, că milionarii se fac în 4 ani. Așa era, că toată lumea bagă și investește și în 4 ani milionar. Așa a făcut și Buffett, nu? A început să investească când avea 50 de ani și la 51 de ani a devenit miliardar peste noapte, că așa se întâmplă în investiții. Nu, îți dai seama. Buffett a început să investească pe la 8 ani de zile sau poate și mai puțin, nici nu mai țin minte exact și a tot investit mulți ani de zile. Primul milion l-a făcut pe la 35 de ani, deci după vreo 20 de ani de investiții. Dacă vezi toată lumea, băi, sunt pe minus, vai, sunt pe minus, ce dezastru, ce prostie, cum eu să fiu pe minus, cel mai bun investitor din piețele financiare. Da, să știi că și investitori mari au fost pe minus, unii chiar o lungă perioadă de timp, inclusiv Warren Buffett. Acum, Warren Buffett nu o să fie pe minus 98% sau minus 99%, pentru că Warren Buffett n-a investit în... Desigur, în altcoin-uri n-a investit în altcoin. Deci dacă n-a investit în altcoin, e greu să fie minus 99%. Dar și Buffett, dacă iei și te duci în ChatGPT, în Grok, oriunde vrei tu, a pierdut investiții full pe care le-a făcut în anumite acțiuni care n-au dat niciun fel de rezultat și s-au dus ulterior spre zero, dar n-a pierdut mult capital, a pierdut o mică parte din capitalul respectiv. Băi, nu e bine, frate, nu e bine să fii pe minus, trebuie să fii doar pe plus. Tot timpul pe plus, nu e bine niciodată să fii pe minus. Păi cum? Cei mai mari investitori de pe planetă sunt pe minus o perioadă de timp, nu? Că mai ai căderi de piață, mai ai piața cum merge în lateral ani de zile, mai ai neperformanțe, mai ai, că nu merge piața doar în sus ca să zici, băi, am profit de fiecare dată, în fiecare an sunt pe profit, în fiecare an. Asta desigur le vedeți pe internet, că în fiecare an toată lumea e pe profit, ceea ce nu este un adevăr, că nu așa merge piața, nu așa merg investițiile, nici tranzacționarea nu merge chiar așa, adică băi, avem profit în fiecare an, nu există așa ceva, ok? Există perioade în care lucrurile arată mai bine și perioade când arată mai prost. Important e cum pe termen lung, știi? Băi, ești pe minus, cum ieși din zona de minus? Asta este întrebarea. Fie pleci de tot și zici, băi, papa, la revedere, criptomonede sunt un scam, am stat 4 ani de zile, am băgat bani, am băgat timp, am băgat, papa, la revedere, am plecat, sau zici, ok, Bitcoin a picat la 60.000, băi, poate pot să-mi refac portofoliu. Ethereum a picat la sub $2.000, băi, poate pot să-mi refac portofoliu, de data asta stăm răbdare, de data asta să prind și eu, uite, și când ajunge la 5.000, 7.000, să mă bucur și eu de niște rezultate, la 10.000 și tot așa, ok? Bun, astea sunt chestiile, nu e problema că ești pe minus, sunt investitori mari care sunt pe minus, o perioadă de timp și au fost pe minus, important e dacă investitorii aia și-au revenit sau nu și-au revenit, ok? Bun. Bun, hai să vedem cine este pe chat. Deci cam despre asta o să discutăm în acest live și multe altele, ok? Și multe altele, multe analize și fundamentale o să ne uităm și pe partea asta, deoarece se conturează un bottom local în momentul de față pe zona de criptomonede, nu unul final, pentru că nu poți vorbi de asta momentan atâta timp cât e sub 76-80.000 $, e destul de greu să discuți despre un bottom final. O să vorbim și despre Saylor, de ce probabil este o remorcă și o să fie o remorcă pentru Bitcoin în viitor. Dacă ați mai văzut interviurile lui recente, nu sunt chiar grozave și omul e și un pic speriat, ok? Și Trump e speriat, dar și Michael Saylor e un pic speriat, ok? L-a întrebat o reporteriță, ok, ce o să se întâmple dacă Bitcoin stă în lateral se duce la 8.000? Refinanțăm datoria. Păi cum o refinanțezi, mă, Saylor, dacă se duce la 8.000? Asta e o întrebare destul de bună. Cine ți-o refinanțează? Adică dacă tu pierzi miliarde de dolari, cine îți mai refinanțează datoria aia? Știi? Adică sunt multe acolo de discutat și vom discuta despre asta imediat. Bun, de ce crește piața? Cam intra live. De ce? Piața are nevoie de motive de creștere. Cel mai bun moment în care piața crește și e fără motiv e cel mai bun moment. Ok? Deoarece nimeni nu știe de ce crește piața. E perfect.
Avem teorii pe care le vom discuta. Una dintre ele este, desigur, teoria cu Jane Street, care, ați văzut, două luni la rând, dacă puneai short aproape în fiecare zi pe Bitcoin înainte să deschidă piața bursieră, da, din Statele Unite, aveai profitabilitate. Ei bine, ieri s-a rupt pentru prima dată, aproape 2 luni de zile la rând, ține cont, la rând, aproape 2 luni de zile. Băi, ieri s-a rupt. Astăzi s-a rupt imediat după ce ei au fost acuzați de manipulare de piață, ok? Interesant de văzut asta. Desigur, mai e și teoria că vine acel Market Structure Bill în Statele Unite pe zona de criptomonede, da, și să înțeleg băncile cu instituțiile financiare și cu cele din criptomonede, cu exchange-urile, și vom avea în sfârșit structura de piață, care din punctul meu de vedere va schimba tot, nu imediat, după anul 2026 o să vedeți că o să schimbe mult la nivel de tranzacționare, ok? Deoarece să schimbă actorii, cei care bagă lichiditatea, scol lichiditatea, market makerii, să schimbă multe la nivel de structură de piață. Asta ar însemna că reacția prețului o să fie mai diferită la mai multe aseturi, gen Bitcoin, ETH, Solana și toate celelalte. O să vedeți că se vor tranzacționa la un moment dat poate mai diferit, dar vom discuta imediat. Bun. Dacă investești în acțiuni Coca-Cola și bei o cola pe o zi, o să fii pe minus forever. Păi uite, Buffett, vezi, bea și Coca-Cola și investit acțiunii Coca-Cola și e pe plus în momentul de față. Da, el a investit de la început, știi? Multă lume zice, vinde Buffett. Păi da, mă, dacă Buffett a așteptat 10 ani pe o acțiune și a stat pe ea acolo 10 ani de zile și a făcut profitabilitate, gen Apple, n-ai vinde și tu, îți dai seama, nu? Dacă ETH se duce la 15.000 când toată lumea a renunțat la 2.000 și tu ai cumpărat-o la 2.000 și ai stat pe ea acolo 5 ani de zile și pe urmă vezi la 15.000, 20.000, păi nu vrei să vinzi și tu ETH și acolo? Bă, da, ai vrea să vinzi și tu și cu capitalul ăla cumva să-l redistribui. Exact asta s-a întâmplat și pe Bitcoin. Mulți au luat la 1.000, la 500, la 2.000, la 3.000, la 5.000, la 10.000, au vândut și ei la 100.000, la 120.000, la 115.000, nu? Au făcut profitabilitate destul de bună de aici. Bun. Îmi pare rău că am vândut ETH la 3K. Păi momentan e sub 3K. De ce să-ți pară rău dacă ai vândut la 3K? Momentan este la 2000 și un pic. Poți să reiei poziția dacă ți-a părut rău. Adică ce e așa de complicat? Bun. Lăsați comentarii să curgă chat-ul și desigur like-ul dacă vreți să duceți acest live super sus. Aici, bam, odată apăsați butonul ăsta și buf, bubuie. Daniel Niță când intră pe live-uri de tot. Nu contează de situație, nu contează de moment, nu contează. Băi, nu contează, tot. Dăm tot și avem multe de discutat în seara asta despre multe subiecte, extrem de multe subiecte, dar poate ceva, nu știu, care v-a atras vouă atenția despre care vreți să vorbim. Mă putem face deja 21 de minute, în prima oră stăm și discutăm despre subiectele pe care le vreți și voi. Aici că nu e doar live-ul meu. Bun. Crește piața destul de violent, dar volumul este relativ micuț. Asta e o problemă, da. Nu prea este semn bun. E posibil să fie tot din zona de futures treaba, cu toate că m-am uitat și volumul pe Coinbase este destul de bun. Deci nu cred că e doar la nivel de futures acest spam pe care îl vedem în momentul de față. Dar e normal, nu. Sunt multe shorturi de lichidat în momentul de față până spre 80.000. Dacă te uiți la order book, până în 80.000 ai putea să lichidezi vreo 2, 3, 5 miliarde de dolari dacă te duci spre zona aia. Pe Bitcoin, ETH și mai ales pe zona de altcoin pe care unii în continuare le shortează. Bun. Au scăzut persoane de pe live, semn de cumpărat. Da, 780 de persoane pe live, dacă atingem 1000 pe live ăsta ar fi petrecere. E destul de clar, v-am zis la început, este moment de cumpărat. Destul de bun din punctul meu de vedere pe chestiile solide pe care vrei să le ții pe termen lung. Acum, fiecare să-și facă research-ul să vadă dacă vrea să le cumpere sau nu. Mi-am făcut planul să vând spre 10k și de mergem mai jos, cumpărăm tot. Dacă ai o idee și o investiție, stai seama că dacă mergem mai jos pentru tine este o oportunitate, ok, de cumpărare. La 70.200 Bitcoin va respinge până la 67.350 și după Doamne ajută aici. Uite, Ionuț Postolac a dat subscribe. Ionuț, bine ai venit în categoria subscriberilor pe acest canal de YouTube. Am intrat long pe ADA Cardano 10X cu stop loss la 0.52, măcar unul profit dacă se poate, zice aici cineva. Aveți grijă la leverage, ați văzut, dacă ați rămas în picioare până acum și contul vostru nu arată 0, înseamnă că ați supraviețuit încă unei zone de extincții din zona de criptomonede. Da, încă una. Au fost nenumărate zone de extincție în zona de criptomonede, ai avut 2018 extincție destul de mare, ai avut una și mai mare în 2022 și acum una istorică la nivel de lichidări și la nivel
nivel de extincție. Dacă supraviețuiești acum, desigur o să ai roadele într-un an, 2, 3, rămâne de văzut. Dar în general, mai ales în cripto, unde aici nu te salvează nimeni, deoarece ați văzut în zonele de piețe financiare clasice, te mai salvează tata sa, mai bagă niște lichidări. Bă, în cripto nu te salvează nimeni aici, ok? Ai văzut, bam, au venit lichidările alea minus 90% într-o singură secundă, bam, s-au ras vreo 28-30 de miliarde de dolari în zona de criptomonede și retail-ul din nou a fost prins în zona aia. Dacă încă mai ai capital și încă ești în picioare, e o reușită, că ești pe minus 10%, 50%, că ești pe plus, că ești pe minus 70%, băi, măcar ești în picioare. Față de alții, ești în picioare în momentul de față, de asta și hate-ul e mare. Din mai multe perspective. Unii și-au pierdut mare capital pe futures acolo deoarece tranzacționează 10x, 20x, unii 100x, unii și tot așa și nu înțeleg cum merge leverage-ul. Și ceilalți mult prea mult pe zona de altcoin-uri, adică mult prea mult în zona respectivă. Că dacă aveai, să zicem, procentaje mai mici în altcoin-uri, cum am avut eu, poate nu era impactul atât de mare în ceea ce privesc aceste altcoin-uri, dar nu e o problemă, poate unele își revin, poate faci investiții noi în altcoin-uri și apoi o să-ți performeze foarte bine toată perioada asta de, să zicem, corecție pe care ai avut-o 4 ani de zile pe zona de altcoin-uri, 2-3 altcoin-uri ar putea să scoată pierderea aia, dar nu e pentru oricine, trebuie să ai riscul ridicat ca să poți să faci, să zicem, investiții mai riscante în zona de altcoin-uri, ok? Am mai discutat. Eu am făcut o mare greșeală, am băgat 100.000 aici în op, greșeală de începător. George, se fac greșeli de genul ăsta, dar 100.000, știi, 100.000, dacă Optimism ar fi făcut acum 10x, erai milionar. Și te uitai la noi, ziceai, uite, ești pe fraierea, hei, fraierea, uite la Optimism, am făcut 1 milion, am făcut 1,5 milioane, 2 milioane. Știi care e problema dacă ai fi făcut banii aia? Probabil nu i-ai fi păstrat nici pe aia, pentru că i-ai făcut prea repede. Când faci bani prea repede, să zicem că ai făcut 1 milion, am N cazuri pe care le știu personal, în care au făcut milioane din zona de altcoin-uri și apoi au pierdut milioanele respective înapoi și v-am mai povestit și au și băgat mult mai mult peste după ce au pierdut milioanele respective. Ok? Să zicem că au băgat, nu știu, 10.000, o persoană din 10.000, 20.000 a făcut 1,7 milioane. Pe urmă a pierdut 1,7 milioane și a mai și băgat încă vreo 100.000 după în altcoin-uri, ok? Bun, deci asta e. Dacă faci bani, puteai să faci, adică puteai să ducă Optimism la cer și ziceai, băi, uite și pe fraierea, țin Bitcoin, Ethereum, Bitcoin a făcut și el 2x, ok, Ethereum, ia uite, nici măcar a făcut de 1500, a făcut 3x, ok? Ia uite ce mi-a făcut mie Optimism, 10x, 20x, 100x mi-a făcut Optimism, ia uite. Și așa te uitai cel mai probabil. Dar crede-mă că s-a mai întâmplat asta în trecut, gen 2021, 2017 și pe urmă banii nu s-au păstrat. Așa merg piețele financiare de obicei, dacă nu ești echilibrat și faci bani rapid, o să-i dai înapoi în piață, pentru că nu știi ce să faci cu ei mai departe, te lovești o sumă de bani mari, nu știi în general ce să faci, plus că te prinde, zici, mamă, e ca la jocuri de noroc, băi, te prinde, am făcut 1 milion, acum poți și mai mult, sau scoți o parte, ori mai bagi înapoi, dacă n-ai un echilibru și o investiție pe termen nu făcută cu plan, n-ai nicio șansă nici măcar să păstrezi banii aia, chiar dacă vine mâine un altcoin season și fac toate 100x, crede-mă că statistica îți spune că ține cont 80% dintre cei care vor să facă bani în altcoin season îi vor pierde înapoi. Ce zici de statistica asta? E bună sau? Chiar dacă vine un altcoin season, de asta piețele financiare sunt profitabile în general. Pentru că chiar dacă faci bani, ți ia înapoi la un moment dat dacă nu știi să-i structurezi. Bun, și asta este realitatea. Ok? Bun. Și eu din 14.000 mai am 4, măcar mai ai. Unii din 14.000 au 0. Cum se simt cei care au 0? Tu măcar mai ești în picioare jucător. Nu contează că ești în altcuri. Băi, ești jucător. Unii din 14.000 au făcut 0 și nu mai au niciun fel de, în momentul de față, niciun fel de capital, ok? De investit și nimic pe futures. Bun. Salut Smoke, comunitate, oamenii care sunt aici, much love, Snoop, mai lăsați comentarii, ce subiecte v-au atras atenția săptămâna asta? Vreți să discutăm despre Liga Păcii? Ați văzut că Nicușor Dan s-a dus la Liga Păcii, iar i-a spus numele greșit Donald Trump. Hai să ne uităm un pic la asta, că o găsesc eu aici. Și toată lumea a sărit că, domnule, i-a zis-o așa că nu este recunoscut președintele României. Păi, ea nu interesează, mă, din Statele Unite. Păi, interesează banii, mă, asta interesează. Nu interesează pe Trump cine poate să fie președinte și cine poate să fie, că a zis prim-ministru. Dacă ne uităm imediat la faza respectivă și o analizăm aici. Dar am o teorie pe care n-am mai auzit-o.
în social, e posibilă, dar n-am mai auzit-o și vă zic și vouă. Și o teorie destul de interesantă în legătură cu această Liga a Păcii. Deoarece Trump nu face Liga asta a Păcii doar că, domnule, să zică el că ia, uite, am făcut și noi o ligă pentru Statele Unite. Nu altul este planul și vi-l zic imediat. Are niște planuri Trump ăsta interesante de multe ori. De multe ori. Stai să vedem dacă găsesc aici, să văd că sunt foarte multe... uite, gata, l-am găsit, uite, deci... Dacă ne uităm aici pe cripto aici pe cripto aici, dăm așa, rapid, imediat. Romania, wonderful people. The Romanian people are fantastic people, like you're fantastic. Prime Minister Don of Romania, wonderful people. The Romanian people are... Prime Minister Dan of Romania, i-a zis prim-ministru. Păi îți dai seama că nici nu știe ce avem. Prim-ministru, pe cine trimitem noi, cine e mai important om în stat, prim-ministru, președintele României, și vezi că are o foaie acolo, i-au scris unii pe foaie. Prim-ministru Dan of Romania. A avut și un discurs prim-ministru Dan al României, adică președintele, un discurs destul de bun, printre primele discursuri bune pe care le-am văzut eu de la Nicușor Dan. Despre ce face Trump, cu toate că a râs și în discursul ăla, mai ales când a zis că dumneavoastră, domnule Trump, ați rezolvat multe războaie pe planeta asta și a râs, să-ți dai seama că n-a rezolvat chiar atât de multe războaie, cât zice Trump, 8 războaie sau cât naiba zice el că a rezolvat, dar din nou, asta este Board of Peace, eu îi zic Liga Păcii, da, uite, e Board of Peace aici, după cum se poate vedea în spate, și aici erau toți liderii, inclusiv toți liderii, nu știu, mai importanți care au vrut să meargă, că mulți nu au vrut să meargă, că era și ideea că era Trump cu doi lideri importanți, dintre care unul era Nicușor Dan, în rest majoritatea n-au mers. Și și-a luat mare hate în presa din România, de la presa, cum să o zicem noi, nu știu, presa, așa se vehiculează acest termen, tefelistă, așa zic ăștia, așa îi zic celor care, să zicem, sunt pe zona asta cu reziscul, îi fac tefeliști. Acum eu nu știu, nu susțin neapărat această idee, dar presa respectivă l-a făcut praf pe Nicușor Dan, că domne, ce ai căutat acolo, că ai stat lângă un violator, că ai stat lângă unul care apare în Epstein Files, unul care a nenorocit, adres, a făcut, ce cauți tu acolo? Păi e președintele României, mă, el trebuie să ducă peste tot, ca să înțelegeți, ok? Deci el trebuie să ducă peste tot, el a fost absent până acum, Nicușor Dan a fost absent până acum, el trebuie să ducă, trebuia să fie și la München, unde n-a fost și pe bună dreptate zicea să iau de-l, bă, ai fost la München, te-ai dus la Liga lui Trump a Păcii, care numai Liga Păcii nu vrea să facă Trump, îți dai seama, mai atac o țară mâine, Liga Păcii dintre pace. Da, bun, dar trebuie să ducă, România trebuie să fie vizibilă, România are o poziție strategică foarte mare în momentul de față. Aici la Marea Neagră, aici lângă Ucraina, aici lângă toate astea, în zona asta de est, are o poziție foarte bună și ar trebui să stea foarte aproape și de Statele Unite într-un fel și să nu-și mai trimită consilierii aia din USR sau toate așa. Trebuie să ducă el. Dar l-au făcut praf ăștia și pe urmă revenim la ideea mea. Țineți minte, când a câștigat alegerile, vă ziceam, îi dau un an de zile. Cei care l-au votat o bună parte se vor răzvrăti împotriva lui și inclusiv presa se va răzvrăti împotriva lui și vor fi hateri. De la iubire la hate, ceea ce pare că se dovedește. Așa a fost mereu aici pe plaiurile miolitice la România. Mereu de la iubire la hate și aici mă refer la președinți. Mereu, uite, ia unul, bă, zi-mi unul care n-a avut hate. Zi-mi unul singur, unul. Băsescu a venit, bă, și a luat hate, l-au suspendat. Țineți minte că s-a votat suspendarea lui. L-au suspendat și pe urmă s-a votat. Putea să treacă, dar nu s-a împlinit acel vorum, dacă mai țineți minte, și a rămas în final președinte. Da, o mare parte din populație îl ura înainte să plece. La Nicușor Dan mult mai rapid, după ce s-a mișcat foarte greu, dacă mă întreb pe mine. Acum apare că vine la niște zone mai interesante. Dar la luar din SUA nu le pasă, mă. Băi, nu le pasă de România la modul în care credeți voi, că domnule s-au anulat alegeri și sunt siderați ăștia de... Ce siderați, mă? Lor le plac banii. Lui Trump îi place banii. Îi plac banii. Dacă îi dai bani lui Trump, nu contează cine e președinte. Poți să pună o maimuță. Cine mă pune? Pune-mă o maimuță președinte dacă e nevoie. Și clar că s-a promis ceva acolo, nu? Din partea României către Statele Unite. Apropo de România, și apoi vă zic și asta cu Liga Păcii. Apropo de România, ați văzut aici, mergem pe danielniță.ro imediat. Ați văzut că România
face o centrală atomică, imediat ne uităm aici sau ceva de genul ăsta. E o știre care nu știu, zic, băi, de unde a venit, știi? Adică, uite, mergeți aici pe danielniță.ro, vă pun secțiunea asta de știri, vă pun și pe live aici ca să o vedeți frumos, bam. Secțiunea de știri în care puteți intra și aici puteți găsi toate știrile la secundă, minut, la tot ce vrei tu, aici, dar vreau să o văd pe aia, unde e, mă? Unde este România? Unde, uite, în Mexic, discutăm despre Mexic, ce s-a mai întâmplat pe acolo. Vreau să o văd pe aia cu România, dacă e pe aici, pe undeva, imediat, poate am sărit-o din greșeală. Cred că am sărit-o din greșeală, era mai aproape. Pe aici, ia să ne uităm. Da, e o știre importantă pe care ar trebui să o citim, uite-o, gata, România pariază pe energia nucleară. Deci România pariază pe energia nucleară, accelerează investițiile strategice în energie cu un plan de aproximativ 20 de miliarde pentru dezvoltarea sectorului nuclear. Ce include planul finalizarea reactoarelor 3 și 4 de la Cernavodă până în 2030, dezvoltarea unui reactor modular mic SMR din 2C și extinderea capacității de producție pentru a reduce dependența energetică. Deci contează energie stabilă și predictibilă pe termen lung, reducerea dependenței de importuri și volatilitatea pieței, poziționarea României ca hub energetic în Europa de Est. Deci probabil ceva s-a întâmplat acolo și cu Uniunea Europeană, dar și cu Trump, de România devine atât de important din punctul ăsta de vedere. S-a mai întâmplat ceva interesant. Rușii au strigat în gura mare că ucrainenii sunt aproape să ia bomba atomică sau arme nucleare. Nu neapărat bomba atomică, arme nucleare, că au ei informații că se mută arme nucleare în Ucraina. Ceea ce ar fi cam un final destul de tragic dacă s-ar întâmpla. Clar că ăștia ar vrea, nu, ca Ucraina să aibă și ceva nucleare ca să poate să negocieze mai bine, dar nu știu dacă se va întâmpla. Dacă se va întâmpla, rușii vor reacționa foarte urât la știrea asta. Dar revenind, România foarte important din punct de vedere strategic aici, va fi în viitor foarte puternic și este teoria mea că România va fi o țară foarte puternică. Problema noastră e că nu avem încă lideri aia care ne trebuie, importanți, care poate să țină ștacheta și la nivel de prestanță, dar nu avem niciun fel de prestanță în afara țării. Asta este realitatea. Ok, bun. Revenind la Liga Păcii, Board of Peace al lui Donald Trump. De ce cred eu că face această ligă? Pentru că vrea să rămână relevant și după ce pleacă în 2028. Țineți minte că l-au întrebat ăștia, domnule, mai candidați în 2028 după ce plecați? Și el zice că nu știu, că nu vedem, că nu știu ce, nu mai poate să candideze, v-am zis. Are 2 mandate, Constituția Statelor Unite destul de clară, nu o să facă mutarea respectivă și nu o să mai candideze, dar ce cred că o să facă, o să pună pe cineva apropiat de el, fie J.D. Vance, fie Rubio, cu toate că Rubio nu e atât de apropiat de el pe cât ai crede, chiar și s-a luat de el, băi ce discurs ai avut la München, nu-l mai face că e prea bun, știi? Deci probabil Vance o să fie sau cineva din zona asta republicană și dacă câștigă la un moment dat Vance, el să rămână relevant cu această Liga Păcii și să conducă el de fapt Statele Unite din umbră. Asta este planul lui Donald Trump cu această Liga Păcii, în care a băgat deja 10 miliarde. Acum România n-a dat niciun ban în momentul de față, deoarece este privitor sau nu știu cum numea Nicușor Dan ce aport are România în momentul de față. Nu e ceva activ, e privitor la toată liga asta pe care o face Trump. În momentul ăsta câteva țări care i-au dat ceva bani, nu știu, Arabia Saudită din câte țin minte, dar și Trump din banii cetățenilor americani, pe care desigur i-a taxat și i-a mințit. A zis, domnule, băgăm tarife pentru bunăstarea cetățeanului american. Bullshit. Am mai vorbit de tarife care sunt o taxă ascunsă asupra companiilor americane care importă produse, ok, dar nu numai asta, acele companii desigur vor pune acele tarife în preț, ok, deci în final singurul care pierde după aceste tarife este consumatorul, atâta tot, ok, atâta tot din tarifele astea, nimic altceva. Și am mințit că, domnule, că facem, că dregem ca să facă o taxare ascunsă. De ce? Guvernul în momentul de față și american
are un deficit foarte mare și pentru a reduce deficitul ăla, ce trebuie să faci? Ce face Bolojan? Taxe, nu? Dacă pui taxe, nu mai câștigi tu alegerile midterms din, nu știu, ca asta acum în toamnă în Statele Unite. Nu le mai câștigi pe alea, acum omul zice, bă, mi-ai pus taxe și așa îl minți și zici tarife pentru bunăstarea Americii, pentru bunăstarea cetățeanului american și a zic, da, domnule președinte, așa este, aveți dreptate. Și de fapt îi taxează ascuns, înțelegi? Pentru că ea nu înțeleg mecanismele din spate. Bun. Concluzia e că el vrea să rămână mai departe la putere din umbră, iar această ligă a păcii pe care vrea să o facă, probabil asta vrea să fie, nu știu, un fel de ONU, un fel de mecanism de genul ăsta în care el să rămână la putere și după ce pleacă. Și să fie un președinte ascuns din spate, asta ar vrea Donald Trump și tot aparatul ăsta care stă în spatele lui în momentul de față. Sau, dacă câștigă ăștia democrații, rămâne de văzut că sunt destul de slabi în momentul de față, cred că oamenii ar vota doar împotriva lui Trump, care, apropo, mare parte din populația SUA s-a răzvrătit împotriva lui în momentul de față, deoarece acel approval rate e mic, cred că are vreo 30% sau 40%, de 60-70 împotriva lui în momentul de față, ok? Deci nu arată bine în momentul ăsta, chiar dacă el zice câștigăm, facem, dregem, aducem bani, pare că americanul începe să trezească ușor și asta se vede, ok? Nu-i mai place volatilitatea asta pe care o aduce în piețele financiare, pe criptomonede le-a ras, le-a rupt în două. Și ați văzut ce s-a întâmplat mai departe la nivel de manipulare de prețuri și toate cele, inclusiv el a făcut, să zicem, probabil o manipulare acolo, nu știm exact dacă s-a întâmplat sau nu, dar cumva cetățeanul se trezește în momentul de față american și zice, ok, ce mi-a dat de fapt Trump? Ok, ce mi-a dat? Că acum că el vrea să-mi dea din tarifele astea să reducem, să scoatem taxarea la un moment dat în timp, aia nu știu pe care o face Statele Unite, să excludem taxarea și să dăm banii din aceste tarife pe care nu poate să le țină, pentru că tarifele sunt ilegale. De ce sunt ilegale? Pentru că el a luat un cod din Constituția Statelor Unite și pe codul ăla care zicea numai în caz de urgență să pui tarifele alea, pe ăla l-a folosit momentan. Iar ăla se folosește doar în caz de urgență și momentan nu e nicio urgență. Acum a venit cu 15% tarife, 150 de zile, nici alea nu sunt legale și o să vedeți un pic mai târziu, deoarece același lucru se întâmplă și acolo. Acum, de ce le-a pus pe astea 150% tarife? Cel mai probabil să tragă omul de timp până găsești o soluție, că momentan e pierdut în spațiu, momentan, ok? Nu mai zicem că din administrația lui mulți au pariat că aceste tarife nu se vor ține și au făcut mulți bani. Lutnick, de exemplu, care e la comerț în momentul de față în Statele Unite, care din administrația lui se presupune că a avut relații cu anumite companii foarte apropiate de acest subiect, care alea au pariat foarte puternic că tarifele astea nu vor rămâne în picioare, ok? Deci e un dute vino în care nu mai înțelegi nimic din politica americană. Trump zice că face treabă cu tarifele astea, de fapt nu face, a avut oportunitatea să se detașeze de ele acum, să fie un erou, bă, am încercat, am făcut, nu se pot ține, trecem mai departe peste ele, ducem inflația în jos pe care Trump că vrea să o ducă în jos, da, sabotează economia pe de altă parte, e un fel de Gigi, deci e un fel de Gigi, vrem să jucăm bine, dar fac 5 schimbări la pauză, bine atunci, dacă vrei să faci 5 schimbări la pauză, faci 5 schimbări la pauză să vezi ce bine joacă echipa, la fel și ăsta. Dom'le, vrem inflația scăzută. Păi da, dar vrei să adaugi tarife. Vrem dobânzile scăzute. Da, dar faci incertitudine. Știi, vrem dolarul slab. Da, dar dacă faci incertitudine, dolarul crește. Înțelegi? E ceva la el acolo destul de putred. La nivel de politică și la nivel de viziune și la nivel cum gândește. Acum sperăm în final să aibă o strategie. Pentru că dacă n-are, o să fie foarte nasol în final până pleacă. Poate să fie bine pe durata verii sau anul ăsta, pentru că mai ai, să zicem, niște lucruri pe care trebuie să le pompezi înainte de midterms, mai vii cu niște capital, duci dobânzile în jos și tot așa. Bun. Acum, ziceam, el vrea să rămână, ca o concluzie pe treaba cu Liga Păcii, el vrea să rămână la putere și după ce pleacă și își face această Liga Păcii în care în momentul de față bagă foarte mulți bani și ia foarte mulți lideri din afara Americii lângă el, ca să poată să aibă o presiune pe politica americană. Fix asta e și fix asta o să facă și o să vedeți că asta o să se întâmple, da? După ce nu o să mai fie președinte. Bun, acum ce naiba se întâmplă și de ce se întâmplă toate astea și de ce aurul crește?
Păi aurul crește în momentul de față pentru că Statele Unite are o datorie foarte mare și pentru a echilibra situația trebuie fie să duci dobânzile în jos, care Trump zice de fiecare dată, el știe, băi, dacă nu ducem dobânzile în jos, datoria aia și interestul, dobânda pe care trebuie să o plătim în fiecare an la datoria aia e foarte mare și nu ne permitem și trebuie să mărim taxele pe care oricum în tarifele astea le-am zgândărit. Adică în ideea mea asta e. El știe că SUA are probleme, încearcă cu tarifele o diversiune, că nimic mai mult de atât nu e, pentru a face o taxare ascunsă, pentru că știe că e o discrepanță mare la nivel de buget în momentul de față și la nivel de datorie, așa, pune presiune ca acele dobânzi să scadă, dar uite că ele nu scad, pentru că pui tarifele alea și ești prins în jocul ăsta cu tarifele și nu poți să ieși din el, chiar dacă ți se dau șanse în momentul de față. Și ca să poți să faci ceva ca SUA să nu ia razna și să piardă puterea, să aibă un colaps economic, duci prețul aurului în sus. De ce? Pentru că Statele Unite are foarte mult aur. Are mult aur și zice, ok, uite cât avem 100 de tone, 1000 de tone de aur, miliarde de tone de aur, habar n-am. Când era prețul la 2000, valora o parte, când e prețul la 5000, valorează mult mai mult, dublu, triplu. Și atunci poți să zici, ok, avem bani pentru datoria respectivă, uite-i, în aur, i-am făcut repricing. Acum, dolarul e în scădere, perfect, înseamnă că datoria aia e mai bună, nu? Dacă dolarul este mai slab. Asta e, de fapt, cred că teoria și ăsta e jocul din spatele lui Donald Trump, înțelege că dacă nu face mutările astea, Statele Unite o să facă implozie economică, ok? Și face tot jocul ăsta al tarifelor pentru a lua bani de la cetățeni și de la companii în primă fază, dar ulterior de la cetățeni, că ei sunt singurii care pierd. De ce? Pentru că banii ăștia se întorc ulterior la companii și companiile știu asta, ați văzut, se anulează tarifele, se dau bani înapoi companiilor, dar companiile alea nu o să dea bani înapoi la cetățeni, nu, îți dai seama, prețurile o să rămână la același nivel, corect, ok, bun. Deci ăsta e jocul lui Trump, analizat cel puțin din punctul meu de vedere. Altceva nu văd, pentru că tarifele astea n-au adus mare lucru, nici măcar la deficitul ăla de care vorbea el de comerț, nici ăla e în creștere dacă îți vine să crezi. Deci nici pe ăla nu l-a rezolvat momentan, ok? Și a creat și incertitudine masivă. Singurul lucru care merge bine sunt piețele financiare din SUA în momentul de față, cu S&P-ul care stă destul de bine, dar vedem pentru cât timp o să mai poată să ducă asta fără o politică mai reală. Acum vom vedea dacă se depărtează tarifele astea și face lucrurile mai corect, dar nu pare. Dar să zicem, asta e teoria în legătură cu Trump și ce vrea să facă. Totul ține de acea datorie de 39 de trilioane, 40 de trilioane, totul ține cum face rost de bani, pare cumva mascat în momentul de față, nu poate să pună taxe cum se pun în România, pentru că americanii s-ar răzvrăti în secunda 2 ori. Cum o fac? Că mulți încep să înțeleagă ce sunt aceste tarife pe care eu vi le-am explicat de acum un an și ceva de zile, ok? Dar cumva nu-i mai iese momentan atât de tare jocul. Clar că asta se transformă într-o economie și o casă albă care face manipulări. Unii o numesc pe internet crony economy, adică cronies, cum avea Wolf of Wall Street și punea să-i sună pe aia, știi? Zicea, bă, sună-l pe ăla și avea niște cronies lângă el, da? Adică unii care căpușează economia pentru buzunarele lor personale. Acum, toți fac asta? Absolut și toți au făcut în Statele Unite, unii mai puțin, unii mai mult. De exemplu, la democrați, Nancy Pelosi, pe care Trump a luat-o la zori, că dacă era Nancy Pelosi aici, apropo de Trump, acum, domnule, el vrea să joace rolul omului bun și vrea să treacă acea lege până Senat, care probabil nici nu o să treacă, vom vedea, în care să baneze tranzacționarea de acțiuni de cei care sunt în Congres, ok? Și a zis că dacă era Nancy Pelosi aici, n-ar fi votat niciodată așa ceva. V-am zis și ăștia între sunt înțeleși, deoarece vor să rămână în continuare la ciolan, se schimbă unul pe altul, da, în final lichiditatea este aceea. Și cine plătește? Exact. Nu plătesc nici companiile americane, pentru că ele, ați văzut, profitabilitate destul de mare. Nu plătește nici administrația Trump, că nu poate să plătească. Singurii care plătesc sunt cetățenii, ok? Cetățenii. Dar e important cum joci jocul ăsta și cum o dai. Momentan Trump a încercat să joace anumite chestii pentru a nu zice că pune taxe
ca cetățeanul să sumte un pic mai bine. Știi cum e în România? În România vine Bolojan și te ars, știi? Și zici, băi, m-a ars Bolojan că mi-a pus taxe, nu știu ce. Păi da, că România nu poate să facă manevrele pe care le face Trump în momentul de față ca să scoate bani din piatră seacă. N-are World Reserve Currency dolarul și România nu trebuie să pună taxe, că altceva n-are ce să facă. Și europenii cam la fel, același lucru. Bun. Mai departe, care este scopul lui Trump? Ce urmărește? Ce vrea să obțină? A rămânat la putere și a creat mai multă panică globală decât pace. Ți-am zis mai devreme, vrea să evite colapsul Statelor Unite. Asta, cu orice preț. Și nu e el, am mai discutat, este tot complexul din jurul lui care înțelege foarte bine în momentul de față ce presiune e în zona aia de implozie economică a Statelor Unite în momentul de față și că totul stă pe un pulbere. Totul stă la milimetru în momentul de față și de-aia Trump e un pic strâmtorat de aceste tarife pe care ulterior le va duce în jos. Acum, e și carry trade-ul cu Japonia, e și comerțul cu Japonia și cu China, despre care noi am mai discutat. Economiile astea sunt interconectate. De asta Trump, am zis, nu poate să ia prea tare de China, nici de Japonia, nici invers, pentru că ar face implozie împreună, sunt prea interconectate. Până acum în Japonia ai avut dobânzi foarte scăzute și inflație foarte scăzută. Acum revine inflația în Japonia, după cum ați observat și dobânzile urcă și atunci carry trade-ul intră din nou în vigoare. Ce e acel carry trade am mai discutat. Unii până acum au împrumutat când sunt dobânzile mici într-o țară, te duci și împrumuți, nu în țara aia, dacă sunt dobânzile zero. Au văzut o lungă perioadă timp zero. Deci împrumutai aproape bani gratis, ca și cum printai bani, fără aproape niciun risc. Te duceai împrumutai și aici nu mă refer la cei care au capital mare, nu la cineva care are capital mic, că nu poți face asta. Fonduri peste fonduri, trilioane peste trilioane, te duceau, împrumutau în Japonia, pe urmă treceau în dolarul american și pe urmă cumpărau equities sau cumpărau bonds. Adică obligațiuni guvernamentale americane. Și le mergea foarte bine această traiectorie, deoarece dobânzile erau foarte mici, bursa creștea, făceau bani și tot așa și replăteau la un moment dat și făceau profitabilitate foarte mare. Bine, nu prea mai merge asta acum, deoarece pare că ai o inversare după vreo 30 de ani. Ai inversarea între Japonia și Statele Unite. Și ce cred că se va întâmpla în următorii 5 ani de zile este ca Statele Unite o să aibă ce a avut Japonia, adică o să aibă dobânzi zero, asta cred că o să se întâmple, inflație mică, poate deflație, după cum am mai discutat și după cum merge în momentul de față treaba, și dolarul o să piardă foarte multă putere. Foarte multă putere în următorii 5 ani. Nu vreau să zic 10, ai 5, că 10 sunt prea mulți, ok? Dar asta, și o să fie o inversiune între Japonia și Statele Unite. Și o să trebuiască să printeze și mai mulți bani ca să poată să ține lucrurile pe linia de plutire, deoarece deflația este moartea economiei. Marea criză care o să vină la un moment dat, eu o numesc ultima criză, n-am mai avut timp să vă fac acel video, ultima mare criză globală economică. De ce zic ultima? Deoarece ce vine din inteligența artificială este deflație și aia probabil va fi ultima de genul pe care am mai văzut-o până acum. Deoarece, ai toate ciclurile astea care tot se repetă cu recesiune, creștere economică, recesiune, creștere economică. Da, dar n-ai avut până acum ceva ce se numește inteligența artificială în toată zona asta de corecții și de recesiuni. De asta zic că e ultima de genul venită din deflație, venită pe baza acestei inteligențe artificiale și AI-ul pe care deja o vedem și e reală. Nu e ceva nereal inteligența artificială. Inteligența artificială a venit, a pompat piața și acum o distruge. Chiar dacă inteligența artificială reușește, și era și un articol pe care vi l-am dat pe Twitter, dacă mă urmăriți pe Twitter, interesant fix despre asta, o să-l discutăm un pic mai târziu. Okay? Dar inteligența artificială a dat acestor companii, bam, boom-ul, deoarece vine inteligența artificială, toată lumea bagă bani inteligența și acum distruge pentru că vei avea câștigători și câștigătorii ăia vor lua toată capitalizarea la un moment dat. Că e Anthropic, că e Gemini, că e ChatGPT, adică OpenAI, că e Grok, rămâne de văzut. Sau că sunt astea 4 mari, vor lua foarte mult din capitalizările celorlalte companii, Oracle, IBM și toate cele, pentru că automatizez multe procese, okay? Aici. Dar asta te va duce ulterior în deflație și eu zic că este ultima recesiune, deoarece după vei avea un reset economic, după această ultimă recesiune, vom vedea când vine, e foarte greu de definit, poate să fie în 5 ani, în
10 sau în 15. Rămâne de văzut cât de repede se desfășoară inteligența artificială și cât de repede mănâncă din toată treaba asta. O să ai șomajul mare și am mai discutat despre asta, că țineți minte în trecut. Înainte, Citrini, nu? Cred că e. Înainte ca ei să vă zică acest articol, eu v-am zis din evurile precedente, dacă mai țineți minte, ce ar putea urma, adică un șomaj destul de mare venit din această inteligență artificială, da? Cu deflație, și acum cam toată lumea vine la aceeași idee. Și atunci îți dai seama că o să ai dezechilibre mari economice și o să trebuiască să printezi foarte mulți bani și o să trebuiască să dai UBI. Adică ce am văzut în 2020 că s-au dat acele cecuri oamenilor e doar un preview pentru ce probabil va urma în următorii ani după ce vom vedea acea criză financiară care va face un reset major. Deoarece nimic nu o să mai fie la fel după criza respectivă. Ok? Și atunci o să ai probabil un UBI. Cum vom vedea? Probabil în forma de digital currency. Cam asta o să fie. Ne vom vedea în ce formă. Vom vedea unde se duce Statele Unite cu aceste digital currency și aici mă refer la monedele stabile, USDC, USDT și toate cele. Dar în perioada de tranziție a AI-ului, în care mănâncă toate locurile astea de muncă, că e o perioadă de tranziție, ulterior va crea și mai multe, dar în primă fază va fi o perioadă de tranziție foarte dificilă, atunci trebuie să stimulezi economia și trebuie să ții cetățenii pe linia de plutire cu un UBI, adică Universal Basic Income. Se va ajunge acolo, da, vedeți toate teoriile de conspirație, bine, asta nu e chiar nouă teorie de conspirație, dar multe teorii de conspirație vin la o realitate. Matricea e din ce în ce mai interesantă în fiecare an, ok? Dar asta urmează și acum te gândești, în ce ai putea poziționa o zonă de deflație, pe o zonă în care SUA printează mulți bani numai ca să stea, să zicem, în putere, în modalitatea în care vin agenții de inteligență artificială care o să tranzacționeze între ei, că și asta e o chestie pe care am mai discutat-o. Ce o să aleagă agenții de inteligență artificială să tranzacționeze? Dolari sau USDC, USDT sau eu știu ce monedă digitală? Păi e destul de clar cu monedă digitală o să o tranzacționeze, ok? Ce o să cumpere acești agenți? Cum o să arate economia lor? V-am mai vorbit și în trecut, asta nu-s bazme. Economia roboților, adică agenților, o să fie mult mai mare decât economia umană. Și așa o să poți să și implementezi la un moment dat acel UBI. Clar că la un moment dat o să și creeze locuri de muncă, adică nu e totul, să zicem, grim, cum vezi pe internet, că se duce șomajul la 50% și rămâne acolo. Nu. Probabil ulterior o să creeze și locuri de muncă pentru populația, să zicem, umană, această inteligență artificială. Cum vor arăta locurile alea de muncă e greu de definit. Era greu de definit când aveai căruță și cal. Cum va arăta, să zicem mai departe, o altă industrie după ce vine mașina și a nenorocit căruța și calul. Era greu, dar ai văzut că ulterior cel care era cu calul și mergea cu calul așa și-a găsit un alt job mai departe dacă a învățat să conducă mașina. Așa va fi și aici, dar întotdeauna ai perioade de tranziție care vin cu crize financiare majore, unele dintre ele care au ținut în trecut foarte mult timp. Ok? Bun. Și în ce ai vrea să investești în chestia asta? Dacă vrei să faci un research pe ce ai vrea să investești pe partea de deflație, uită-te la niște articole scrise de Cathie Wood. Țineți minte Cathie Wood și ARK Invest? Eu vă ziceam, vorbeam din 2020 de Cathie Wood și vă ziceam, băi, e prea devreme. E prea devreme ea. E prea devreme motivul ca să investești că vine deflația acum. E early, se cheamă early în investiții, ok? Dar într-o zonă de deflație, de cele mai multe ori, zonele de tehnologii inovative, alea performează cel mai bine în zonele astea de deflație și cele pe care inteligența artificială nu le poate înlocui, ok? Alea vor performa și ele extrem de bine, ok? Dar uită-te la Cathie Wood și vezi care ar putea să fie chestiile alea, să zicem, care ar putea să aibă o reacție. Te gândești, la nivel de store of value, o să mai ai nevoie neapărat de un store of value în toată dinamica asta? Poate da, poate nu, dar având în vedere că poți să mergi într-o deflație, nu știu atât de mult, cu toate că în deflație trebuie să printezi bani, căruțe de bani, da? Și înseamnă că asset-urile oricum vor pompa, nu? Că e destul de clar când printezi, vine deflația, trebuie să-i dai drumul la printer, banii aia se vor duce undeva, ok? În asset-uri de cele mai multe ori. Iar cele care, să zicem, au ceva mai limitat ar putea să stea destul de bine, dar nu știu unde se duce lichiditatea. Cum ai văzut acum, zici, vine lichiditatea în cripto, să duce Bitcoin la 150.000, s-a dus în aur, bam, s-a dus aurul la cer și cumva s-a schimbat dinamica. E de urmărit unde se va duce lichiditatea, de obicei în tehnologie. De asta și betul meu că
cel mai probabil, multe altcoin-uri care vor supraviețui și proiecte de criptomonede care vor supraviețui, aceste extinții majore care se întâmplă, nu, să zicem, la întâmplare în momentul de față în zona de cripto, vor bate Bitcoin pe următorii 5, să nu zic 10 ani, pe următorii 5 ani, probabil, vor bate randamentele Bitcoin. Și mă refer la cele care sunt deja active sau poate unele care vor veni noi în zona de cripto, cu toate că nu prea mai ai nevoie, că ai toată infrastructura necesară acolo. Dacă istoria îți spune ceva, îți spune că la un moment dat în timp tehnologia întotdeauna pe un termen mai lung bate zona de store of value. Da? Și de aici ideea mea că probabil, da, se întâmplă un pic ceva diferit de data asta la nivel de Bitcoin, pentru că vii în ciclu celălalt, în ciclu în care în zona de criptomonede în sfârșit iese zona tehnologică în față de data trecută. Acum chiar vezi ceva poate mai real că se întâmplă cu zona de blockchain, vezi că vin multe companii care vor să construiască un top pe Ethereum, vezi că multe sunt interesate și de Solana, vezi că multe sunt interesate și de Sui să construiască un top, vezi infrastructura că în sfârșit contează pentru zona de cripto. Acum, pot să fiu early cum e în momentul de față asta Cathy Wood? Absolut. Pot să fiu early, poate să se întâmple în 4 ani, poate să se întâmple în 5 ani. Dar eu consider că o probabilitate mare, și faceți voi research, nu vă uitați doar în gura lui Daniel Niță, care poate să greșească și a mai greșit. Dar a avut și multe direcții fenomenale pe care nu le vedea nimeni. Ok? E bine să te poziționezi înainte. E bine să te poziționezi de obicei înainte. Și de asta cred că într-o zi o să ne trezim în următorii ani de zile în care ETH-BTC pe săptămână o să pună plus 50%. Și atunci cel mai probabil o să fie deja prea târziu pentru a vedea direcția, care direcția o să fie spre zona tehnologică. Bitcoin e software, dar e un software, să zicem, mai vechi, e spre zona de store of value, nu face multe, nici măcar el nu dă, fără a-l face wrapped, fără a face anumite chestii. Celelalte mai poți să faci și ceva cu ele, mai poți să construiești un top, mai poți să faci multe alte chestii. Asta nu înseamnă că va supraviețui neapărat și va fi ETH chain-ul ăla care va face. Poate să fie Sui, poate să fie Solana, poate să fie ceva din DeFi, poate să fie ceva nou. Vom vedea și vom analiza, dar cele mai mari șanse ca probabilitate, desigur, le are ETH în momentul ăsta. Poate să fie o perioadă în care Others poate să bată restul pieței, adică Others.de la care o să ne uităm imediat. Și pe asta pariez și vreau să fiu early, deoarece toată lumea pariază pe Bitcoin, dar Bitcoin, spune-mi tu acum pe chat, să o luăm simplu. Care este narativa rămasă pentru Bitcoin? Sunt aici de 10 ani, ok? Zi-mi tu care e narativa. Zic eu una care ar putea să fie. Zic una care ar putea să fie, care încă există și nu mulți se gândesc la ea. Dar zi-mi tu o narativă pentru Bitcoin acum. Când eram în 2022, v-am zis, vine ETF-ul, narativă puternică, vom crește 100.000 plus pentru Bitcoin, se va duce puternic. Când era în 2018, vă ziceam, vor veni companiile, 2019, că nu era nimeni, vor veni companiile, adică le vedeam dinainte direcțiile respective, ok? Zi-mi tu o narativă care a mai rămas. Store of value, aur digital. Ok, deja am avut-o. Zi-mi pentru Bitcoin o nouă narativă. Bitcoin de ce crește? Știți de ce crește? Lichiditate, store of value, adică supply limitat, da? Și narativă. Astea, de asta crește. Astea trei. Dacă n-ai una dintre ele, nu prea mai poți să crească. De ce? A venit aurul, i-a furat narativa. Păi aurul, apare că aurul store of value este de fapt aurul acum, după cum vezi în momentul de față, având în vedere că s-a dus la cer. Când ceva crește, îți dați seama că se schimbă direcția. Dar zi-mi tu la Bitcoin, zi-mi o narativă pe care o vezi în următorii 5 ani. Și hai să vorbim real pe chat. Zi-mi o narativă, ok, pe chat. De la Bitcoin pe care o vezi reală și nu o vede piața în momentul de față și mai e ceva care piața nu înțelege la nivel de Bitcoin, ok? Bun. Zi-mi o narativă. Hai să vedem. Știe cineva un loc de muncă în UE? Păi ce știi să faci? Că locuri de muncă probabil sunt multe. Uite, șofer de tir. Bun. Bun. Și eu sunt cu pixul în mână. Exact. Scrieți-mi narativa Bitcoin în următorii ani. Eu vă zic una. Există. Piața momentan poate nu o vede, dar ar trebui să fie un context pe partea respectivă. Ok? Bitcoin crește pentru a fi paravan pentru stablecoins. Acolo e jocul. Ce vrei să zici paravan pentru stablecoins? Majoritatea stablecoin-urilor sunt făcute pe ETH și Solana. 50% e pe ETH. 50% din piața de stablecoin-uri, peste 50%, ca să nu zic mai mult, are ETH. Piața de real world assets, ETH are 70%, cred. Na. A închis jocul acolo. Zi-mi ceva.
Cloud rulează și în background pe desktop, pe phone sau ce vrei să zici. O să ziceți că sunt nebun, dar anul acesta în octombrie vom fi în full bull altcoin season mode. Vom vedea. Sunt șanse bune având în vedere că nu mai e nimeni pe aici. Știi ce zic? Bun. Este cineva aici care minează cripto. Minatul criptului e ceva de 2020-2018. FCSB câștigă titlul, cea mai bună narrativă. Bun. Zi-mi scarcity. Păi a avut-o deja. Are deja scarcity. Da? Și aurul are ceva scarcity. Ok, are scarcity, dar știm deja asta. Zi-mi ceva. Deci propria bancă. A mai fost. Ok. Altceva. Plată datoriei SUA. Ok, da, cum? Păi, momentan pare că se întâmplă cu aurul. Deci cumva i-a furat-o, cum am zis mai devreme. Aurul s-a dublat, i-a făcut repricing la prețul aurului. Zim. Bitcoin, indice, cripto ca și S&P 500. Păi e o diferență mare între ele. Cum ar putea să fie Bitcoin indice? Adică în ce fel? În ce direcție? Știi că S&P 500 vine de la 500 care 500 de companii. Bitcoin ce are în el? Bun. Bun, mai departe. Băi, nu mă înțelegeți greșit. Bitcoin o să fie, v-am mai zis, 500.000, 1 milion la un moment dat. Dar astea vin și aurul a avut aceeași traiectorie, să știți. Okay? Și aurul a avut aceeași traiectorie. Wow! Partea interesantă. Aurul creștea, poți să faci din el chestii. E ceva scarce, exact, are un supply limitat, se găsește greu. La început toate teoriile astea au dus prețul aurului foarte sus, că oamenii au dat acea valoare a aurului, care de fapt e aici de ceva timp. S-a băgat în industrie ulterior, toată lumea e entuziasmată, dar la un moment dat în timp, toate astea au dispărut, iar aurul a rămas cu nicio narativă nouă. Nu înseamnă că n-ai o narativă. N-ai o narativă nouă și asta este important de menționat, ok? Bitcoin a urcat pe ciclurile astea pentru că mereu a avut o narativă nouă în spate. Acum nu mai are. Iar când ai o narativă nouă, ca cele vechi să se recicleze, ce înseamnă asta? Și ce denotă? Denotă timp, exact. Vorbim și despre ZachXBT imediat. Mă simt ca la ascultare la școală. Nu, vă întreb. Portabilitatea care nu au rost. Ok, da, o știm pe asta. Știm, ok, portabilitatea, da. Asta dă valoare Bitcoinului și de-aia lumea îl valorează. Ok? Că e la 69.000, care nu e un preț mic. În momentul de față, sau 100.000 pentru Bitcoin. Dar zi-mi o narativă care o să-l ducă la 500.000 acum, sau o să-l ducă la 200.000. Zi-mi, în următorii 2 ani, sau 3 ani, sau 4 ani. În următorii 10 sunt absolut convins că îl va duce. Chiar și narativele vechi. Dar acum nu. ETH e mai descentralizat decât BTC acum. Nu știu, rămâne de văzut. E în continuare o... ETH și-a mai discutat. Bitcoin a fost cea mai descentralizată monedă. Acum vine spre centralizare. Ethereum a fost centralizată de la început și vine spre descentralizare. Bun. Cred că următoarea perioadă mulți o să se înghesuie pe BTC și o să piardă multe oportunități. Poți cere bani împrumut prin Rockstock, Panda Bitcoin ca și colateral fără KYC. Ok, deci colateral. Păi deja îl face Michael Saylor. Bun. Cumpără SUA BTC în toți draci. Da, dar de ce? Probabil va cumpăra la un moment dat în timp niște BTC. Dar nu cred că o să o facă imediat. Dorința oamenilor de a face bani. Nu e suficient. Bitcoin, să zici că retail-ul mai vrea dorința să cumpere Bitcoin la 70.000? Nu cred. Ok? Care e o narativă? Care este narativa respectivă pentru Bitcoin care îl va duce? Ok? Vă zic eu una, dar nu înseamnă că se va întâmpla imediat. Ok? Cea mai puternică narativă pe care o văd pentru Bitcoin acum este ce trebuia să fie de la început. Adică o monedă de tranzacționare neutră. Iar într-o lume în care nu mai ești unipolar, ești bipolar, tripolar, whatever, din mai multe țări care sunt la putere, aceste țări, chiar dacă și-ar face currency între ele, adică dacă și-ar face BRICS CARIX, adică și-ar face o monedă așa, la întâmplare, cum vor să-și facă acum, nu înseamnă că va fi acceptată de celelalte, ok? La fel și Statele Unite dacă ar tranzacționa cu China și China ar tranzacționa cu nu știu cine. Cea mai mare, să zicem, narativă pe care Bitcoin ar putea să o aibă în următorii ani aici, ține mult de sfera geopolitică. Dacă lumea se împarte și pare că se împarte, cum zice...
Am uitat. Aduceți-mi aminte cum îl cheamă pe domnul care a vorbit despre ciclurile de 100 de ani și 250 de ani. Hedge fund manager, cum îl cheamă? Am un lapsus. E bine, dacă se întâmplă chestia aia pe care o zice domnul ăla, atunci Bitcoin ar putea să fie o monedă neutră de tranzacționare și acele state ar vrea să tranzacționeze la nivel de settlement. Adică la bani, să se miște banii și atunci valoarea lui ar crește exponențial și narativa lui ar crește exponențial. Că e acea monedă neutră folosită de majoritatea statelor și n-are, să zicem, nici mamă, nici tată, nici sentimente pentru ruși, pentru americani și pentru toate cele. Ray Dalio, mersi. Deci asta ar fi cea mai puternică narativă pe care o văd eu în următorii ani pentru Bitcoin, care ar putea din nou să-l ducă la zonele alea și să-i facă un repricing mult mai sus decât e. Plus celelalte care vor veni din spate. Store of value. Este store of value? Este store of value. Și o să vedeți asta în viitor. Este aur digital? Este în continuare aur digital și e mai bun la nivel de store of value ca aur. Dar Bitcoin ar putea să aibă o problemă. E o mizerie BTC, nu este o mizerie. Problema BTC-ului ar putea să fie dacă Ethereum face asta. Și dacă știm ceva despre instituțiile financiare, bun, nu știm neapărat că vor să ne înrocească Bitcoin de tot. Problema Bitcoin e și Sailor în momentul de față și o să discutăm imediat despre. Dar o problemă majoră pentru Bitcoin ar fi, și gândiți-vă pentru viitor, dacă Ethereum BTC ar face all-time high. Până acum, toată structura pieței de criptomonede a fost ținută în așa fel încât ETH să fie suprimat de preț. Dacă mă credeți bine, dacă nu, nu. O să vedeți după ce se schimbă structura pieței de criptomonede că cel mai probabil a fost așa. Dar ce s-ar întâmpla cu Bitcoin dacă Ethereum BTC ar face all-time high? Ce s-ar sparge toată structura pieței de criptomonede dacă ar face? Vă zic eu. De asta până acum a stat cât de cât stabilă structura respectivă, ETH BTC. Dar s-ar sparge toată structura. De ce? Păi atunci Ethereum ar fi store of value. Atunci Ethereum, care are în spate niște monede stabile, vreo 70% din tranzacționare și toate aceste companii mari care vin on top să construiască DeFi-ul și nou sistem financiar care se va tranzacționa 24/7 în top of ETH, închizi jocul și zici ok, Bitcoin store of value nu mai e, ăla nu mai e și atunci ai nevoie de o narrativă nouă și narrativa ar fi aia de o monedă, să zicem, neutră, dar și pe aia poți să o fure ETH și de-aia Bitcoin Maxi urăsc atât de tare ETH. Pentru că dacă ETH reușește, distruge toată structura Bitcoin. Tot. O distruge din temelii. Ok? Se va întâmpla? Nu știu. Rămâne de văzut. Ați văzut că multe instituții financiare acum vând în ETF-ul de Bitcoin și bagă și în ETF-ul de ETH. De ce? Pentru că și ei văd același lucru ce văd eu. Tehnologia în final câștigă. Tehnologia în final câștigă. Dar nu bagă numai în ETH. O să vedeți. SUI, care a făcut ETF. O să vedeți Solana care a făcut ETF, o să vedeți altele care mai vin cu ETF și o să vedeți la un moment dat cum mai diversifică din poziția de Bitcoin în celelalte, ușor, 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 ușor. Ok? Bun. Dar cel mai mare pericol pentru Bitcoin nu e aurul în momentul de față. Că mă credeți sau nu, o să vedeți că aurul la un moment dat nu o să mai aibă o teorie atât de importantă când lucrurile își vor reveni la normal. Cea mai mare amenințare pentru Bitcoin este să se reușească Ethereum. Absolut. Pariez pe asta? Da, pariez pe asta, pentru că asta cred că se va întâmpla. Cred că Bitcoin va fi absolut, adică absolut, adică nu o să mai fie relevant? Nu, cred că ambele vor rămâne foarte relevante pentru zona de store of value și pentru zona de tranzacționare împreună. Cel puțin asta cred că se va întâmpla. Nu cred că o să ai, să zicem, un câștigător atât de clar, dar e foarte probabil dacă Ethereum face ce își propune și instituțiile financiare văd o oportunitate mai mare, nu? Cum e? Ai această rotație a capitalului care se întâmplă de multe ori. Ați văzut-o și în piețele de acțiuni recent și v-am zis că se va întâmpla de anul trecut. Această rotație. Nu mai vezi toate companiile de tech care urcă, vezi Oracle că pică 15% și vezi Apple că îți urcă 5%. Ne vezi Amazon că stagnează, vezi nu știu ce că urcă. Apropo de Amazon, v-am zis, dețin foarte mult Anthropic. Acolo Amazon e un play foarte puternic pentru viitor. Dar când această zonă de lichiditate, okay, se schimbă din zona de acțiuni, în zona de metale, din zona de metale, în zona de criptomonede și lichiditatea revine, nu știu unde revine. Revine unde narativa este mai puternică. Care ar fi narativa mai puternică în momentul de față? Ar fi la Bitcoin sau ar putea veni
din zona de alți, de utility. Nu faceți confuzie că multe altcoin-uri, multe dintre ele v-am zis, 96% vor la spre 0, nu neapărat la 0, la spre 0. Dar utility, care are cea mai bună în momentul de față narrativă? Utility sau Bitcoin? Răspundeți pe chat, uite, punem și aici. Care are cea mai bună narrativă în momentul de față? Pentru viitor, ok? Și unde va curge lichiditatea? Acum, narrativa, ați văzut-o, a avut-o metalele foarte puternică. Când ai narrativă, vine și capitalul din spate. Bun. Bun, mai departe. Punem aici, uite, punem un pool. Care are cea mai, și aici ne referim doar la cripto, care are cea mai bună narrativă în momentul de față pentru viitor? E Bitcoin sau alt? Și răspundeți realist, ok? Nu vă luați de ce am zis eu. Bă, gândiți-vă și voi, tot Bitcoin are cea mai bună sau tot altcoin-urile? Nu trebuie să vă răspundeți ca mine, în niciun caz. Bun. Dar hai să vedem ce crede piața, e subsol local. Da, mergem la 76 de K, nu facem noi minime. 54% zic că facem noi minime. Deci șansele poate ar putea fi mai mari la 76.000. Dar ajungem și la nivelul ăsta, o oră și 12 minute. Partea asta e mult mai important decât orice analiză pe grafic, ok? Bun, mergem mai departe, îl facem aici end pool. Și hai să vedem. Și răspundeți sincer, bă, poate Bitcoin în continuare are o narrativă puternică. Lichiditatea în zona de criptomonede de obicei vine pe narrativă, vine v-am zis, lichiditate, narrativă și cât de cât, să zicem, să ai un tokenomics bun, ca să nu te tragă în jos prea puternic. Bun, dar să vedem aici, startup pool, care are cea mai bună narrativă și gândiți-vă pentru următorii ani, nu pentru mâine. Care are cea mai bună narrativă viitoare, narrativă viitoare, care credeți că e cea mai bună? Bitcoin sau utility altcoins? Utility altcoin. Hai să vedem. Utility altcoin sau Bitcoin? Hai să ne uităm, să vedem ce votează comunitatea. E Gold cea mai bună narrativă. Bun, încă mai sunt funny gold, interesant. Cum ar fi să vezi deja să se joace între 1500-4000 de 2 ori pe an, dar în fiecare an? Ar fi o matrice interesantă. O să tot cumpăr în intervalul ăsta? Absolut, da. Deci care are cea mai bună narrativă? Ok, bun. Care are? Bitcoin, care până acum, sunt aici de 10 ani și am văzut narrativele constant, băi, poate vine una, vă zic. Dacă vine una puternică în afară de cea pe care v-am zis-o eu și înțelegem, nu știu, puteți întreba și inteligența artificială dacă vreți, așa, dar dacă mai vine ceva mai puternic de atât, ok, eu vă zic, dar momentan nu văd decât pe aia, la nivel de a fi settlement layer pentru țări, în momentul de față pentru Bitcoin. Și a acumulat țările exact cum acumulează aurul în momentul de față. Adică să-l țină în vistierie. Cam asta. Bun. Bun, deci care are cea mai bună narrativă viitoare? Și aici votați realist, nu vă luați după mine. Votați cu creierul vostru. Bun, aveți butonul de like, aici suntem 1030. Imediat intrăm și pe treabă. Intrăm și pe treabă că avem multă. Avem multă. Bun. Credeți că vreodată AI-ul poate să înlocuiască acest live stream? Nu știu, zic. Dar care sunt acele utility altcoins? Păi deja cred că le știi, nu? Cele mai importante. Și aici e vorba de infrastructură în mare parte și de DeFi. Cam alea ar fi, dar le vorbim imediat. Ok? Bun. Deci care are cea mai bună narrativă când se întoarce lichiditatea? Nu, lichiditatea când se întoarce, unde se întoarce? Unde se întoarce lichiditatea când se întoarce? Când vine năval de lichiditate, unde se întoarce? Se întoarce în narrativă, acolo se întoarce. Bun. Ești plătit să faci reclamă la ETH. Sunt convins, da, sunt convins că Vitalik a vândut ETH pentru mine, să-mi dea mie niște ETH. Nu sunt plătit să fac la ETH reclamă. ETH poate să nici nu fie câștigătorul în final. Chiar dacă eu am 40% în ETH, n-am 100% în ETH, pentru că poate să dea fail, gen narativa Ethereum. Poate să dea fail, poate să vină suit pe care îl dețin, poate să vină hype pe care o să-l dețin, poate să vină link pe care îl dețin, poate să vină altceva din spate pe care o să vreau să dețin. Nu știu, la nivel de DeFi, vezi, orice. Și dacă o să fiu pozat măcar ceva procentaje și în chestia aia, e ok. Nu fac reclamă la ea, la ETH. Pur și simplu știți foarte bine asta. De ce a vândut Vitalik ETH? Păi ca să-mi dea mie, mă. Ca să-mi dea mie. Ca să-mi dea mie niște ETH. Acum, ce trebuie să faceți voi în următoarea perioadă? Ca și homework dacă vreți să bateți piața.
Că așa pe Bitcoin toată lumea poate să bată piața. Nu? Bagi, în Bitcoin bați piața, bine, ok, ești un geniu malefic. E mult mai greu să bați piața din regiunea de altcoins, adică să le alegi pe alea bune. Și ați văzut că eu le-am ales multe dintre ele din portofoliu de bază Core 6, primele 6, am ales bine cât de cât. Fie că vorbim de BNB, am ales bine, fie că vorbim de SUI, am ales bine, fie că vorbim de Solana, am ales bine. Am ales și prost? Absolut. Atom, de exemplu, absolut, dar nu pot să dea toate rezultate din punctul ăsta de vedere. Sau Theta, de exemplu, dar alea nu făceau parte neapărat atât de mult din zona de core, la nivel de procentaje. Dar am ales și prost. Dar din nou, ca și homework, ca și temă, ce trebuie să faceți voi pentru următoarea perioadă, să identificați care monede au stat bine și o să facem și aici, o să vă arăt. Care monede au stat bine pe perioada de bear, în ultimele 30 de zile, în ultimele 2 luni, în ultimele 3 luni și de ce? Care narrative au fost cât de cât stabile în ultimele luni, care ar putea să fie narativele pentru viitor și de unde ar putea veni, ok? Pentru că în momentul când vine lichiditatea asta și să faci research pe monedele respective, ok? Să le iei la rând. Care ar putea să facă parte din dinamica aia, dinamica în care o parte dintre aceste altcoin-uri bat Bitcoin pe următorii ani. Și tu ai vrea să le identifici pe alea, ok? Că cu Bitcoin, cumperi Bitcoin ca și cum ai cumpăra aur și zici că ai bătut piața. Bine mă, ai cumpărat aur în 2010 și acum ai bătut piața în 2025. Mulțumesc, aplauze! Nu e să zici că ai făcut mare lucru, adică ai stat 15 ani și ai bătut piața. Bun. Injective, care mi-a mers foarte bine o perioadă lungă de timp. Penalty la Atalanta, foarte bine. Bun. Ondo poate să fie destul de bine. BTC are capital prea mare, e gata? Nu e gata BTC. Pur și simplu a venit în zona de maturizare. Când narativele dispar, domnilor, e maturizare. Ok? Intri în maturizare. Analizați aurul, analizați cât de mult a crescut aurul la început, de ce a crescut aurul la început și analizați să vedeți că se întâmplă similar. Și aurul a trecut până aceleași lucruri, că nu e store of value, că nu-l mai vrea nimeni, că tech-ul bate, că bla bla bla, că bla bla bla. Ceea ce Bitcoin încă n-a pățit. Adică să-l bată tech-ul din cripto. Momentan n-a pățit, că dacă te uiți la toate graficele, majoritatea, dacă iei pe ultimii ani, niciunul aproape n-a bătut Bitcoin de la ciclu la ciclu. Deci n-a trecut până criza aia majoră de identitate, cum a trecut aurul în trecut când îl bătea Nasdaq-ul la fund și când îl bătea S&P-ul la fund și toată tehnologia. N-a trecut până alea, ok? Dar o să treacă. Deja trece în prima criză. Faptul că îl bate aurul momentan, deci vine ceva din trecut care îl nenorocește momentan, îl bate aurul. Bun. Ce părere ai de Aster? Narrativă bună, cea de DEX-uri descentralizate, că DEX e descentralizat, zic așa, pentru cei care nu știu ce e, un exchange descentralizat care are revenue, adică are profit, ceea ce în cripto, sunt câteva companii care fac profit în cripto. Puteți să întrebați la inteligență, care sunt alea care fac profit în zona de criptomonede? Aster e una dintre ele care are profitabilitate și își recumpără moneda, ceea ce este important. Hype, același lucru, o narativă foarte bună, dacă te uiți pe ultimele 30 de zile, vezi care e în top acolo, la nivel de stă bine. Hype este una dintre ele, Aster este una dintre ele. Faceți și voi research-ul, că pe momentele astea e bine, uite, se mișcă și camera și pe urmă vine unul și mă înjură, nu mai mișca, Daniel, înță camera. Bun, așa, mergem mai departe aici, rămânem în ETH, poți să și diversifici un pic în alte zone, că dacă pui 100% în ETH, ok, poate să întâmple să stai în lateral o perioadă mai lungă de timp, dar îți asumi dacă vrei să faci asta. Narativă, to prove you're human, da, păi e deja, este Will-Do, pe care încă mai țin praf din el, praf, că a picat foarte tare la prețul pe care l-am cumpărat, dar încă mai țin. De exemplu, e o narativă bună, dar nu știu dacă mai vine ceva pe partea aia, dar Proof You're Human e bună, da, e absolut bună. Ai mai luat hype? Momentan nu, dar v-am zis care sunt mutările pe care vreau să le fac. Dacă pică sub 20, cumpăr, dacă nu pică sub 20 sau ce peste 35, vând o mică parte din BNB și iau și hype. Bun, BNB care mi-a performat foarte bine și mi-a ținut un portofoliu excelent și momentan pe plus, destul de mult BNB. Deja stă de 5 ani în lateral ETH. Corect, dar poate să mai stea. Bun.
Mai există viitor pentru Layer 2? Absolut, dar nu pentru toate. Pentru cele, cum a zis Vitalik, care vin pe o anumită nișă. Nișa care ar trebui să fie, nișa pentru aceste Layer 2 ar trebui să fie zona de security, zona de privacy, cam alea. Iar cel mai mare momentan care vine pe o nișă este ZK-Sync, ăla e momentan. Bun, dar și Arbitrum nu e mort nici el. În ce mai pare de narrativa metavers similară filmului Ready Player One? A fost. Asta e SO 2021 când am luat eu stand la 10 cenți și s-a dus la $8. E over aia. Bun. Dacă vor să mute totul on-chain, vor avea nevoie de infrastructură multă, ceea ce susține mult partea de alt. Corect. Absolut corect și susține faptul că nu o să fie doar una. O să fie mai multe zone de infrastructură și aici nu poate să fie doar ETH pentru că nu cred că poate să o țină. Dacă ai avea 5k euro și ar trebui să intri acum în piață, ce ai cumpărat și ce sume pentru fiecare? Alin, Dragomir, dacă aș avea 5k de euro, m-aș duce pe danielniță.ro și mi-aș face chestionarul de risc. Ca pe urmă să nu mai vin să plâng. Te duci pe danielniță.ro, te duci la secțiunea învață, la în descriere și îți faci profilul de risc. Și dacă la profilul de risc îți iese median, își zice acolo cum ai vrea să-ți împarți cât de cât portofoliu. Da? Tu nu te iei exact după cum se împarte portofoliu. Asta e o idee. În primul rând ai 5.000 de euro, care e riscul? Dacă eu 5.000 de euro și am risc mare și pot să susțin un minus 90%, only altcoins speculative, nici măcar din top 50, sub top 50. Dacă totuși vreau să fac o investiție mai așezată doar pe utility, aș începe ETH 50% din portofoliu și 50% restul. De la Hyperliquid, de la Chainlink, de la Ondo, de la PIF, de la tot ce ține de infrastructură. AAVE și tot. Restul de 50%. Cam așa aș împărți eu. Dacă aș avea un risc mai median spre ridicat și aș vrea doar infrastructură. Dacă aș avea un risc super ridicat, nu mai de-astea. Bun. Dar în primul rând te duci acolo, știi? Îți faci profilul de risc și pe urmă vezi, băi, poate nu pot să țin eu altcoin-urile care au minus 90%. Foarte bine, dacă din 5.000 nu vrei să faci $50, ok? Și nu poți să susții un $50, dar 5.000 poți să faci și $500.000, ok? Da? Pe un risc mai ridicat, dar depinde de perioadă și ce cumperi, în general. Dar orice vine cu un risc, cu un reward mai mare, adică o recompensă mai mare, are și un risc mai mare. Asta e. Și de asta zic, băi, eu nu pot să-ți recomand ție, că nu pot oricum, că nu am licență de financial advisor, ok? Chiar dacă aș fi avut-o, nu puteam să-ți recomand, pentru că nu știu situația ta. Așa, dar nu pot să recomand nici Bitcoin, nu pot să-ți recomand, știi? Adică, bă, cumpără Bitcoin, că o să fii bine. Bagă, cum? Uite, cine m-a întrebat aici? Hai să vedem. Nu știu cine m-a întrebat, Alin cred, da. Alin, bag Alin 5.000 în Bitcoin la 68.000, peste 5 ani e 100.000. Și Alin din 5.000 a făcut 6.000, habar n-am. Și zice, păi am stat 5 ani de zile să fac 6.000, am făcut $1.000 profit, nici inflație n-am bătut-o. Și vine ce, băi, ești fraier, dar înțelegi? Adică, cum aș putea să știu, adică ce risc ai tu și cât vrei să faci din povestea asta de investiții. Ok, zici, băi, dacă puneam în ETH și făceam $5.000. Ok, da, așa este. Bun. Dacă ai avea 5k euro, mi-aș cumpăra un pateu. Da, nu. Și asta că ai nevoie de bani mulți să investești nu este adevărată, absolut deloc. Eu n-am început cu bani mulți la nivel de investiții și am reușit să fac bani din investiții cu bani puțini. Se poate, iar dacă piața merge în lateral este o mană cerească când tu ai capital mic. E o mană ce nici nu vrei să crească. Dacă ai capital mic și nu poți să faci rost de capital mare să investești în piețele financiare și ai capital mic, nici nu vrei să-ți dorești să crească 50 ani piața. De ce îți dorești să crească? Când tu ai capital mic și bagi $1.000 pe an sau $10.000 pe an, e capital mic. Bagi $10.000 în ETH și pe urmă, nu știu, iei un preț mediu la 2.000 și pe urmă se duce, faci 5x la 10.000 și din 10.000 faci 50.000. Ok, și tu vrei să stea cât mai mult în lateral și tu să pui cât mai mult în el. Cât mai mult și la un moment dat se strângă să faci mai mult capital. Mai ales când ai capital mic. Da? De-aia perioadele de bear sunt o mană cerească. Nu e în niciun caz ceva rău o perioadă de bear market. Daniel, văd restul live-ului mâine. Marian, Macela, vă salut pe toți cei din reluare. Am Ledger, dar ce punem în el? Exact, cartofi. Punem cartofi aici. Bun, problema la Bitcoin, Daniel, este Bitcoin Core și cine e în spatele lui, AXA Group, Tether, Mastercard și mulți alții.
De îndată ce au făcut ETF pe Bitcoin, la un moment dat îl vor pompa foarte sus. Nu faceți confuzie de faptul că nu mai are acum o narativă sau un viitor apropiat. E perfect. Instituțiile financiare nu vor să pompeze Bitcoin imediat. A așteptat 10 ani pentru aur. Au așteptat 15 ani pentru bursa americană. Crezi că le pasă lor că tu ai Bitcoin și vrei să se ducă la 500.000 sau ETH și vrei să ducă la 20.000? Nu le pasă în momentul de față absolut deloc. Ok? Lor le pasă să acumuleze cât mai mult, ca investitorii lor să investească cât mai mult în acele asset-uri până când ele or să crească la un moment dat, dar în timp. Că nu pot să le zică nici investitorul, bă, băgați toți banii voștri acum. Nu, le zice, băgați un procentaj anul ăsta, un procentaj anul viitor, își face și investitorul la un preț mediu și la un moment dat vede și lui un rezultat. Știi ce zic? Că așa merg investițiile în general și la cei mari. Da? Dacă te gândești la BlackRock, care în spate, că zici, domnule, nu cumpără BlackRock, nu ne mai aburiți, că nu cumpără BlackRock Bitcoin. Așa este, nu cumpără BlackRock Bitcoin, care este un fund manager care are peste 10 trilioane sub stăpânire, dar cumpără clienții BlackRock. Dați pe Google cine sunt clienții BlackRock, ok? Și o să vedeți acolo bănci, fonduri și alte chestii, ok? Pensii și toate cele. Ăia cum, adică băi, cine sunt super importanți, adică nu te gândi că dacă BlackRock nu cumpără și ei fac doar bandă în fiuri, ar fi bine ca Bitcoin să se tranzacționeze super jos. Nu, pentru că ei le-au zis și i-au sfătuit pe ăștia, ca au în fiecare an întrunire, să bage 5%, 10% în Bitcoin. Ok? Cum a venit Larry Fink și pe la TV. Băgați în Bitcoin. Bank of America a cumpărat Bitcoin. Ăia a cumpărat Bitcoin. Ăia a cumpărat. Păi ea cumpără degeaba, mă. Aia cumpără, voi credeți că cumpără așa degeaba să se afle în treabă? Că se afle în treabă, cumpără Bitcoin. Nu, la un moment dat îl vor duce foarte sus. La fel și ETH. Crezi că cumpără degeaba? Nu cumpără degeaba, dar vor să aibă oamenii timp de acumulare. Vor să aibă timp, să nu se ducă ETH la 10.000 să acumuleze la 10.000. Că ce facem atunci? Vor și ei la 2.000, 1.500, să scape de retail, așa, să scape de gândaci de bucătărie, adică noi, să plece acasă că n-au ce căuta într-o piață matură, așa, pe urmă ți-l pompează după 5 ani. Bun. Cum n-ai vrea să nu facă render sau Federer asta face fosila de dot? Păi da, știi de ce face fosila de dot? Pentru că cine a vrut să vândă, tata a vândut până acum, știi ce zic? Și n-ai selling pressure, cine să mai vândă? Cine să mai vândă? Cine mai deține dot? Cine a vrut să vândă, a vândut, s-a lepădat, a plecat, nu mai e. Deci nu mai are selling pressure, aceste monede nu mai au, unele dintre ele, cine să le vândă? Nu mai au vânzători, la modul real. Ca să le mai vinzi odată, trebuie să le pompezi iar ca să poți să le vinzi din nou. Bun. Ce mai contează un BTC la 120.000 sau unul la 70.000? Tot așa, nu contează și la 10.000. Dacă ești pe termen lung, nu. Și acum ai bun de cumpărat. Și ETH și acum ai bun de cumpărat. Criptopiață matură glumești. Este. Nu-ți dai seama încă. Și aici mă refer nu neapărat la altcoin-uri, ci mă refer la Bitcoin, ETH și toate cele. Așa arată o piață matură. Dacă nu ți-ai dat seama până acum, așa arată, în depresie lungă și prețuri în lateral o perioadă lungă de timp. Păi ce, ETH și în bear? Păi hai să ne uităm. Na. Uite, așa arată maturizarea unei piețe. Fix așa arată maturizarea unei piețe. Vreți să vă dau exemple din trecut? Vă dau dacă vreți exemple din trecut. Așa arată maturizarea unei piețe. Așa arată. 4 ani, 6 ani, 8 ani de asta. Așa arată. Uite așa. Ba. E ăsta un store of value? Păi cum să nu? A mai fost aici și în 2021. Păi ăsta e store of value. Da. Este. Îți păstrează o anumită valoare într-un anumit range. Dar așa arată o maturizare. Fără de-astea. Fără de-astea imediate. Fără de-astea. Așa arată o maturizare. Nu știu. Ne uităm la Netflix. Dacă vrei. Netflix. Ne uităm la Netflix, tată. Na. Aici 2004-2008. Prima urcare, 2002. Wow, ce mișto, este Netflix, va revoluționa sistemul de digital, nimeni nu se va mai uita la televizor, da, asta era în 2004, nu prea era reală, încă se mai uita lumea pe Pro TV, încă mai aveam reviste, mulți dintre noi ne uitam la reviste, așteptam, țin minte în 2004 să vină taică-mi cu ziarul, evenimentul zilei, venea cu evenimentul zilei și vinerea avea revistă și mă uitam pe revistă să văd la ce mă uit la televizor în 2004, băi, e vreun film mișto la televizor și atunci să lista Netflix aici, care vrea să revoluționeze. Păi cine să uita pe Netflix în 2004? Absolut nimeni.
Narativa bună a dispărut pe urmă, că nu mai era. Ok? A venit criza financiară de 2004 și apoi a stat în lateral. Asta înseamnă maturizare. Uite aici. A fost mort Netflix aici din 2003 până în 2009. Faceți voi socoteala, sunt 6 ani aici, ok? În care nimic. Și apoi, după nimic, bam, a venit narativa din spate, toată lumea, Netflix and chill, băi ce tare e, dar nici aici nu era narativa atât de puternică, dar în SUA cumva era, în Europa încă nu. Dar uite, bam, vine, ne uităm, ia uite, popcorn, nu mai mergem la cinema, bam. Bun, după urmă a picat din nou, din 2011 până în 2014, încă vreo 3 ani și după 3 ani s-a dus. A dispărut doar ce toată lumea s-a uitat pe Netflix aici. Ok? Adică fix narativa care era de la început, că nimeni nu se mai se uită la televizor. Dar până am ajuns noi de la revistă la Netflix, tată. Și aici ziceai, băi, ce scam. Este un scam acest Netflix. L-am cumpărat aici la 25 de cenți, l-am cumpărat, venea Gigi, l-am cumpărat la 25 de cenți, acum este tot 25 de cenți, 4-5 ani mai târziu. Este un scam adevărat. Și apoi după ce scam a fost adevărat, s-a dus și mai scamii adevărat. S-a dus aici de la zona de, cât a fost, 25 de cenți, deci a fost 25 de cenți, acum ai văzut $. Dar uite cât i-a luat ca să ducă până acolo, știi? A avut și el perioade, uite, din 2018 a avut aici o capitulare mare la $16, puteam să iei Netflix la $16 aici, na. În regiunea asta, uite ce frumos s-a dat aici. Cum dă Bitcoin acum, zici că e Bitcoin Netflix aici în 2022. S-a dus, a venit sub range-ul ăsta, bear market, îl așteptăm la un Netflix la $8, ce eu prost să cumpăr aici? Ba. Bun. Totul este un scam când scade, totul este o revoluție când urcă. Daniel Niță, 2026, bine ați venit pe acest live pe care inteligența artificială în continuare nu se poate să-i facă o replică în perioada viitoare cel mai probabil. Bun, mergem mai departe. Bun, BTC, e aici să stea versus aur și să-i mutăm 10 tone de aur, cum facem asta? Da, clar că este aici să stea, v-am zis. Și aurul va avea o finalitate la un moment dat și apoi lichiditatea se va muta înapoi spre alte zone, acțiuni cripto la un moment dat. Bun. Da, cumpăram revista Chip. Băi, vă dați seama de unde am ajuns? Cumpăram revista și stăteam să văd ce filme sunt la televizor. Asta era pentru cei probabil care poate acum. Noi suntem deja generația bătrână, am făcut 34 de ani, nici nu mai știu câți ani am. Și asta e o problemă, că nu mai știi câți ani ai, deja trece viața. Bun, deci am făcut 34 de ani. Poate sunt unii care au 20 în momentul de față să uită la live, cu toate că nu prea cred că sunt puțini momentan din generația Z care se uită și investesc și vor să investească și alte chestii. Dar venea revista și mă uitam să văd, ziarul, hai să vedem. Înainte nici nu era, nici nu știai, te uitai pe Pro TV, bă, ce film mai dau ăștia astă seară, sau te uitai pe Antena 1, schimbai. Dacă aveai HBO, dacă aveai HBO, erai geniu. Întotdeauna mai dădeau ăștia gratuit câteodată, țin minte. HBO de Crăciun o săptămână. Mamă, era petrecere era HBO gratuit o săptămână. Bun. În ce ai în spate? Perna cu Jerome? Îl găsești pe site. Este tricou. Mor data cu Jerome. Ai cu BTC la 200k? O să vină, mă, și 200k. Întrebarea e cine o să mai fie aici. O să vină și Ethereum la 10.000. Întrebarea e cine o să mai reziste până atunci. Bun. Dar ne ținem așa unii pe alții, câteodată ne mai înjurăm, câteodată ne mai iubim, câteodată una, câteodată alta, până la urmă trebuie să ajungem când e 10.000 acolo și ETH și BTC la 200.000. Eu am 18, înseamnă că n-ai citit revista niciodată de la evenimentul zilei. Bun. 26 Gen Z, știu de revistă, uite, dacă știi de revistă e bine, dar ai citit-o vreodată? De revistă cred că știi, da. Înseamnă că ți-au povestit părinții tăi cel mai probabil de ea. Bun. Eu mă uitam la teletext pentru program și horoscop. Da, să seama cât de multă. Acum ne uităm să vă uitați Daniliță din altă țară. Eu stau în Olanda, voi, nu știu, unii am văzut că stați până Anglia, unii stați până Germania, unii pe România, unii, băi, suntem internaționali. Bun. Pe vremea mai era teletext pe TV, da, absolut. Mai mă uitam să văd, nu știu, ce a făcut Bayern München, mă uitam pe teletext sau Liverpool în trecut. Bun.
Nu vă mai luați sfaturi financiare de la el. Track record zice că omul a schimbat pe Bearish printre ultimii pe alți. Problema e că mulți s-au luat după el. La cine te referi? Nu știu la cine te referi aici. Nu știu dacă te referi la mine sau nu, dar la sfaturi financiare, din nou, v-am zis că nu pot da sfaturi financiare, dar pot da toată informația pe care o am. Ok? Bun, și puteți să vă uitați la multă lume pe internet și la cine vreți. În general, eu am fost foarte transparent și când am greșit și când nu, n-am dat niciodată la întors. În ăștia câți ani de zile se fac? Deja 9, nu? Da. 2018, 8 ani. 8 ani. Asta e 8 la an pe YouTube din 2018. N-am șters niciodată un tweet, videouri doar pentru că am fost forțat să le șterg din diferite motive. Mulți dintre voi știți live-urile din 2021 care sunt excelente. Le voi băga înapoi la un moment dat. Deci niciodată n-am dat înapoi dacă am avut o direcție greșită sau nu. Știți foarte bine, păcesc pe plus, păcesc pe minus, adică nu e, să zicem, ceva. Adică întotdeauna am fost foarte transparent. Nu sunt cel mai bun investor din istorie, sunt investor decent din punctul meu de vedere, da. Încerc să ajut cât de mult pot, absolut, cât de mult pot eu, ajut, da, în mod gratuit, după cum puteți observa, suntem live de o oră și 37 de minute, am dat cât am putut. Dar n-am niciodată să zic că, domnule, am făcut eu ceva și a fost invers, nu, băi, dacă s-a desfășurat așa, desfășurat așa, nu ne mințim unii pe alții, ok, bun. Bun. MSTR și Bitmain, ce crezi? Bitmain mult mai bine decât MSTR. MSTR are datorie de plătit, Bitmain nu. De asta o să fie remorcă Sailor. Remorcuță o să fie Sailor, pentru că are de plătit din datoria aia și dacă Bitcoin stă lateral o perioadă lungă, ceea ce ăștia zic că nu se poate întâmpla, ați mai auzit-o pe asta? Nu se poate întâmpla ca Bitcoin să stea în lateral 5 ani, 10 ani. Ba da. Bine ați venit în piețele financiare, domnilor, domnișoarelor și domnilor. Poate să stea 10 ani ca popa dacă vrea. Nu înseamnă că se va întâmpla neapărat. Dar dacă vin anumite lucruri de crize financiare, poate să stea 10 ani în lateral. Că de unde naiba să găsească lichiditate când nu mai ai de mâncare? De unde să găsească lichiditate? De la marțieni? De la inteligența artificială? De unde? Desigur că poate să stea dacă vine vreo nefăcută neeconomică și 10 ani în lateral. Bitcoin. Nu poate să stea, că asta e la Sailor, că domnule, că putem rezista, dacă chiar se duce la 8.000, atunci ar fi o problemă. Păi, nu știu dacă se duce la 8.000, dar dacă stă în lateral câțiva ani, ai pus-o. Bun. Dar e un pic de remorcă. Sailor a ridicat, desigur, Bitcoin, dar acum e și, știi, partea e la fel ca AI-ul, așa este și Sailor pentru Bitcoin. L-a ridicat și acum îl doboară. Nu numai el, desigur, și alți factori de piață. Faptul că Bitcoin a picat și a capitulat atunci, a câteva zile, săptămâni, șansele erau de aproximativ 2%. Cam 2% se întâmple cum s-a întâmplat. Bun. A atins Novo Nordisk mai 200. Ne uităm, am zis că o aștept. Ai și cont de investiție pentru clienți. Adică ce vrei să investesc eu pentru clienți? Nu. Dacă o să fac la un moment dat un fond de investiții, atunci da. Se poate întâmpla? Se poate. Sunt tânăr. Poate încep pe la 40 de ani. Habar n-am. Rămâne de văzut. Poate nu încep niciodată. Vom vedea. Planuri ar fi la un moment dat. Bun. Să se ducă Others odată la 20. Cred că va sta numai în ciuda lui. Nu neapărat, că nu ține neapărat atât de mult doar de Sailor, dar se poate întâmpla. V-am arătat. Și imagina cineva că S&P-ul poate să stea 15 ani în lateral? Nu. A stat? Da, logic, a stat 15 ani în lateral. Bun, și pe urmă, acel randament de 10% pe bursă, la nivel average mediu, se poate, dar se poate să aibă 5 ani de corecții în care ești pe minus în fiecare an și apoi în al 6-lea să-ți facă cât ți-a făcut în cei 5 ani în care ți-a corectat și să-ți facă profitul ăla în al 6-lea an. Deci nu înseamnă că dacă average-ul e 10% și mulți fac confuzia asta, wow, 10% bag în bursă, stau pe spate. Bag 1.000.000 în bursă sau 100.000 în bursă, stau pe spate, 10% în fiecare zi, îmi fac traiul vieții. Și pe urmă prinzi o perioadă cu 10 ani în care e pe minus. Ce faci? Aoleo, traiul vieții nu mai e, tată, și ai rămas cu banii blocați vreo 10 ani de zile. Asta zic, când faci investiții, nu te uita doar la average. Uite și la perioadele grele. Bun. Cum să stea BTC în lateral, că doar azi a crescut 7%? Păi tot în lateral e, dacă stai să te gândești. Dacă ne uităm aici, ETH în lateral de câți ani de zile? 5, nu? Și BTC, dacă te uiți,
a mai fost la prețul ăsta în 2021. Clar că între timp s-a mai dus un pic. Dar momentan a mai fost și aici în 2021. Adică nu să zici că ai avut o super mișcare. Ai avut peste all-time high, dar nu ca în ciclurile precedente. La fel și la ETH. La ETH mult mai slab, după cum vezi aici. Că ăsta e lateral. Dacă ăsta e lateral, atunci ce e? Dacă ăsta nu e lateral, atunci ce e? Deja ETH stă lateral din 2021 până 2026 aici. Da? Are 4 ani de lateral deja aici. Bun, mai departe. Ce părere ai de Monero ca și real life use? Gigel se ascunde acolo în spate, da, numai E. Vorbim și despre, uite, mai o oră până când vom vedea dramă pe final în Champions League. Ce s-a întâmplat, mă, dar a fost dramă? Ce dramă a fost? Ce dramă, bă? Atalanta 4-1. Mă, 4-1. S-a calificat Atalanta versus Dortmund. Tare. A început și Champions League, prea că lumea. George, mersi pentru 1999. Ok. Bun, scriam ceva pe Twitter astăzi. Respect foarte mult această comunitate. Dacă mergeți la mine pe Twitter, dacă nu mi-ați dat follow până acum, citiți articolul ăsta mișto, îl găsiți și la mine pe site, Bitcoin in the 4-year cycle. V-am zis, ceva pare diferit data asta, încă nu știm ce, dar probabil o să aflăm. Până la final de an, cel puțin așa simt eu, pot să greșesc, dar vom vedea. Probabilitatea mea în continuare e că ceva este diferit în ciclul ăsta, având în vedere tot ce s-a întâmplat până acum, dar fac un video separat despre asta. Dar am zis-o pe asta și e foarte reală pentru viață. Caracterul unui om se vede în momentele grele. Când totul merge bine, toți te pupă în cur. Exact. Și îți spun cât de tare e și se dau pe lângă tine. În momentele grele, o parte pleacă sau încep să te înjure sau se fac că nu te mai cunoști și că nu i-ai ajutat niciodată în viață. Cei care rămân lângă tine și în momentele grele, care când ești la pământ și inevitabil o să fii la pământ, sunt cei care îți vor de fapt binele și merită să-ți consumi energia cu ei. Destul de simplu. Natura umană nu se schimbă, după cum ați văzut, într-o zi poți fi erou, în alta eșec total pentru cineva dacă nu mai ai ce să-i dai. La fel și în piețele financiare, când cripto e sus, e viitorul sistemului financiar, când este jos, desigur este un scam și toate cele. Pe această cale vreau să vă mulțumesc dacă încă sunteți aici și încă îl susțineți pe Daniel Niță și când e sus, dar și când e jos, mai ales când e jos și o să fie inevitabil de mai multe ori. Daniel Niță nu o să uite și n-a uitat niciodată. Nu-s perfect și aici mă refer la mine, nu o să fiu niciodată, dar mereu vreau să ajut cât de mult pot, ok? Cât de mult pot, ajut. Mai mult, câteodată poate nu pot. Altceva aici până la final, le vedem mai târziu pe live, suntem live. Și suntem live aici. Asta e o chestie foarte bună de viață și de natură umană în general, ok? Pe care am observat-o. Și altele le puteți găsi aici pe Twitter. Bun, mai țineți minte dansul ăsta, pe care probabil nu știu, o să mai se repete niciodată, nu neapărat, poate dansuri vor mai fi, habar n-am, cu toate că am ieșit din zona romantică a criptomonedelor, probabil nu. Dar asta, când ajungi în top în orice domeniu, experimentezi următoarele lucruri, vă las pe voi să o citiți aici. E vorba și de prieteni, dar și de ceilalți din jurul tău. Sunt chestii interesante de experiențe pe care le-am mai avut și dacă vă plac le mai zic, oricum le zic de multe ori pe live-uri aici. Mi-a ieșit conservator 51 puncte la testul de risc Daniel Niță, deci e destul de clar. Dacă ai risc conservator, e destul de clar ce trebuie să faci. Să rămâi cât de cât echilibrat. Poate să n-ai, nu știu, 50% în Bitcoin, poți să ai 10% în Bitcoin, 30% în ETH, 10% în cash și pe urmă restul speculezi cu ce vrei tu, dar tot solide, adică nimic gen la nivel de altcoin-uri super mega speculative. Bun. Ciclul ăsta cred că va fi mai rapid, zice cineva aici. Asta era teoria mea de la început, dar în continuare poate să fie. Ar vă zic asta în video ăla. Important e Bitcoin să nu pierde 50.000, că dacă pierde 50.000 nu o să fie mai rapid, ci o să fie mai lung de bear. 50.000 a zice că e o zonă importantă, dar și 60, între 50 și 60. Bitcoin nu are voie să piardă zona asta, că vrea să facă un ciclu mai rapid de all-time high aici, ok? În regiunea asta față de cazurile precedente. Încă e o probabilitate, nu știu, 30-40%, dar mai mare în momentul de față e să stagneze mai mult. Iar probabilitatea și mai mare va fi dacă pică 50.000, să stagneze o perioadă mai lungă de timp. Okay? Dacă se desfășoară similar ciclu, ar fi cel mai boring lucru pe care l-am văzut eu. De ce? La nivel de cum se desfășoară o piață financiară. De ce zic asta?
Pentru că s-a așa desfășurat în ultimii ani și la mintea cocoșului, nu? Adică și în cocoș, dacă îl pui și arăți un grafic cu ciclu de 4 ani, da, este acum ciclu, se va termina acum și subsolul va fi în octombrie. Îl cumpăr, bogăție! Bun, ar fi cel mai boring și funny lucru în același timp dacă s-ar întâmpla așa, dar cel mai probabil, din punct de vedere al probabilităților, să nu se întâmple așa. De ce s-a desfășurat așa până acum? V-am mai zis de ce. Pentru că mulți în 2020 și hai să luăm 2017, când activam și eu aici, cât știau de ciclu de 4 ani pe Bitcoin? Aproximativ 50%, 5-10% știau ce naiba el un ciclu de 4 ani pe Bitcoin. În 2020, 2021, hai să zicem 10% că știau ce e un ciclu de 4 ani, că vorbeam noi de el, țineți minte că vi-l arătam, da, se desfășoară, similar, se întâmplă, nu știa nici naiba. De ciclurile de 4 ani. Nu cumpărăm Bitcoin, că mai scade. Păi nu, dacă toată lumea știa de ciclu de 4 ani. Nu cumpăra toată lumea că era Bitcoin la 20.000 și n-a așteptat 4? Exact. Exact, nu știa mare lume, multă lume de ciclu de 4 ani. Acum, dacă te întâlnești cu Gigel pe stradă, îți zice că trebuie să cumperi Bitcoin în octombrie, că ajunge la bottom. Deci da, ar fi funny, Gigel mai are și o dreptate câteodată, dar teoria și probabilitatea zice că nu va avea cel mai probabil. Acum că se poate întâmpla orice, se poate întâmpla orice, desigur. Dar ar fi cel mai boring outcome posibil aici, dacă s-ar întâmpla gen octombrie top, bottom, octombrie și toată lumea șampanie, Bitcoin 200-500 de mii. Bun. Da, e gata manipularea, de acum putem pica organic. Bun, asta mi-a plăcut. Când o să ai pe live 100 de persoane, cu siguranță suntem la bottom. Acum probabil suntem la fază de speranță. Nu o să am niciodată probabil 100 de persoane pe live. Pentru că oamenii nu vin aici doar pentru piețe financiare, vin și pentru, nu știu, povești de viață, vin și pentru lucruri de mentalitate, vin și pentru lucruri de investiții, desigur, și pentru lucrurile care se întâmplă în jurul nostru, mai multe. Deci 100 probabil e un vis umed care probabil nu se va întâmpla. Ok, bun. Dacă stagnează aici, nu vine altcoin season. Imediat discutăm. Vezi că ți-a început prietenul tău live, Cohen, dă-i drumul de aici, nu știu cui zici. Bun, dar nu știu de ce priviți așa lucrurile. Aveți, nu știu, unii aveți un creator de conținut preferat, unii aveți altul, unii nu jurați pe ăla că e cu ăla că e cu ăla. Băi, ce treabă are? Uitați-vă și la Danilință și la Cohen și la... Puteți lua lucruri interesante de la fiecare în parte. Ok? Și la Cohen și la Danilință și la... Câteodată o să aibă dreptate Danilință, câteodată o să aibă dreptate Cohen, câteodată o să greșească Cohen, câteodată o să aibă și tot așa. Ok? Și tot așa și tot așa. Dacă tu nu poți să treci pe un filtru gândirii tale, degeaba. Nici un investitor, chiar îl întrebam pe Groc, a avut dreptate mereu Warren Buffett? Absolut nu. A dat multe kicksuri în trecut. Michael Burry, unul dintre cei mai buni investitori, a avut dreptate? Livermore a avut dreptate mereu? Nu! Nu există investitor să aibă dreptate mereu. Nu există trader să câștige toate trade-urile. Dacă cineva îți spune, mai ales, băi, uite ce dreptate am avut eu, sau cineva nu recunoaște când a greșit, e o problemă majoră. E un red flag major. Ok? E un red flag major. Aici nu e să zică cineva să... Aici nu vin eu să vreau eu să am dreptate. Și pe urmă, dacă n-am dreptate, să vin să am dreptate. Nu despre asta e vorba, că nu mă încălzește cu nimic. Ok? Pe mine mă interesează să am o direcție, să am un plan, să am o strategie și să am o investiție pe care să o fac publică. Că ea vine la realitate sau nu vine la realitate, vom vedea după. Ok? Asta mă interesează mai mult. Să-mi pun banii unde mi-e gura, în general. Și să nu fac flip-flop de la o zi la alta. Bun. Despre Arweave discutăm imediat. Bun. Dar încercați, băi, majoritatea oamenilor încearcă să dea informație, încearcă să ajute, încearcă să facă lucrurile bine. Nu înseamnă că trebuie să veniți să le dați hate. Că îl luați de la fiecare, unul mai greșește, unul mai face bine, luați de la fiecare. Cohen, din nou, un analist foarte bun. Adică nu știu dacă m-ați auzit vreodată să vorbesc rău de vreun creator de conținut, de vreun investitor, de... N-aș avea de ce, pentru că înseamnă că aș avea eu o problemă dacă ar fi, dar n-am, adică fiecare e liber să uită la cine vrea, aveți chestii de învățat de la fiecare în parte, ok? Și nu o să mă auziți pe mine să zic ceva de rău, deci
de ce aș face? Adică de ce mi-aș consuma energia să zic cineva rău, ceva? M-am consumat energia în alte direcții. Având în vedere că Binance nu e reglementat, este bine să mut monedele în wallet privat. Wallet-ul privat este cel mai safe, nu? Dar vine cu riscul că dacă îți pierzi cheile private, e papa la revedere, ai un risc și acolo. Te-ai pierdut cheia privat, ai conectat portofeliul la nu știu ce device, chestie, papa, au dispărut. Pe exchange mai ai anumite siguranțe și cumva și dau din bani în momentul în care se întâmplă ceva. De exemplu, Binance are fondul ăla în care dacă se întâmplă ceva, au o susținere pe fondul respectiv al lor, SAF. Dar ai și alte exchange-uri care sunt reglementate. O să-și ia și Binance, probabil anul ăsta. O să-și ia licența, dar ai altele reglementate și ăia, dacă au mica, îți dai seama că dacă ei pățești ceva, 100 de mica la bancă, îți va de înapoi, restul nu. Bun. Cardano 031 și BTC nici măcar nu mișcă aici. Da, Cardano a picat foarte tare. De Pengu, ce zici? Cred că va face o surpriză plăcută pe nivel de risc ridicat. Dacă ai un nivel de risc ridicat sau vrei să speculezi, ar putea fi interesant. Și în continuare eu îl țin și o să-l speculez. Bun, cum zice că sunt mari șanse de pump în martie? Da, v-am zis data trecută că probabil Bitcoin va urca din zonele astea de aici. În continuare cred că va testa 76.000, poate 80. Trebuie să țineți cont că analiști precum Cohen se uită foarte mult la date. Datele merg o perioadă de timp, dar ulterior nu mai merg. Datele ți arată în momentul de față că ai putea vedea un raliu dacă lucrurile se desfășoară similar. La asta cu similar, piețele financiare de multe ori nu fac același lucru o perioadă lungă de timp. Adică să ai o similaritate atât de mare. Dacă te uiți la date și ești analist de date, poți să prinzi perioade bune ale piețelor în care ele merg în tandem cu datele respective și cu ce s-a întâmplat în trecut, ok? Dar pe urmă o să ai discrepanțe mari, ok? Între ele, ciclurile nu se mai repetă și atunci o să fii privit ca un clovn, pentru că niciun fel de dată nu o să-ți mai arate ție ce se întâmplă mai departe, ok? Bun. Dar da, nu m-aș baza 100% pe date, nici Cohen nu se bazează 100% pe date, ai și zis asta, din câte țin minte, dar aici vorbim de probabilități per date. Per date în an de alegeri midterms, de obicei când Bitcoin corectează în ianuarie, februarie, ai o revenire în martie. E probabilă, la nivel de ce capitulare am văzut, este foarte probabilă, da. E foarte probabilă. Apoi teoria că va capitula, apoi iarăși va corecta, apoi iarăși în aprilie-mai, asta rămâne de văzut și aici intră mai mulți factori în discuție, printre care ce va zice Kevin War și multe alte lucruri ce țin de geopolitică și multe alte mutări din piețele financiare și clasice, dar și cele de criptomonede. Va depinde ce se întâmplă și cu acea lege pe zona de criptomonede, adică nu te uita că doar așa e. Dacă e din trecut, mulți analiști pe date s-au înșelat o perioadă de timp. Datele nu ți arată întotdeauna viitorul, îți arată o perioadă de timp când lucrurile, să zicem, merg pe direcția respectivă, dar nu piețele nu țin direcția respectivă o perioadă super lungă de timp. O chestie uși doar pe date. Dacă te uiți doar pe date, n-ai cum. Că sunt probabilități mai mari într-o anumită direcție? Absolut, întotdeauna au fost, dar Bitcoin și cripto are această putere de a face lucrurile diferit de multe ori, cum a fost, de exemplu, acel bottom la 15.000, nu s-a mai întors la el, s-a dus direct pe urmă la 30, 50, 70, 90, 120. Sau cazurile din trecut cu COVID crash, 3.000, s-a zis că s-a dus la 1.000, nu s-a dus, s-a dus mai departe. Datele toate arătau că se va tranzacționa acolo. Nu s-a tranzacționat. Bun. Dar da, Cohen este cineva pe care vrea poate să-l urmărești, pentru că are multe lucruri bune la care poți să te uiți la el, dar nu te uita gen ca cineva care știe exact, pentru că și el a zis și eu ți-am zis și în legătură cu mine, nu poți să știi exact, ai întotdeauna probabilități și poate să lovească un Black Swan în ambele direcții, adică poate să vină ceva super pozitiv și se duce și ești din bear de acum, să duce Bitcoin peste 100.000 și tu lasă cu ochii în soare și face all-time high, cum a făcut și în cazurile precedente, ok? Aici, de exemplu, în zonele astea, ok? Când toată lumea era super berry sau în zonele astea, poate să te lasă cu ochii în soare cum te-a lăsat și aici, ok, în regiunea asta. Sunt în continuare, atâta timp cât ții range-urile astea de aici, sunt șanse în continuare ca Bitcoin să aibă un raliu. Acum, teoria mea pe Bitcoin e că nu neapărat va sta
în lateral doar fără all-time high 5 ani. Am mai discutat. Teoria mea că e foarte posibil Bitcoin să facă un nou all-time high la 140, da? Poate să dureze ceva și apoi iarăși același lucru. Adică o piață mai matură cam așa tranzacționează, pe perioade mult mai lungi de timp și perioade în care îți faci un all-time high mic și pe urmă iar corecții, iar mic, iar lateral, iar mic și tot așa. Dar tot lateral se cheamă. Dacă Bitcoin face 140.000, tot lateral e range-ul ăsta. Cum a fost și la ETH când a făcut 5.000, tot lateral e. Când vorbesc de lateral o perioadă lungă, vorbesc de ceva de genul ăsta, ok? Ceva care arată așa. Și asta e cea mai probabil, din punctul meu de vedere, pe probabilitate, cea mai mare probabilitate, adică să faci un range de genul ăsta. All-time high vor rămâne de văzut, dar să faci un range de genul ăsta o perioadă mai lungă. Acum poate să fie și să spargi 50.000, că vorbeam, spargi 50.000, te duci aici, atunci da, atunci probabil ai probabilitatea mare să stea între zona asta de 20.000 și zona de 100.000 o perioadă lungă și să nu mai spargă all-time high. Și atunci îți face un alt tip de acumulare, o acumulare în zona de jos. Hai să ne uităm la aur ca un caz concret aici, la nivel de macro reacumulare. Ok? Deci dacă ne uităm la perioada asta, aici ai avut o perioadă în care ți-a făcut o macro reacumulare în jos după ce ți-a spart trendul de bull, se poate vedea, ți-a spart regiunea asta de aici și apoi în zona asta a stat sub 1400 din 2013 până în 2019, ok? 6 ani de zile. De 6 ani de zile ți-a făcut o macro reacumulare în range-ul ăsta. Ziceai, nu se poate întâmpla așa ceva. Uite că s-a întâmplat. Ok? Uite că s-a întâmplat. Apoi ai mai avut o reacumulare de tipul ăsta la zonele superioare în care te-ai dus la 2000 și apoi ai corectat. Aici se poate vedea. Ai corectat undeva la 20%, care dacă extrapolezi cu capitalizarea Bitcoin ar fi cam, nu știu, mult mai mult de 20% dacă ții la nivel de capitalizare. Ok? Și aici ai stat din 2020 până în 2024, 4 ani. Okay? Ai stat 4 ani, ăsta tot lateral e, se poate observa, da? 4 ani, ba? 4 ani. După o urcare, ai făcut un mic all-time high, asta o să vedeți de la Bitcoin, mic all-time high, mic all-time high, mic all-time high, ba, lateral încă 4 ani. La asta mă refer, la Bitcoin. Și apoi mutarea care a venit reală în 2024. Aici ai făcut breakout-ul peste all-time high și te-ai dus 2024-2025, după câți ani? 2011... Câți ani sunt aici? 13 ani, cred că. Pe 13 ani a fost mutarea reală, care între timp s-a reacumulat aici și pe urmă a făcut mai departe. Dar sunt diferite tipuri de mutări, după cum observi. Bitcoin ar putea să fie în asta, adică ar putea să fie în zona asta, în care să-ți facă, și înapoi, adică să-ți facă din nou un fake all-time high, cum ți-a făcut aici în range-ul ăsta, și apoi iară să stea în lateral din 2026 până în 2028-2029, dar fără un bear mai extins. Asta e cea mai bună, să zicem, cea mai plauzibilă chestie pe care poți să o vezi pe Bitcoin în perioada, în anii viitori, ok? La nivel de tranzacțiune. Acum, dacă urșii vor avea dreptate la nivel de bear din nou și se va întoarce aici, atunci probabil va intra într-o regiune, ține cont că aurul s-a dus sub range-urile astea, poți să te duci sub 15.000, n-ar fi neapărat exclus, dar nici prea probabil. Adică poți să te duci sub 29.000 și poți să arate ceva de genul ăsta, ok? Ba, să stai pe urmă, să-ți formezi o bază aici, o perioadă de timp. Să formezi o bază în range-ul ăsta, o perioadă. Ceea ce deja a luat-o înainte ETH, okay, care a făcut asta. Se poate vedea. Bam, bam. Asta înseamnă lateral. Bam, bam. Nu e nici bear, nu e nici bull, e lateral. Este lateral. Este lateral. E un scam. Bun, mai departe. Hardware din 2013-2015 de la aur arată ca graficul de la ARB. Ok, nu știu dacă putem compara una cu alta. Cu Bitcoin poți să compari. Real Madrid 1-1. Ia uzi. Bun, hai să intrăm pe treabă aici, că avem multe. Avem multe de vorbit. Le luăm de la început sau cum vreți să le luăm? Ia să vedem. Ia să vedem, să nu vedem. Mergeți pe danielniță.ro. Danielniță.ro, faceți cont pe row. Aici, rapid. Și puteți vedea aici
acest dashboard foarte mișto, pe care o să-l analizăm imediat. O să vină și versiunea 2.0 a acestui dashboard și o să fie structurat un pic mai bine, dar aveți aici multe lucruri de care aveți nevoie într-un singur loc. Nici nu aveți nevoie de altceva. Deci hai să mergem un pic aici să vedem pe la secțiunea de știri, să vedem ce s-a discutat până acum. Avem așa, rezultatele financiare de la Nvidia care raportează după ce se închide bursa, pe la ora 23 ora României. Intră la raportări într-un punct în care investitorii încep să se întrebe cât de solidă mai este povestea cu AI Rally. Este în continuare destul de solidă și cât optimist este în preț. E deja în preț. Ce e diferit acum? Așteptările sunt mari, dar nervozitatea e și mai mare. Imediat o să ne uităm la așteptări. Se simte slăbiciunea unei componente din S&P 500 și numele mari precum Microsoft și Alphabet. Apar întrebări despre cât de mult pot continua companiile să cheltuie pe AI fără să-i afecteze profitabilitatea. Acest să uită piața cu adevărat, marge, rezistă sau încep să se comprime, ghidaj, adică la guidance pe engleză, cum arată cererea de pe trimestrele următoare, pentru plăci, desigur, și semnale despre AI demand, rămâne exploziv sau încetinește. Astea vor duce, dacă e sus sau în jos. Și mai e una, CAPEX-ul, adică cheltuielile, cât a cheltuit. Nu știu dacă vor fi cheltuieli prea mari acolo, dar vom vedea aici. Puteți urmări desigur și pe Twitter Crypto aici și le mulțumesc pentru faptul că îmi livrează știrile astea pe care le vedeți voi aici. Foarte, foarte bun. Explică foarte bine știrile în timp real, mai rapid decât multe alte publicații de multe ori. Bun, mergem mai departe. Jane Street, hai că am ajuns și la acest subiect și apoi ne uităm și la Trump. Dacă vă place live-ul, apăsați butonul de like, aveți toate linkurile în descriere, vom vorbi imediat și despre linkurile din descriere și despre YouHodler un pic mai târziu. Jane Street acuzații în presă, iar Bitcoin nu mai face dump. Wow, incredibil. Știți foarte bine teoria de conspirație pe care am discutat-o aici cu luni de zile, că ăștia fac această manipulare a prețului. Bitcoin, dar nu numai. Știți că a fost dat afară din India. Ieri au apărut în media noi discuții acuzații că Jane Street ar putea influența piața de cripto. Uite, dăm așa un pic mai mare. Prin lichiditatea ETF-urilor derivate. Interesant e că tot ieri, pentru prima dată în aproape 2 luni, Bitcoin a avut o zi întreagă de tranzacționare fără acel dump brusc care de obicei ștergea bidurile din order book. Am avut pump de data asta, nu înseamnă că cineva nu mai manipulează prețul, manipularea poate să fie și în sus și în jos. Dar e interesant că imediat după ce nu s-a dovedit, cei de la Terra Lab s-au dat în judecată pe cei de la Jane Street pentru manipulare cu cazul Terra Luna pe care am fost aici împreună pe live și am fost șocați de ce s-a întâmplat atunci, acest lucru nu s-a mai întâmplat, adică acel dump. De ce e relevant? Uite, în ultimele 2 luni piața a arătat un tipar repetitiv. Orice încercare de rally era tăiată de un vânzător agresiv. Fix ce subiectul manipulare a repărut public, partea nu se rupe cel puțin pentru o zi. Asta e a doua deja. Ce putem spune realist? Corelația nu înseamnă cauzalitate, nu e dovadă că a oprit ceva, dar pentru că au apărut articole. Este un detaliu interesant de urmărit, mai ales într-o piață unde lichiditatea e concentrată și leverage. Hai văzut dacă ați fost atenți la live-urile în care am vorbit despre Jane Street. Cine a lucrat la Jane Street? Hai să vedem. Cine a lucrat la Jane Street? Așa, atunci o să se lege multe povești, dar și nepovești interesante la nivel de criptomonezi și cine face manipulările pe criptomonezi. Bun, știți? Știți sau nu știți? Hai să vedem aici dacă știți sau nu știți. Ia. Prea zice nimeni, lumea nimic aici. Vedem. Bun, dacă răspunsul a fost Sam Bankman-Fried, acum care Trump a zis că nu-l lasă să iasă din pârnaie, nu-l grațiază, așa, a lucrat la Jane Street. Gagica lui, Larry Ellison. Am uitat și cum o cheamă, mă? Cred că e tot ceva Ellison, nu mai țin minte, Larry Ellison era de la Oracle. Bun. Dar, da, și mulți alții din cripto au mai lucrat la acest quant firm, pe roboții ăștia tranzacționează cu roboți, de aia, la secunde, la milisecundă, la miliminut, ceva care, nu știu, vedeți voi pe internet că are un robot. Știau roboți care au 100 de milioane, gen, au pus în robotul ăla ca să poată să-l facă. Da, Sam și gagică sa, Călin Georgescu. Hai, asta mai era, Călin Georgescu
să lucreze și el la... Bun. Mai departe, pe scurt, după ziua cu acuzarea în presă, faptul că Bitcoin, da. Deci Jane Street, ceva probabil e real acolo. O să vorbim mai târziu, că mai sunt articole despre Jane. Dai să vedem aici ce a zis Trump la State of the Union. Ia să vedem ce sunteți pregătiți, ce a zis Trump la State of the Union aici. Ia uite-l, mă. Our country is winning again. In fact, we're winning so much that we really don't know what to do about it. People are asking me, please, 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 Mr. President, we're winning too much. We can't take it anymore. We're not used to winning in our country. Until you came along, we're just always losing, but now we're winning too much. And I say, no, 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 you're going to win again. You're going to win big. You're going to win bigger than ever. And to prove that point, here with us tonight is a group of winners. Bă, e bun. La retorică A+. A+, cu felicitări. La retorică e genial. La comportament de mase, la a fi plăcut. Trump e ăla, tată. E făcut pentru rolul ăsta. Bă, e făcut. Dacă te uiți la e făcut, nu există așa ceva. Deci e făcut. Clar că zici că te uiți din matrice la el, clar că da. Adică clar că da. E too much winning. Am câștigat prea tare am câștigat. Mai ales în cripto, am câștigat extrem de mult. Deci ăsta e unul dintre mesajele de la State of the Union de ieri al lui Trumpanel. Bun, hai să vedem ce am mai zis aici. Ia auzi. All Americans can profit from a rising stock market. Let's also ensure that members of Congress cannot corruptly profit from using insider information. S-au ridicat toți papițoii, mă. Bun, am mai zis și de Nancy Pelosi, nu știu dacă era aici în momentul ăsta, dar zic că Nancy Pelosi nu s-ar fi ridicat sigur dacă era în sală. Bun, uite, din nou despre Jane Street aici. Jane Street, un nume care apare des din umbră mereu când piața arde. Eu v-am zis, băi, mulți ziceau Binance este cel care manipulează. Acum nu știm, rămâne de văzut dacă au avut și ei ceva de făcut sau nu în cazurile astea. Dar eu v-am zis, actorii care chiar manipulează piețele nu se văd, ok? Nu se văd. Și vin din zonele astea, ok? De ce? Ăștia de la Jane Street, ei nu sunt un fond de investiții normal în care trebuie să declari toate pozițiile pe care le ai. Și asta e noaptea minții dacă stai să te gândești. Ei trebuie să declare doar ce au acumulat. De exemplu, au acumulat cel mai mult iBit, adică au acumulat cel mai mult ETF-ul de Bitcoin și toată lumea, se cumpără ETF-ul de Bitcoin. Pe de altă parte, fac opțiuni de tranzacționare, manipulează piața, vând spot și shortează, ok? Și alea nu trebuie neapărat să le declare în mare parte. Deci nu știi la aceste instituții financiare sau la astea de tipul ăsta ce poziții dețin de fapt. Adică nu știi, nici măcar când le raportează la unele. La unele da, dar la aștia nu știi ce deține. Dacă are coluri pe urmă, dacă are puturi, dacă face nu știu ce fel de manevre financiare în spate, opțiuni nu știu de care. Nu știi exact ce face, ok? Dar s-a dovedit că orice cumpără Jane Street la nivel de ETF se nenorocește, ok? Și asta s-a întâmplat mai multe asset-uri. Au făcut 10 miliarde, deci o firmă din New York, că de acolo sunt ei, a făcut profit 10 miliarde, mai mult decât multe fonduri, cele mai importante mari fonduri de investiții din lume. Jane Street a făcut 10 miliarde, mă. 10 miliarde profit anul trecut. Genial, îți dai seama, dar la ce au manipulat piețele, wow. Îți dai seama cât sunt băgați acolo, din lumea politică și din alte zone, e probabil ceva major. Cum au manipulat Terra Luna? Păi au scos bani din pulurile alea, cu 100 de milioane au cumpărat, pe urmă le-au scos, au depeguit și au shortat. Așa au făcut, cel puțin asta își zic cei de la Terra Labs, că s-a întâmplat în momentul ăla. Nu știm dacă i-au manipulat și pe 10 sau nu, vom vedea, vom afla, dar v-am zis, actorii pe care, să zicem, ei sunt în umbră de obicei, nu-i vezi, sau greu vezi cum manipulează piețele. Pe ăștia mici îi mai vezi de obicei, că sunt mai, să zicem, mai vizibili, dar pe aia mari mai greu poți să-i vezi.
Mai ales că așa ai făcut sistemul financiar, să extragă lichiditate pentru ăștia bogați, că asta se întâmplă în momentul de față. Și asta face Jane Street, acest quant firm, că e un quant firm, adică tranzacționează la și distrug sus jos. Acum, știți ce deține acum cel mai mult la nivel de ETF, ce au cumpărat? Știți cei de la Jane Street? Așa, poate vrem să ne gândim să shortăm la un moment dat. Nu știu, eu vă zic, este argint. Au cumpărat acum cel mai mult argint ei ăștia de la Jane Street. E destul de clar că pregătesc nuclearea pe argint, vom vedea dacă și pe aur la un moment dat, dar clar că în următoarele luni vor pregăti nuclearea pe argint. Dar ați văzut că deja argintul a luat o razna și în jos și în sus. Deja volatilitatea a crescut destul de puternic. Dar cred că ceva se pregătește acolo de cei de la Jane Street pe argint, dar poate nu imediat, poate în câteva luni de zile. Dar e un red flag, dar numai așa poți să te uiți pe ei. E greu să dovedești că ei au mani, e greu, e foarte greu să dovedești, având în vedere că ei nu trebuie să declare neapărat toate pozițiile pe care le au, deci foarte greu de dovedit. Și v-am zis, astea sunt cele mai ascunse lucruri și cei mai ascunși actori nu-i vezi, adică băia nu-i vezi, ok? Și unul dintre ele e Jane Street, poate să fie cineva mai mare ca Jane Street, e o probabilitate, da. Bun. Deci, da, putem să vedem aici, Jane Street apare, uite, SBF a fost trader la Jane Street și scrieți că e interesant mai ales interviul de la Jane Street. Noi ne-am mai uitat pentru cei care sunteți noi aici, e un articol pe un blog în care Sam Bankman-Fried explică cum l-au recrutat ăștia și ce a trebuit să facă ca să lucreze la Jane Street. O să vedeți că e foarte tare. Caroline Ellison ar fi fost și ea trader la Jane Street, Gabe Bankman-Fried ar fi avut de asemenea legături cu Jane Street, Lily Zhang este menționată ca fiind fost trader la Jane Street. Dar vezi, în momentul când a picat Terra Luna, în momentul când a picat FTX, ăștia unde erau, tată? A? Ăștia nu erau nicăieri, erau fantomă. Erau fantoma de la operă. E clar că cineva i-a ascuns, nu? A băgat-o realul, nu n-a băgat-o, a fost corecție. Bun. Apoi vine partea legată de Terra Luna. Se spune că Jane Street ar fi fost market maker pentru Terra Luna încă de la început. În timpul DPEG-ului și l-au băgat pe ăla, pe asiaticul ăla, cum îl cheamă, pe Doc One. Au băgat pe ăla la înaintare la pârnaie. În timpul DPEG-ului USDT ar fi existat comunicarea directă cu persoane asociate și acuzații de front-run în jurul colapsului. Absolut. Absolut. Aici ne place Jane Street, vom vedea. Meta pregătește ceva puternic. Păi și el nu a fost instat și fie toată gașca lui. La ce te referi? La Sam Bankman-Fried? Absolut, da. Și la ceilalți, probabil, da. Meta se pregătește să integreze stablecoins. În următoarele luni, probabil veți putea plăti, luni, poate an, veți putea plăti cu USDC pe Facebook. Îmi dai seama, vine Mike și zice, uite mă, îți trimit $50 în USDC. E foarte posibil, da, dar până când ajunge în Europa, pentru că noi suntem speriați, USDC, ce naiba este ăsta, vine la gardă, USDC, ce mai e și ăsta? Până ajunge la noi, în Europa și suntem de acord, noi o să implementăm euro digital, bun. Deci, dar în următoarea perioadă ați putea tranzacționa USDC pe Facebook, pe Meta, pe toate astea. Da, ce țin de pe WhatsApp, trimiți pe WhatsApp bani. Da, uite, după ani de reglementări și vizitări, Big Tech încep să intre direct. Păi ce vor face oare Meta? Păi cel mai probabil nu, dacă integrează USDC, îți dai seama că ăla e 70% rulează pe ETH. Deci nu poate să moară, bă. Infrastructura nu moare, că dacă moare infrastructura, păi ce mai rulează ăștia USDC? Dacă moare infrastructura de blockchain. Bun, Meta mai departe. Amazon, uite, Amazon aici, de asta mă uit foarte atent la Amazon. Amazon deține vreo 8 miliarde în Anthropic ca investiție. Nu e cea mai mare investiție, dar e o investiție mare totuși, pe care cei de la Amazon o au în Anthropic. De asta mă uit foarte puternic la Amazon. Amazon a fost printre acele companii mari care au dezamăgit în ultima perioadă. Deci au dezamăgit
Pentru că CAPEX-ul. Pieței nu-i place când cheltui bani și n-ai free cash flow pentru ceva care ar putea da randament în 10 ani. Ceea ce Amazon a făcut, a băgat mult în cloud, bagă mult în aceste centre de inteligență artificială, bagă mult în proiecte de inteligență artificială, dar când vor da rezultat. Cine va fi primul? Păi Amazon, cel mai probabil, care n-a performat față de celelalte din Big 10, a performat cam cel mai slab. Asta nu înseamnă că va rămâne așa. Amazon va popi pe mulți și se va duce foarte sus în viitor. De asta mă uit foarte atent la Amazon, mai ales dacă pică. Sub 200 ne uităm imediat la Amazon. Dar aici am ajuns și consolidează influența în Anthropic. Anthropic care a nenorocit niște companii de inteligență artificială recent. Ajungem și acolo. Amazon a devenit unul dintre cele mai importanti susținători de la Anthropic, compania din spatele modelelor cloud cu angajamente totale de aproximativ 1 miliard de dolari. Chiar și așa Amazon rămâne investitor minoritar, uite, conform declarațiilor Anthropic și Amazon. Cred că și de la Google dețin ceva aici. Dar mai puțin. Parlăm despre bani. Uite, vezi, Anthropic a ales AWS drept cloudul principal pentru antrenare și infrastructură. Asta leagă direct scalarea Anthropic de ecosistemul Amazon și crește influența strategică. Deci, da, dacă vreți să pariați pe Anthropic, pariați pe Amazon, că nu prea aveți cum să pariați momentan pe Anthropic, că nu e listat aici. Da? Deci, din nou, big picture pentru Amazon aici, atenție. Atenție la Amazon. Bun. Meta pariază masiv pe AI, la fel face un deal de 100 de miliarde, AMD-ul a crescut foarte tare și asta a dus și Nvidia să scadă, deoarece Meta își diversifică un pic spre AMD, după cum se vede. Jamie Dimon ăsta mereu vine și ne avertizează de chestii când lucrurile arată negativ, cu toată mare și dreptate. CEO de la JP Morgan, o bancă importantă americanească, printre cele mai importante, care băiatul ăsta de aici a urât Bitcoin mulți ani de zile, a zis că este un scam, că se va duce la zero și toate cele, iar recent a băgat Bitcoin pe JP Morgan, iar JP Morgan deține în momentul de față ETF-ul Bitcoin, face parte din clienții aia mari al lui BlackRock, al lui BlackRock, da? Bun. Și acum Jamie Dimon, după ce a zis că e un scam, a zis că îi place acum cripto. A zis că îi place acum cripto, când pică mai ales, acum pare că îi place. De ce? Pentru că în sfârșit în viziunea lui, ca și în viziunea mea, se maturizează și infrastructura, în sfârșit vine la maturizare și la realitate. Ok? Bun. Deci acum îi place cripto, mai ales când acum e în picat și retail-ul pleacă, Jamie Dimon devine un fan. Bun. Dar Jamie Dimon ne amenință. Ce vede el? Spune că unele părți din sistemul financiar încep să repete greșelile care au dus la criza financiară globală. Iauzi. Instituții care își asumă riscuri mai mari pentru profit rapid, standarde de creditare care încep să slăbească, competiție agresivă între jucători pentru randament, mesajul cheie, ciclul de credit încă pare solid, dar fisurile vor apărea inevitabil. Problema este că nimeni nu știe când. Mulțumim, dacă nu scade, crește. Context important, exact acest tip de comportament precedea criza din 2008. Perioadele de totul merge bine, sunt cele mai periculoase, riscul se acumulează în liniște, iar apoi apare brusc. Așa este. În paralel, Dimon vede AI ca un factor major de distracție, corect, da, am zis și eu, unele industrie, inclusiv software, ar putea fi afectate. A spus că Bitcoin s-a tranzacționat mai mult de software, mai rapid lângă software. JP Morgan se poziționează mai agresiv pentru a câștiga în acest nou ciclu. Da, interesant. Interesant, Jamie Dimon sau Demon. Ce e? E Dimon sau e? Bun, mai departe. Terra Luna dă în judecată Jane Street, trecem peste. Elon Musk zice și el, băi, ce să mai zic și eu, pentru că pierd aici contra lui Anthropic, nenorocește tot Anthropic. Elon acuză Anthropic de fur de date, la rândul lor Anthropic acuză că chinezii fură date. Deci fiecare se acuză unul pe altul că fură date. Elon Musk susține că Anthropic ar folosi la scară masivă date fără permisiune pentru antrenarea modelelor de AI. Ce, Elon nu face în groc? Musk afirmă că există utilizarea de date fără licență la nivel larg. Acuzațiile vin în contextul competiției intense din zona AI. Vai, nu mai spune Elon, face și el ca Trump. Hoții strigă hoții. Păi tu mai ții minte acel groc care putea să dezbrace femei pe Twitter? Datele lor, cine le lua?
Bun, zic și eu. Nu. Bun, mai departe. FedEx dă în judecată SUA. Ajungem și la tarifele lui Trump din nou. Deci FedEx, acum v-am zis, aceste companii își vor lua banii înapoi și Trump știe asta și companiile știu asta, de asta au intrat în jocul lui Trump aici. FedEx dă în judecată SUA pentru tarifele lui Trump. Gigantul logistic FedEx a intentat procese împotriva guvernului SUA. Cerut rambursare completă a tarifelor. Da! Și le va primi, dar probabil în 5 ani, cum a zis Trump. Curtea Supremă a decis recent că Trump nu ar avea autoritate legală de impune de tarife. Ați văzut că a oprit Curtea Supremă pe Trump? Mare. Nu s-a schimbat nimic. Trump în continuare le pune, Curtea Supremă le anulează, pe urmă Trump le mai pune iar, Curtea Supremă le anulează iar durează un an, iar durează 2, Trump trage de timp și urmă pleacă de la președinția Statelor Unite. Și a făcut treaba omul. Bun. Bun, mai departe. Deci asta cu FedEx. Băi, nu mai am voce. Ce facem? Anthropic are treabă cu Pentagonul. Da, are, așa este. SUA pregătește noi tarife. SUA pregătește, s-a trezit tarife. Băi, s-a trezit Trump, se trezește dimineața. Ce mai pune? Ce tarife? Ce tarife mai punem astăzi? Bun, ce domnul Mr. President a spus toate tarifele de pe planetă. Nu mai avem ce tarife să punem. La extraterestri le-am pus. Nu le-am pus. Puneți-le la extraterestri tarife. Numai ca să ducă, desigur, discuția în alte zone, că tarifele asta fac. Schimbă dinamica pieței, da. Mai pregătește motive de securitate, echipamente pentru rețele electrice, echipamente telecom, baterii de mari dimensiuni, alte sectoare critice pentru infrastructură. Bun. IBM scade puternic după anunțul Anthropic. A nenorocit IBM, a nenorocit Anthropic altă, după o oră la care am și lucrat, apropo, în trecut, când eram prin România. A picat din cauza asta, software-ul nenorocit și acum și IBM a scăzut cu peste 10% după ce Anthropic a anunțat că modelul cloud poate eficienția și moderniza codul COBOL. Ce este acest cod COBOL și de ce ar trebui să vă intereseze? Este încă folosit masiv în sistemele bancare, guvernamentale și enterprise. IBM are expunere mare pe aceste sisteme legacy. Dacă ea poate automatiza modernizarea, o parte din avantajul competitiv dispare. Dar nu e așa de ușor cum pare, pentru că aici intervine security risks și nu știi dacă ai vrea momentan să faci asta. Dar Anthropic am văzut că se bagă puternic în guvern și de asta. România paniază pe energia nucleară, Trump se mai ceartă cu niște babuini aici din Iran. Desigur de fațadă, că dacă vrea îi șterge după fața pământului în 2 zile dacă vrea și dacă vrea în 2 zile îi ia și acest, cum se numește ăsta? Îi ia și căciula dacă vrea Trump. Cum i-a luat-o ăla din Venezuela. Zice și ia căciula și o pune el dacă vrea și el. Ce sunt ăștia? Nu știu, șeici sau habar n-am ce să intitulează ăștia din Iran. Shah sau cum naiba să numesc ei. Bun. Atac coordonat. Ajungem și la o chestie interesantă pe care o să o vedem mâine de la ZacXBT pe Twitter. Ținem ochii acolo. Aici, ULFI, atac coordonat asupra USD1. Oare cine o fi făcut acest atac? O fi iar firma respectivă care nenorociște toate piețele financiare și mai ales criptomonedele? O fi din nou aceeași firmă? Bun, văd că Ethereum face ceva interesant. Ia uzi. Ethereum unveils new Trump map, roadmap ending private ETH transactions, quantum proof security and massive layer 2 scaling. Păi dacă asta nu e narrativă, ce naiba mai avem la nivel de narrative? Ethereum 70.000 până mâine seară. Bun, mai departe. Vitalik o să vândă iar mâine. Bun, mai departe. Echipa ULFI susține că în această dimineață a avut loc un atac coordonat împotriva stablecoin-urilor lor USD1, care afirmă cei de la ULFI. Mai multe conturi ale unor cofundători au fost compromise, influențări care au fost plătiți să răspândească FAD, iar atacatorii ar fi deschis poziții short mari pe ULFI pentru a profita de panică. Aici susține în continuare că ăsta se menține la 1-1 paritate și că nu e o problemă, cu toate că Eric Trump a șters niște tweet-uri recent. Vom vedea aici dacă asta e. Da, uite, am ajuns și la investigația lui domnul de aici, pe care îl vedem, ZacXBT, care este un anonim din spațiu online,
care se ocupă cu aceste lucruri negative la nivel de piraterie de blockchain. Adică când se întâmplă ceva pe blockchain, el e cel mai avizat să-i prindă pe ea. Un fel de justițiar. Cum avem noi justițiari în România care se duc și îți bagă telefonul în față peste tot, așa e și domnul ăsta, dar la un mod mai plăcut, că îți bagă telefonul pe social media. Așa, bun. Dar face lucruri bune, că îi de mască. Anunță că pe 26 februarie va publica, adică mâine, o investigație află de prin cele mai profitabile afaceri din cripto. Acuzația centrale, mai mulți angajați ar fi abuzat de date interne, ar fi făcut insider trading pe o perioadă îndelungată. Aoleu! Schema ar fi fost repetată, dar cu un incident izolat aici. De ce contează? Dacă se confirmă, poate declanșa anchete și acțiuni legale, poate lovi puternic încrederea în industrie, risc de volatilitate. Acum sunt multe teorii aici, da? Hai să vedem pe Polymarket. Pe Polymarket acum e orice. În România nu mai puteți intra pe Polymarket, că așa ne place nouă, să închidem tot ce nu ne place. Așa închidem, că mai bine închidem, știi, decât... Hai să vedem care sunt cele mai mari șanse pe Polymarket. Pentru că eu pot să intru pe Polymarket în Olanda. Ia să vedem aici. Deci pe Polymarket avem așa. Apropo, el poate să și parieze să facă el insider trading, Zack XBT aici. În prima ar fi Meteora, 28%. Celelalte pe care nu le știm ar fi 26% aici, pe care vom vorbi imediat. Axiom, 13%, Robinhood 6%, Pamfan 5%, care ar putea să fie, MXC, Binance, care în niciun caz nu o să fie Binance. Nu pare că e nici World Liberty Financial, nici Jupiter, nici Moonshot, nici Wintermute. Hyperliquid era pe idee, nu e OK Gemini, foarte improbabil. Etena, da, și aici foarte improbabil momentan. Dar cel mai mare șanse momentan Meteora, dar vom vedea. Deci e interesant, dacă ai ști, ai shorta, de exemplu. Dacă ar fi Jupiter, care este un CEX, de fapt un DEX pe Solana, l-ai shorta, nu? Dacă e Hyperliquid, l-ai shorta, nu? Dacă e altceva de aici, Etena, ai shorta-o, Aave, ai shorta-o. Aici, da, după cum vezi, șansele sunt micuțe aici. Vom vedea ce ne spune Zack XBT mâine, dar pare că Meteora va fi. Dacă vine cu ceva super bombă, vom vedea aici. Bun, mai departe. Elos Musk să vadă ce mai face Doge și ceva. Bun, mai departe. Tucal se cheamă căciula aia, mersi, apreciez că mi-ai zis. Bun, ai auzit de ăștia? Vine IPO în curând, la cine? La cine? Oracle ce mai face? Că pe minus și acolo și pe minus și la Oracle. Oracle probabil nu și-a terminat corecția mare, probabil va veni mai jos, dar ne uităm imediat la Oracle. Un IPO de care am auzit o să fie cel de la One, care o să listeze pe America, pe Nasdaq, din ce am înțeles în următoarea perioadă. Așa, cred că e al doilea românesc după UiPath, care o să fie. Dar la UiPath au fost și mai multe externe, mai multe persoane externe după ce au vândut o parte de s-a listat. Acum ar putea să fie primul proiect, să zicem, cam 100% românesc care se listează pe bursă. Vom vedea. Acolo plus SpaceX-ul care se va lista la nivel de IPO în vară, care va atrage trilioane, nu știu. Vom vedea cât la un moment dat. Bun, mai avem ceva aici, ne concentrăm pe live-ul ăsta mult pe partea asta fundamentală. Binance Buying Power Index ajunge din nou la un nivel familiar potrivit CryptoQuant. Dacă ne uităm aici, deci la un nivel în care poți să te aștepți la bounce-uri mari istoric. Iulie 2024 se poate vedea cât ai stat în regiunea asta. Nu înseamnă neapărat că vine instant bounce-ul ăla. Datele CryptoQuant arată un tipar care a mai apărut în trecut. Binance Buying Power Index a coborât într-o zonă joasă asociată de obicei cu o fereastră comprimată de putere de cumpărare. Ce sugerează asta? Piața pare că își trage sufletul după o perioadă de presiune. Puterea de cumpărare este jos, dar începe să se comprime într-un interval strâns. Când astfel de ferestre s-au format în trecut, de multe ori au fost urmate de o rezolvare în zona de sus, după cum putem vedea aici. Deci din nou un lucru care îți arată că ești strâmtorat în zona de jos și ar putea să ai o reacție inversă. Deja a venit un pump aici. De asta e bine, urmăriți danielniță.ro, intrați pe secțiunea de știri, dați follow la cripto aici, deoarece în timp real le veți vedea. Lucruri interesante. Bun, Trump amenință cu tarife mai mari, lasă-ne, noile tarife ar putea costa mai mult exporturile din UK, 2-3 miliarde. Da, Trump a cursat și alictatea din cripto și asta mi se pare ceva interesant aici de urmărit pentru viitor. Lichiditatea din cripto a ajuns la un nivel văzut în ultima dată la FTX,
Oferta de UST a scăzut cu peste 3 miliarde de dolari la ultimele 60 de zile, un ritm care amintește condițiile din apropierea Battle din 2022. Corect. Ce înseamnă asta? Când supply-ul de stablecoin scade, capitalul iese din piață. Mai puțin dolari cripto disponibili înseamnă cererea mai slabă și raliuri care se sting repede. De aici o nuanță importantă. Istoric, astfel de contracții ale lichidității apar adesea spre finalul vânzărilor și pare că așa este. Inversările mari tind să înceapă după ce ieșirile se stabilizează și oferta de stablecoins încetează să mai scadă. Ce urmărim aici? Dacă scăderea USD încetinește sau se oprește, dacă revin intrării nete în stablecoins, dacă prețul nu mai face minime noi, deși lichiditatea e încă în jos. Ceea ce pare că se întâmplă. Scenariu bun de un bottom local aici. Bun, nu știu, că mai e ceva interesant, ne uităm imediat. Asta. Scenariul cu criza globală aici și acest articol de la Citrini. Noi am mai vorbit despre asta înainte de articolul lor, dacă mai țineți minte. Aici S&P ar putea scade minus 38%, șomajul ar putea să urce la 10%, ceea ce vă ziceam că e foarte probabil să se întâmple în următorii ani. Creditele și ipotecile ar începe să cedeze, sistemul financiar intra sub presiune. Partea interesantă nu este vorba despre un eșec ale, ci exact opusul. Asta mi se pare idee interesantă din acest articol și sunt total de acord. Nu faptul că dă greș, ci faptul că reușește și vei avea câștigători va fi nociv pentru bursă. Ideea centrală, AI devine atât de eficient încât înlocuiește rapid lucrurile de muncă, iar economia nu reușește să țină pasul. Da, se poate. Se poate, da. Pentru a vedea articolul final, dați click, intrați pe Crypto aici, pe Twitter și puteți vedea articolul celor de la Citrini în full dacă vreți să citiți aici. Live-ul ăsta numai chestii interesante. Ca de fiecare dată încerc să vă aduc cele mai de top lucruri la nivel de analiză, la nivel de macroeconomie, la nivel de geopolitică, la nivel de piețe financiare, la nivel de investiții. Tot aveți tot într-un singur live, într-un singur loc, tot. Bun. Mergem mai departe. Deci asta, da, de citit clar aici, de văzut. Haos în Mexic, ați văzut că l-au eliminat pe acest lider de cartel. I-au făcut felul aici, după cum se poate vedea. Nu mai țin minte cum îl cheamă, nu cred că spun cei de la Crypto aici cum îl cheamă, dar uite, am văzut un tip, un lider de top al cartelului KJNG aici, după acțiune au izbucnit violențe, odată ăștia foc la tot. Țineți cont că am fost în Mexic doar acum o perioadă de timp. Uite ce au nenorocit, se mai ține campionatul mondial aici, vom vedea, vom analiza. Atacatorul în iar încearcă să-i facă felul lui Trump, nu să lasă băieții. Pakistan lansează lovitura aeriene în Afganistan. Acum toată lumea se ceartă fiecare cu fiecare, cum vrea. Și uite-l și pe Vitali Buterin, că deja s-a confirmat aici. Ia uite-l pe Vitali care ne vinde Ethereum. Băi, nu mai vinde. De fapt, dacă vinzi, dă mie. Vitalik Buterin spune că lucrează la o versiune Cyberpunk Principle a Ethereum, construită ca layer adițional pe sistemul actual. Da, Ethereum e ce a mai rămas din mișcarea Cyberpunk, că le place Bitcoin maxilor să creadă, să nu creadă, este adevărat. Rezistență mult mai mare la cenzură, integrarea profundă a tehnologiei ZK, Zero Knowledge Proof, un layer de consens mai simplu și mai eficient. Top. Stai la 5 ani, da. Deja avem și roadmap-ul, după cum a venit o știre mai devreme, ceea ce bine. Acum, 5 ani, vom vedea când va veni, dar clar că va fi major. Adică această teorie și acest lucru va fi major de pentru ETH. Posibil chiar mai rapid, dacă accelerează AI. Nu este un simplu, și aici au ratat și partea de quantum proof pe care Ethereum o va face. Nu e un simplu upgrade, ci o evoluție majoră a arhitecturii Ethereum, mai descentralizat, mai scalabil, mai greu de controlat sau cenzurat. Exact ce are nevoie, vezi? Dacă Bitcoin nu se mișcă bine aici pe treaba asta, vine Ethereum din spate. Cu cenzură mai bună, cu faptul că poți să tranzacționezi și nu se oprește tranzacții și toate cele. Și atunci devine layer-ul ăla de care vorbeam mai devreme și narațiunea e o fură lui Bitcoin. Okay? Bun. Nu e încă acolo, dar vom vedea. Dar Vitalik se mișcă, e la butoane, ceea ce este bine. Este bine. Ia uzi, BlackRock pregătește ETF cu staking pe ETH. Vai! BlackRock duce Ethereum la următorul nivel. Cum toată lumea zice că e un scam și nu mai crește de 5 ani, pe ăștia nu interesează. ETF-ul va fi lansat sub tickerul ETHB, până la 95% din ETH va fi staked, 82% din rewards merg către investitori. Păi aici îți dai seama că nu fac ăștia degeaba, aia de la Oxford și alții, switch-ul din ETF-ul de Bitcoin în Ethereum în momentul de față, după cum ați văzut, se întâmplă.
Pentru că aici mai primești și un yield, tată. Păi ETF-ul ăsta ții, cum ții, înțeleg mai bine, ăștia din Web 2 înțeleg mai bine. Băi, țin, ok, primesc ca și la celelalte, este 2% pe an. Cum primesc la o acțiune dacă o țin 2%, așa primești din ETH 2%. Deci o să fie un impact mare când se va tranzacționa acest ETF cu spot staking, pentru că vei atrage capital. Asta vei atrage capital mare în ETH. Aici, pentru reward-urile de staking și pentru posibilitatea de a crește în următorii ani. Trump atacă Curtea Supremă după decizia privind tarifele, instituțiile vând masiv și uite, asta mi se pare tare în continuare. Aici, investitorii instituționali vând masiv acțiuni, retail-ul cumpără și fondurile speculative cumpără. Aici se poate vedea. Instituțiile vând masiv acțiuni SUA, retail-ul cumpără. Săptămâna trecută investitorii instituționali au vândut net aproximativ 3 miliarde de dolari. Aici, retail-ul a cumpărat 1 miliard, hedge funds au cumpărat 1,2 miliarde. Interesant. Interesant este unde se duc banii. ETF-urile pe acțiuni au avut 2,2 miliarde de intrări. Acțiunile individuale au avut 1,3 miliarde de ieșiri. Tare. Trendul vine clar. Acțiunile individuale au ieșiri în 13 din ultimele 15 săptămâni. Totalul ieșirilor ajung la 52 de miliarde aici. Okay? Instituțiile reduc expunerea numai pe nume individuale. Doar de ce? V-am mai zis. Acum piața se bifurcă. Ați văzut și se și vede în fiecare zi. Unele pe roșu, unele pe verzi, pe tech și pe alte zone. Și ne uităm imediat. Un minut se închide. Se închide bursa și nu-mi spuneți. Vai. Așa ceva. Like dacă vă place să-l ducem să-l bombardăm aici. Să mergem să vedem ce se întâmplă la Nvidia. E Nvidia sau e Nvidia? Nu ne-am uitat aici la Nvidia. Trebuie să mergem. Gata cu știrile că e suficient. Mergem să vedem ce așteptări sunt. Tot pe danielniță.ro, mergeți la secțiunea de dashboard, apăsați secțiunea asta de aici imediat. Ai auzit de ăștia, vine IPO în curând, imediat. O să, nu știu la ce. Care dintre ei? Nu știu exact pe care vrei. Dacă și Vitalik a ajuns să vândă ETH. Exact, până și Vitalik a ajuns să vândă ETH. Bun, imediat vreau să văd dacă avem raportările sau nu le avem. Ne uităm imediat. Imediat. Bun. 20%, but this is a stock that's up 700-800% over the last 3 years, Caroline. I mean, what can Jensen Huang actually say that you think would materially be an upside for the stock? Margins. Can they improve on margins? Are they seeing Rubin, Blackwell go along in terms of, well, the supply chain that they're seeing? And more broadly, what about China? Still the key question mark. Caroline Hyde in the co-pilot seat for us as we have a lot of tech earnings to parse here in the after hours trade. Let's walk through the numbers in the cash session with the S&P 500 higher by almost 60 points or 0.8%. The Dow adding 300 points or 0.6%. The NASDAQ composite up about 1.3. NASDAQ 100, 1.4. The Russell 2000, Carol Master, higher by 0.4%. All right, good stuff, Romain. Looking at the S&P 500, kind of an even split, guys. 258 names in the index to the upside, Caroline. 244 to the downside, one unchanged. And look at that for once. IT, information technology, actually your outperformer on the S&P 500. In fact, the NASDAQ 100 managed to push itself into positive territory today. We're currently seeing financials on a bit of a tear as well, up 1.7%. Communication services did well. And that consumer discretionary, Romain, that you were pointing out a little bit earlier. Absolutely. All right, guys, let's get to some individual gainers as we await some earnings to cross the Bloomberg terminal. I'm going to go to one that was the number one gainer in both the S&P. Ok, revenim, mergem pe danielniță.ro, mergem la calendarul de raportări financiare. Dacă ne uităm aici, scriem Nvidia și putem vedea așteptarea. EPS estimat 1,52, iar venit estimat 66 de... Aproximativ 66 de miliarde, cam asta așteptăm. Capitalizarea una destul de mare, 4,7 trilioane aici în momentul de față pentru Nvidia. Dar asta e așteptarea momentan. Desigur ne uităm și la alte lucruri pe care vi le-am zis mai devreme. Vom vedea aici. Bun, ne întoarcem. $11.2 billion, slightly above what the street was looking for. Adjusted EPS also came in above what the street was looking for at $3.81. The average of estimates was $3.05. And Caroline, the company also saying that it plans to increase its share buyback authorization to $50 billion.
And maybe, Tim, that is what the investor base wants to hear. If that's the proof point, look, believe in us. We're believing in our own stock. We think we're so beaten up, more than 40% in the last 12 months. We're going to be buying back to up to $50 billion. They're trying to perhaps tempt people to start to figure on catching a falling knife. And also trying to get people to think of Salesforce increasingly as an agentic AI company. Mark Benioff, chair and CEO, saying, quote, "We've rebuilt Salesforce to become the operating system for the agentic enterprise, bringing humans and agents together on one trusted platform. And the more intelligence moves to where work happens, the more valuable Salesforce becomes." The question is, can it convince investors that it is a company for the AI era? You know, having said that, it's a stock that, as we know, has been under pressure, down almost 30% here in 2026 already. The stock is down about 50% since late December, or I should say late in 2024, December of 2024. So it has been pulling back dramatically. And now you can see the stock in the aftermarket down about 2%. This is despite increasing its share buyback authorization to $50 billion. And again, going to that first quarter revenue, 11.03 to 11.08 billion. That is above the street estimate of 10.99 billion. Not enough, though, to impress investors, at least in that early aftermarket trade. This also gets to the idea, though, too, of just how important the conference calls are actually going to be here. And I do kind of wonder, I mean, it's kind of dueling conference calls because both Salesforce and NVIDIA start at the same time. Caroline, who are you going to listen to? Hopefully we can spread across both. I'm going to be sitting next to you, Salesforce speaker. I'm going to be dialing into what Ed's listening to on NVIDIA and what we're all listening to on CRM. But what I think is interesting is Agent Force. This is where we're seeing agents being deployed by 169%. Ok, hai să vedem unde se tranzacționează Nvidia și intrăm și pe grafice imediat. Aici, Nvidia 195 în post-market e la un pic pe minus, trebuie să dau poza mea un pic mai jos ca să se vadă. Perfect. Da. De fapt neutră momentan aici, se poate vedea. Aveam un target la 199, posibil 202 în această raportare dacă ea e bună. Vom vedea imediat aici pe Bloomberg, îl ținem în colțul ăsta. Vedem ce se întâmplă aici, dar cumva raportarea ar putea să fie una cât de cât decentă. Acum vom vedea reacția pieței aici pe aceste raportări pe trimestru 4, că pe asta raportează în momentul de față Nvidia. Bitcoin, dacă ne uităm, e la plus 8% astăzi și arată destul de bine. Primul target, am avut ieri update pe Patreon, mâine avem mega market update, puteți avea discount încă până mâine seară, 50% în Patreon. Aveți codul tarife 2026, mâine facem mega market update în care facem analize la cerere, dar dacă ne uităm aici avem 71.000 ca target în mare parte în prima fază în ceea ce înseamnă Bitcoin. Acum, destul de bine se poate vedea pe Bitfinex volumul, dar nu numai pe Bitfinex și pe Coinbase. Cumva volumele sunt decente aici, cu toate că pe Coinbase pe daily un pic mai puțin, vrei să vezi un pic mai mare volumul aici, adică similar cum ai văzut în zona asta. Dar da, Bitcoin ar putea veni un pic mai sus în prima fază, 71.000. Ulterior cred că vom testa 75-76.000 aici. Imediat când vin earnings-urile de la Nvidia, imediat și noi vom intra să le vedem. Dar 76.000 ar fi un target real pentru BTC aici pe această mutare, unde vine și nou EMA. Pe weekly arată foarte bine dacă ar închide așa. De ce? Ai mai multe week-uri în regiunea asta de aici și se poate observa că aici ai cumpărători. Okay? Aici sunt cumpărători, m-am uitat și în order book-uri sub 60.000, mult buying aici pe Bitcoin. Adică destul de mult în momentul de față. Iar pozițiile de short se tot adună. De asta e foarte posibil să ai această mișcare în regiunea asta de aici. Când se schimbă ceva pentru Bitcoin e destul de simplu când urcă înapoi peste 9 și 21 EMA. 21 de EMA e la 87.000. Până atunci ești trend descendent pe Bitcoin. Până când nu urci peste zona aia și desigur până când nu reiei 77.000 ca suport. E destul de simplu aici pe BTC, dar favorabil pentru tauri pe termen scurt, regiunile astea superioare. Țineți cont mâine 71.000 aici pentru target. Chiar că pe daily vii deja la 21 EMA, unde poți să găsești ceva corecție pe termen scurt, dar ulterior poți să vii un pic
mai sus în zonele astea. RSI-ul din nou, după ce ți-a dat un fake out aici, ulterior cred că se va tranzacționa în 70, favorabil taurilor din nou. Aici acest RSI pe daily, stocasticul foarte erect, mai are totuși de dat în zona superioară, iar MACD-ul asta poate să fie ceva super bullish, după cum știți din trecut, ok? Asta poate să fie ceva extrem de bullish aici, pentru că n-ai făcut recross-ul din regiunea asta, iar buyerii au intervenit. Da, nu e ceva să nu pui preț pe această mutare, deoarece ai retestat 62.000, ai făcut bounce instant și următoarea candelă a fost în zona superioară. Deci da, pare bottom local aici în ceea ce înseamnă Bitcoin, iar targetul real 76 până în 86.000 pentru BTC din range-ul ăsta, la nivel de probabilitate. Bun, ce mai observăm aici? Dacă ne uităm pe un ETH înainte, și la ETH putem vedea Bitfinex-ul cumpărați, de obicei vând, erau vânzători, acum dacă ne uităm pe Coinbase, la fel, un volum bun aici pentru ETH, mai bine decât Bitcoin, da, pentru că ai spart acest trend descendent pe care îl vedem de ceva timp aici, l-a creat undeva din februarie 4 de ziua mea până în prezent, aici l-a spart la 2000. Destul de bine, primul target destul de clar, reliefat la 2097, ulterior 2200 până în 2300-2400 pentru ETH. Binișor, dar contează foarte mult finalitatea acestei săptămâni. Week-ul ăsta foarte bun, volumele slabe momentan, vrei să vezi volume mai mari. Ne putem uita aici la ultima capitulare pe care a avut-o, aici se poate observa volume mari, dar pe urmă a venit și o candelă de volum mai mare pe verde, se poate vedea aici, ok? Deci ai vrea în continuare măcar săptămâna asta să-ți ducă volumele pe verde în range-urile superioare. Dar și asta arată că e gata de un top, de un bottom local, după cum se poate observa. Ai minim în urcare, ți-a spart regiunea asta de trend, ai target pe care le aveam și de aici, dacă mai țineți minte, dar în prima fază pare că a luat o decizie inversă, adică a testat întâi 1800, ceea ce nu era neapărat exclus. Ulterior cred că va veni 2200, 2400, 2354, 2400, de unde probabil la FK Bitcoin va rejecta. Ai 21 EMA, o mică rezistență aici în 2100, ulterior 55 EMA va fi o rezistență un pic mai mare, iar zonele astea de aici vor fi de rezistență cum a fost suport în trecut, ok? Dar bine, acum dacă te uiți pe ETH, observi aici ceva, 1, 2, 3, 4, 5, 6 luni la rând pe roșu, adică probabilitatea e din ce în ce mai mare să vezi martie verde, având în vedere demența de aici. Îți formează cam același lucru ce ți-a format aici, ți-a testat 100 EMA, ai 100 EMA și acum pare că dacă ăsta ar închide similar, adică ca un doji, să închidă undeva pe la 2300 această lună sau chiar 2200, țineți ochii pe 2200, scenariul ăsta, că îți vine să crezi sau nu, s-ar putea repeta la ETH aici. Hai să vedem dacă earnings-urile au venit sau nu. Nu, încă nu. Încă nu. De la asta așteptată Nvidia, ca de fiecare dată. Nvidia 0.3 momentan, se poate vedea. Bun. Au termen de soluționare până pe 1 martie. Da, la Market Structure Bill e posibil să vedem ceva acolo. Am zis eu câteva zile înainte să ne uităm cum reacționează piața. Pare că piața reacționează bine. Înseamnă că ceva acolo ar putea veni, Clarity Act-ul, da. Aici am văzut că e un deadline până în 1 martie. Nu știm dacă va trece în martie, dar vom vedea. Bun, deci din nou aici dacă ne uităm la ETH să fac ceva similar ca în cazul ăsta de aici din martie. Un rebound e pe radar. Un rebound este pe radar aici în ceea ce înseamnă ETH. Bun, dacă ne uităm pe weekly-ul bun, ai spațiu de manevră, 2400-le, îl ai aici, destul de clar, destul de relevant. Ai zonele astea pe RSI la fel ca la Bitcoin the Bear din zonele inferioare, ai stocasticul care poate să ducă aici rachetă, ai în sfârșit MACD-ul care salary dă un pic înapoi la nivel de selling pressure, la fel și daily-ul arată bine. Cred că da, cred că ulterior vei închide peste 2107, că ăsta e nivelul și te vei duce în 2400, 2344, de unde probabil vei rejecta în primă fază. Bun, dar țineți cont că ETH are mutări violente, mai ales când trendul se schimbă. Ce vrei să vezi? Păi ce ai văzut și aici.
Adică în zonele astea în care ți-a rejectat mereu 21 EMA de mai multe ori, linia roz, te-a urcat peste, ți-a găsit suport, s-a dus. Ok? Și apoi a testat 200 moving average aici. Bun, mergem mai departe. Aici avea 21 EMA, se poate observa. Rei 21 EMA ca suport ar fi perfect. Regiunea asta pentru a rulat 200 moving average, care e în cădere. 200 moving average și 3400. Okay? Cele mai multe ori ți s-a dus la 200 moving average, chiar și în cazurile trecute, se poate vedea. Când ți-a reluat 21, 9 EMA, 55, ceva rejectări de aici, 100, 200 spre. N-a atins, a atins-o ulterior 200. Dar are tendințe, inclusiv aici, vezi, 200 moving average ți-a testat. Deci, în mod real, dacă îți reia nivelul ăsta, o mutare rapidă ar putea veni în 2400-2500, apoi ar mai stagna 2600-2700 și ulterior depinde unde va fi 200 moving average pe daily. Probabil undeva spre 3000 ai putea să ai mutarea de îndată ce îți îți schimbă trendul pe daily, care momentan ai o șansă bună având în vedere cum arată aici. Iată, minim în urcare aici la nivel. Cum arată la nivel de RSI? Există o divergență bullish aici pe care o putem vedea? Nu e. Sau? Nu e. Că ai minim în urcare, n-ai o divergență bullish momentan aici. Pe weekly, nu știu dacă există momentan. Weekly-ul ai putea face caz, da, dar e prea mică ca să poți să faci sens de ea. Bun. Bun, cam atât și pe alea. Deși Bitcoin și ETH pot continua aici în mod lejer, trebuie să ne uităm și pe flow-urile de ETF dacă avem timp aici. Dacă ne uităm, vrem să vedem, awaiting Nvidia earnings n-avem momentan. Nu e momentan. Bun. Bun, hai să vorbim despre cei de la uHodler. Puteți să vedeți aici, cred. Imediat uHodler și imediat o să vedem dacă vine Nvidia earnings sau nu, imediat. C3AI, nu, momentan a dat C3AI aici. Încă nu. Bun, hai să vorbim un pic despre cei de la uHodler, facem o mică pauză să vă arăt ceva interesant. Cei care tranzacționează cripto, aveți aici multi-hold de la uHodler. Este un instrument care îți permite să deschizi poziții long sau short pe orice criptomonedă, indiferent de ce deții în portofel, folosind un multiplicator pentru a-ți amplifica câștigurile. Partea bună este că poți folosi bonusul uHodler împreună cu fondurile tale reale, iar profitul obținut rămâne 100% al tău. Multi-hold vine cu câteva chestii faine, multiplicator de la 2x până la 70x, poți paria pe creștere sau scăderea prețului criptomonedelor, funcții precum Take Profit și Close Now, strategia Lock Trading îți permite să deschizi mai multe poziții simultan, chiar și în direcția opusă, ca să reduci riscurile. De știut, fondurile blocate în tranzacții generează dobândă săptămânală, deci pe lângă câștigul multi-hold, portofoliul tău mai crește și din dobândă. Poți începe cu sume mici, chiar și 5 USD, pe măsură ce folosești multi-hold și crești volumul de tranzacții, urci în nivel în programul de loialitate uHodler, fiecare nivel aduce beneficii extra. Dobând săptămânale mai mari pe criptomonede, mai mult Sparks pentru Cloud Miner ca să minezi mai mult Bitcoin, un LTV mai mare dacă ai împrumuturi garantate cu cripto. Practic, cu cât folosești mai mult multi-hold, cu atât platforma îți plătește activitatea și poți să-ți optimizezi câștigurile și oportunitățile. Ca să-ți începi cariera pe această platformă uHodler, folosește promocodul Daniel1 și finalizează KYC-ul pentru a primi bonusul de $5 și poți testa platforma în mod gratuit cu cei $5. Linkul este în descriere. Okay? Și le mulțumim celor de la uHodler pentru sponsorizarea acestei părți. Bun, momentan nu avem niciun fel de volatilitate aici, ne întoarcem la treabă. Nu avem momentan nici de la Nvidia. Ăștia mereu stau o lungă perioadă de timp. Mereu. Bun, vă mai zic ceva. Ne vedem la Crypto Expo. O să mai am aici imediat un panel, vă arăt. De fapt 3, cred că sunt în 3 paneluri. Asta duminică, luni. Aveți reducere 50%, aveți în descriere. Aici, imediat vreau să văd dacă m-au pus și în ce paneluri o să fiu. Ne uităm imediat și puteți să vedeți și voi panelurile aici. Imediat ne uităm.
Sunt în ăsta de la 14, de la 14.40, de Futures of Token Models aici, cu domnii ăștia, vedem că ceva aici de la Cardano. O să fie interesant panelul ăsta, deci în prima zi duminică de la 14.00 la 14.40. E posibil să mai avem și ceva dimineață, undeva pe aici, dar vom vedea ceva community meetup în zonele astea. Desigur, e și la Vintage după seara se va ține un eveniment, o să vă anunț mai multe despre asta și probabil vom avea și un meet and greet, mai ales pentru cei care și-au cumpărat bilet la ETH Party, dar vă puteți înscrie și acolo, cred că mergeți la Crypto Society, căutați pe Instagram și vă puteți înscrie la evenimentul respectiv. Dar aici pare că sunt odată în acest panel și mai sunt și în a doua zi, cred, imediat ne uităm, aici în ziua 2, ok, avem asta, deci nu e în prima zi, e în a doua zi, se poate vedea, 10.40-11, Keywords and Community Influence, aici se poate vedea, ok, deci o să fiu și în panelul ăsta de la 10.40 dimineața și altceva, nu știu dacă vă anunț, ok, în ceea ce înseamnă aceste paneluri, puteți să vedeți că sunt mult mai multe aici, adică sunt mult mai multe, aveți pe urmă la final și Binance Academy. E aici un party organizat de cei de la Binance Academy. Vă puteți uita voi aici. Bun. Până când așteptăm noi, ce naiba se întâmplă cu earnings-urile. Că momentan nu vedem nimic aici. Bun, deci ne vedem la Expo. Cel mai probabil în weekend, vedeți când sunt acolo, am dat și bilete gratis, 15 bilete pentru cei din Patreon, cel mai probabil o să mai am un giveaway cu un bilet premium și vreo 2-3 VIP, vom vedea, probabil mâine. Bun, momentan nimic aici, ne mai uităm la alte analize, ne mai uităm la o dominanță și la others.de care e interesantă. Dacă ne uităm la dominanță, se poate vedea aici la 58-64. În continuare arată bearish, se poate vedea de ce. Clar că aici și partea de stablecoins care a crescut foarte mult duce la acest lucru. Duce la faptul că ăsta se performează mai slab. Dar după cum ați văzut și ETH BTC stă bine. Dar bearish în continuare aici la macro, după cum se poate vedea, nimic nou. Mai repede ne uităm la others aici. Dacă vreți să vedeți cum performează celelalte monede în afară de top 10, vă uitați la others.de, cred că ăsta e un indicator mult mai bun și ăsta nu arată neapărat rău aici, după cum poți să vezi. A închis un weekly 2-3 peste 7.43 și facem și o rimă aici. În mod real ai putea să vezi o mutare în 8.7, 8.8 aici, realist vorbind. Okay. Realist vorbind în ceea ce înseamnă others.de, adică ai putea să vezi mutarea asta, dar cu condiția să-ți țină nivelul ăsta 7.42 ca suport. Dar arată interesant și se poate vedea și azi că multe altcoin-uri au pompat bine, cu toate că, după cum vezi, răspunde azi, chiar dacă am avut pampurile de rigoare, e pe roșu. Ne uităm un pic și la ăsta, să vedem și la niște flori instituționale. Ce vreau să vă mai zic? Pe danilință.ro, chiar în mod gratuit, aveți aici la update, faceți și cont, deoarece aveți acces la tot acest dashboard, ce urmează. În fiecare lună aveți acest weekly brief free, adică intrați aici. Există și desigur și varianta premium pe care o găsiți în Patreon și o găsiți la finalul acestui post, dar o găsiți aici pentru cei în grabă. Nvidia Earnings, bias-ul săptămânal, defensiv, bias săptămânal pentru stocks, tarife, ce se întâmplă, posibil atac în evenimentul săptămânii, marți Consumer Confidence, desigur și astăzi Nvidia Earnings, Anthropic vine cu un update, Aster pe verde când piața de braș. Le puteți vedea aici și tot aici în secțiunea asta, în fiecare lună le găsiți, plus știrile importante de analizat, de văzut, le puteți găsi aici, desigur oferte bune, fie în Patreon, fie în BitGet avem o ofertă în continuare, încă vreo 2 săptămâni cel mai probabil pentru a putea câștiga un iPhone. Da? Deci dacă apăsați pe linkul respectiv și vă faceți cont, puteți intra într-un raffle când se vor strânge vreo 40 pentru un iPhone. Desigur mai trebuie să depuneți 100 de USDC să tranzacționați 10.000 în volum, ok? Ceea ce am mai zis, nu e atât de greu de făcut, puteți pune o poziție cu leverage și să o închideți. Bun. Acțiune aveți aici Trezor, aveți aici Toro și NordVPN pe care o folosesc de atâta timp, aveți 72% reducere, dar ăsta
E important aici, deoarece îl puteți găsi. În cel premium, desigur, aveți și poziționările mele, la ce mă uit, short, long și mai multe lucruri de acumulare. Pe ăla îl găsiți în Patreon. Bun, deci asta găsiți aici, desigur, dashboard-ul care o să vă ajute foarte tare. Putem să vedem, facem un mic overview, având în vedere că piața e cum e. Da, hai să terminăm cu UST.D. Arată foarte bine UST.D aici și asta era ideea pe care o aveam de aici la UST.D. Pare că da, cam asta se va întâmpla. Arată foarte bine, analizăm și pe Patreon asta. Avem nivelul de 7.6. Sub 7.6 repete ce s-a întâmplat aici, nivelul ăsta în care pe urmă te-ai dus în 6.4. Ok, dacă se repete istoria, picăm sub range-ul ăsta, aici din nou vom avea o corecție la 6.4. De ce e important? Pentru că aici te poți gândi la shorta din nou în regiunea asta, când atinge range-ul ăsta, deoarece ăsta va fi un range de suport. Ăsta, cumulat cu Bitcoin la 7.6-7.8, ar putea face sens pentru o poziție de short în zona aia, dacă știi să o tranzacționezi. Bun. DOJ will publish improperly, ce zice aici DOJ-ul? Publish improperly undisclosed Epstein files, ok. Interesant. Bun, dar hai să facem un overview aici pe dashboard. Lucrez și la varianta 2.0 a dashboard-ului, în care o să avem și mai multe lucruri în ea, cum ar fi open interest, funding rate și multe altele. Când să acumulezi acțiuni, când să acumulezi criptomonede, poți să spui pe fiecare criptomonedă și acțiune să spui o alertă. Alerte, apropo, puteți să intrați pe telefon, puteți să aveți acest dashboard și site-ul tot pe telefon. Trebuie doar să intrați pe danielniță.ro și apoi să dați share. Intrați la telefon, dați share și apoi adăugați pe main screen. Cam asta trebuie să faceți pentru a avea pe telefon. Bun, dacă ne uităm aici, capitalizarea de piață astăzi în urcare, iar volumele sunt în urcare. Nu arată rău. Okay? Altcoin market cap în urcare și dominanța BTC-ului în urcare, dominanța ETH-ului în urcare și ea. Toată piața în urcare astăzi, s-au pus 163 de miliarde doar astăzi în capitalizare. Nu e sunet? Cum e? La mine pare că nu e de la mine. Dați și voi un refresh. Nu știu dacă... nu știu de ce. Nu se aude. Confirmați că se aude. Se aude? Nu se aude? Nu e sunet? Nu e sunet. Poate dai un refresh. Și fără sunet. Nu te mai auzi. Da, dar la mine apare că se aude. Se aude, ok. Este de la ceva, nu știu. Bun. Nvidia pulling a BOJ. Okay. Ce face Nvidia? Se aude foarte bine. Dați refresh. Okay. Spuneți și voi pe chat să dea lumea refresh. Se aude. Dați și voi refresh imediat. Dacă nu se aude. La mine totul pare că merge bine. Bun. La unii se aude, la unii nu. Am mai avut problema asta, nu știu de ce. Încep să cred că sunt ceva probleme de la YouTube. Refresh. Te auzi în reluare acum. Ok. Nu știu de ce. Nu ar trebui... Nu ar trebui. Bun. Se aude. Da, dați refresh, ar trebui să se audă. Hai zici. Aici destul de bine. Nvidia After Hours. Ok. Da, momentan nu vedem Nvidia aici. Bun. Market cap. Da, deci destul de bine stă momentan aici. Vă ziceam, dacă n-ați văzut, intrați la secțiunea update în fiecare zi și aici găsiți știri. Intrați la blog, dacă n-ați citit acest articol, aici ciclu de 4 ani mort. Chestii bune care o să vă ajute la nivel de gândire și poziționare. Dar revenind, arată destul de bine Bitcoin 69.000, Ethereum 2076, XRP-ul și la plus 8%, BNB-ul la fel 7,87, Solana 14, Dogecoin 13, Cardano și a 30 de cenți, aici avem 18%, printre cele mai bune urcări aici ale Cardano în top 10.
La nivel de creșteri, Pipino stă bine, după cum se poate observa. Morfo, interesant ăsta de analizat acest Morfo. Pipin mai puțin, dar Morfo, bun. Monado a revenit un pic pe ultimele 30 și 90 de zile. Desigur, Hyperliquid și Aster. Se poate observa unde se duc banii, adică nu trebuie să fii un mega expert, trebuie doar să urmărești banii. Cam aici se duc momentan Aster, Hyperliquid, Monad, Morfo stă destul de bine și Pipinul ăsta, nu știu ce stă chiar atât de extraordinar, ceva manipulare aici. Suntem în zona extremă în continuare, unde ai vrea să-ți faci intrările pe termen lung liniștit, când toată lumea e panicată și în hate, aici ai vrea să te gândești la nivel de acțiuni, la nivel de criptomonede. La nivel de acțiuni, S&P-ul a închis 0,82, astăzi destul de bine. Pivotul micro a fost trecut, da, 6915, acum mai avem pivotul macro, care e 7000. Dacă rea bursa 7000, S&P-ul 7000, intrăm din nou în risk on. Dow Jones-ul 49.000, 50.000 e un pivot, iar la Nasdaq undeva 25.5, 25.6 ar putea să fie un pivot bun. Volatilitatea în scădere, TLT-ul 89 și aurul undeva aici, slăbuț astăzi după ce a atins targetul de 5200 și un pic. O să ne uităm și individual aici să vedem ce se întâmplă. La nivel de economie arată totul bine momentan. Următorul FOMC îl vedem pe 18. Suntem în zona de frică și în acțiuni. E de acumulat acțiune acum? Răspunsul meu personal este nu, dar trebuie să iei de la caz individual la caz individual. De ce? Din punctul meu de vedere, și o să avem asta și în versiunea Dashboard 2.0, așa, la nivel median de acumulare vrei măcar frică sub 30 și vrei cumulat cu VIX-ul măcar peste 30. La nivel de o acumulare mare, bună, super bună, dacă vrei să o aștepți, ea vine rar, odată la 3 ani, după cum vedem acum a venit la VIX și anual, adică și anul trecut și acum 2 ani. Dar de obicei nu vine chiar anual. Cu VIX-ul peste 40-50 și frica sub 20. Aia e cea mai bună acumulare de acțiuni pe care ai putea să o faci, istoric. Okay? Bun. La momentan pare că nu ești acolo. Hai să vedem individual criptomonedele, ce ne zic aici. Ne uităm individual pe ele. Avem verde masiv pe ele aici, se poate vedea, aveți acest view foarte sublim până la 90 de zile, render urcă astăzi, render în continuare la nivel de utilitate bun, fetch urcă și el 17, DOT-ul pune un 35% de nicăieri 1,67, Pengu în continuare bine, 17% aici binișor, Pipin care până acum a urcat, acum corectează, Asterul vine mainnet-ul aici undeva în martie, stă bine, în continuare 70 de cenți, destul de bine. APT-ul pune un 26%, NIR, avem ceva pump-uri, vedem dacă le țin, asta e important. Aceste altcoin-uri trebuie să țină pump-urile astea măcar o lună și atunci putem face caz că altceva se întâmplă aici. Ethereum plus 12%, BNB-ul a pus și el un 7% aici, Allcoin-ul îl vedem la 12%, Morpho, ziceam, atenție un pic pe Morpho aici, o să-l analizăm în videoul viitoare, până și Arbitrum înapoi la 10 cenți, sub 10 cenți, da, clar, de acumulare. Hyperliquid îl aștept la 20, vom vedea dacă îl prind sau nu pe acolo, Ondo și el destul de bine. Ce ne interesează totuși, sunt 30 de zile aici. 30 de zile. Pe 30 de zile nu avem prea mulți performanți și putem lua pe degete, dar se poate vedea Asterul, da, verde în ultimele 30 de zile când toată piața e roșie, Hype când toată piața e roșie, bine, de ce? Aceste narrative când piața își va reveni vor exploda, ok? Având în vedere că piața până acum a fost roșie și ele stau pe verde aici, destul de bine. Ce mai vedem? Pax Gold și cam atât, DCR-ul, Sky, dar asta nu sunt neapărat narrative, Night, nu sunt neapărat narrative aici relevante de piață, dar o narrativă puternică aia e. Dacă ne uităm pe 90 de zile, vedem Pipin 0, uite layer 0 aici pe 90 de zile stă destul de bine, deosebire de altele și cam atât. Uite, Chiliz, ok? Vine campionatul mondial de asta, probabil. Că Chiliz avem aici. Bun, vreau să văd dacă în sfârșit am văzut raportările pe Nvidia. Nu. Dar Juventus a dat 2-0. Mai are nevoie de încă un gol. Aici cu roșu. Bun. Ce mai observăm aici? Nimic. Nema. Bun. Pe 30 de zile, pe 7 zile, destul de mult verde pe ultima săptămână. Pengu, Kite.
și toate cele aici relevant, Filecoin, DCR-ul și cam atât. Bun, asta e în top 100. Puteți să vă puneți și favorite dacă aveți cont pe danielniță.ro, vă puteți uita la ce vreți voi. Aici le adăugați la favorite. După cum vedeți, Walrus, BIM. Hai văzând și la acțiuni. La acțiuni, top 200 poate intrăm dacă vrea lumea neapărat, dar să intrăm un pic pe acțiuni. Un pic pe acțiuni aici, Nvidia pe verde, Amazon pe verde, Tesla aici o vedem pe verde, 1,94, băncile pe verde, Apple, Google verde, Meta verde, Netflix verde. Destul de bine aici, Accenture aici, probabil nenorocește Anthropic și pe ăsta. Accenture, cu ce se ocupă ăștia? Am și uitat, date, contabilitate, ceva pe acolo. În zona aia. CrowdStrike-ul, da, CrowdStrike în continuare. Hai cu CrowdStrike-ul sub 100. Și mă interesează, o companie macro bună de acumulat sub 100. Dar poate ajungem și la acțiuni individuale. AMD-ul aici stă destul de slab momentan. AMD-ul. Vă puteți face și portofoliu aici, da, vă puteți face portofoliu, riscul o să vă fie adăugat, portofoliu de criptomonede, portofoliu de acțiuni și multe altele aici. Dar o să băgăm și la acțiuni și cash, ca să vă puteți spune și cash-ul aici. Bun, Huge Beat, Huge, a bătut Nvidia, a bătut cum ne așteptam, analiștii ziceau că n-or să bată. The shares are going up on that data center revenue beat. Hey, Ed Ludlow, come on in. I know you're looking at these numbers. What jumps out for you? Yeah, I mean, straight to the outlook. And by the way, I would have done the same thing. Go right there. You know, revenue in the fiscal first quarter, $78 billion, plus or minus 2%. You know, consensus was really high. But like going into this, it's a very simple equation. There were many names from across sell side and buy side that said they wanted to see NVIDIA beat revenues overall in the current period by the multiple billions of dollars, you know, against consensus. And so one thing I would say to confirm something is that the fiscal first quarter, which is the April quarter, does not assume any compute revenue from China in the outlook, does not factor in any compute revenue of China. That, I guess, is something to check off the list. It was one of the questions we had. China a bătut. I want to bring in Jay Goldberg from Seaport Research Partner. He's senior analyst for semiconductors and electronics. He joins us also from San Francisco. Jay, anything in here that confirms your thesis, or does it sort of go against the sell rating that you have on NVIDIA? Yeah, I mean, it's a good quarter. It's a good quarter and a good guide. It's above consensus. It's above my expectations. So good for them. We're still waiting to see a lot more detail. What do you want to see? I want to hear more how to talk about gross margin for next quarter. I think that's going to be in the CFO commentary. Yeah. Ed, jump in. Do you have Go that? ahead. Yeah. No, I don't have it yet, but it will be in the CFO commentary. But 75.2% versus 75% expectations. I mean, Ed, can you use that as sort of a guide for how the company could see first quarter? I mean, on a basis, yeah. Look, like margins are impacted by a number of things. It has been a sell side question on prior calls, the percentage of a server that NVIDIA contributes to. And again, what's changed in the period is NVIDIA starting to sell, for example, CPUs as standalone product. And that was a part of the Meta deal that was included. They talked about CoreWeave being an early user of CPU as a standalone product. You know, how does that impact the margin profile going forward? But yeah, I mean, what they do is they own more of the server, and that has been one of the ways in which that they've got margins to where they are, and clearly being 0.2% above, you know, where the hopes were is not a bad thing. Yeah, I'm looking at that CFO commentary. As we know, revenue expected to be $78 billion, plus or minus 2%. Ed, as you correctly pointed out, not assuming any data center compute revenue from China in their outlook. GAAP and non-GAAP gross margins expected to be 74.9% and 75% respectively, plus or minus 50 basis point. Inclusive of a 0.1% impact from stock-based compensation expense. Just looking at what else we have here. Operating expenses, GAAP and non-GAAP operating expenses to be approximately $7.7 billion, $7.5 billion respectively. Nvidia. That's inclusive of $1.9 billion of stock-based compensation expense. A headline getting my attention is NVIDIA says that hyperscalers were just over 50% of 4Q
data center revenue. Jay Goldberg, I want to repeat that headline for you. Hyperscalers were just over 50% of fourth quarter data center revenue. Is that a sign that NVIDIA is diversifying revenue? Who made up the other half of data center revenue? Is it automakers? Like who's buying? Well, I think that's one of the most interesting things that's taking place with NVIDIA is they're not just reshaping the semiconductor industry, they're trying to reshape the cloud computing industry as well. And that's why we see all these neo clouds getting investment from or support from NVIDIA. NVIDIA would much rather have 100 neo cloud customers than 3 hyperscale customers. Of course. And they're doing a really good job of creating that, willing that into existence. So those other customers, Ed, come on in here. Those other customers are like the CoreWeaves and the other neo clouds. Yeah, I mean, Ok, what is still Nvidia a spulberat secțiunea de raportări financiare și cei de la Crypto aici ne spun Nvidia raportează rezultate într-un moment critic pentru piață. Nu cred că ăsta e. Stai 2 secunde să intrăm pe Crypto aici. Să vedem dacă s-a postat ceva imediat. Da. Nvidia spulberă așteptările, AI boom-ul continuă, Nvidia livrează un raport puternic peste estimări și confirmă că cererea pentru AI este încă în plină explozie, date cheie venituri 68,1 miliarde versus 65,9 miliarde estimate, marja brută 75,2 extrem de ridicat. Nvidia confirmă trendul, clienții se grăbesc să investească în AI compute, cererea de computing crește exponențial. Important, ghidajul Nvidia nu include veniturile din data centers compute din China, wow, ceea ce înseamnă că estimările sunt conservatoare și există upside dacă situația geopolitică se schimbă. Deci Nvidia a bătut fără puterea de data centers compute din China, vai. Ați dat seama ce cerință e în momentul de față pentru AI. Piața se temea că hype-ul AI începe să încetinească, v-am zis că nu. Acest raport arată că exact opusul, cererea este încă agresivă, marjele uriașe arată că Nvidia are în continuare un pricing power bun. Ce înseamnă pentru piață? Bullish pentru întreg sectorul AI, Microsoft, Meta, imagine ne uităm, validează investițiile masive în infrastructura AI și poate reactiva rally-ul tech dacă reacția pieței e pozitivă. Ei, nu doar încetinește, ci accelerează. Exact. Exactamente. Hai să vedem ce se întâmplă pe piețe. Bitcoin reacție bullish aici, aproape 70.000. Volume bune aici pentru BTC pe această reacție. 79, 71 rămâne target. ETH 2100. Oi, s-a dus chiar până la 2150. Aici s-a dus binișor, da. Targeturile rămân pe ETH și în zonele superioare aici. Reacție destul de bună pentru ETH de aici și încă nu are. Dacă te uiți la RSI, încă mai are mult de dat aici. Mai are mult. Ce mai vedem? Mai vedem ceva relevant pe EMAs. Da, ai nivelul ăsta 2428 relevant, cum am zis mai devreme. Bine, raportare bună. Acum hai să vedem ce face Nvidia. Nvidia plus 36, da, e la targetul ăla de, vă ziceam mai devreme, uite, la chat, e exact la targetul ăla, e exact la 203 în momentul de față. Bun. Ce întrebare a pus cine cumpără? Buții cumpără, exact. Băi, ce live am avut aici. Ce live am avut, 3 ore și 18 minute, pare că n-aș mai vrea să plec, dar trebuie. Nu mai uităm un pic la TIA. TIA vrem doar să nu mai facă nou minim o lună și atunci putem vorbi că retestează 76, $1, whatever. ICP-ul la fel, are spațiu de manevră, toate pot merge în sus de aici, 40% pentru DOT, după cum se poate vedea. Mai poate merge 2+. Vezi cum e în cripto, lichiditatea revine imediat. Și ăsta poate să meargă sui, poate să meargă până la 1.3. Ethen, așa, poate să meargă fix asta, ziceam pe Patreon ieri. Foarte ușor de pompat astea de aici, chiar până în 13, 15. Asta poate să facă 100% Ethen, în 20 de cenți. Poate să facă oricare de 100%. Link 2.53, reacție bună. Astea nu scandele de colo. Clar că cineva bagă niște lichiditate aici. Probabil va merge mai sus piața, 10.45. Solana 90, după ce a dat un mic fake-out în zonele astea, ideea era aceeași din live-ul precedent, asta. Mai devreme sau mai târziu asta. 104. Țineți pe radar.
Ethereum v-am zis mai devreme care e targetul 2200 și apoi vom vedea. Teta 20 de cenți, lejer ar putea și asta. Din zona asta meargă până în 36 de cenți unde de-abia vine 21 EMA. On Peace și ce mai avem aici, XRP, Bell, Beam, un pic mai slab, dar și ăsta va încerca probabil în zona superioară. Bun, hai să ne uităm la ce ne interesează totuși. Mă interesează destul de mult acest Hyperliquid. Momentan o reacție în medie. Acum, dacă Hyperliquid reia 36, probabil o să intru la 36 sau peste nivelul ăsta. O să vând niște BNB pentru el. Dacă totul se duce pe aici, atunci voi lua cu spot cash. Pengu-ul țin în continuare, reacție bună, vă ziceam, ăsta e nivelul, dacă vă place așa ceva. Aici, reacție bună pe weekly, dacă ar închide așa, gen 007, ar fi un engulfing bullish aici, de frumusețe planetară, care de obicei te-ar duce peste un cent. Și cam asta înclina. Sterul, mult mai bine ca multe, și la nivel cum arată, ăsta e aproape de un V-shape invers, de un Head and Shoulders invers aici, un target peste $1. Binișor, targetul măcar trebuie să fie 82 de cenți. Bun. Piața arată bine și probabil va continua să arate bine. Bun. Avem 82 de cenți aici pentru Aster. Asta ar fi nivelul. Bun, arată bine, arată bine. Hyperliquid, am zis Pengu, uite, reacție bună pentru Pengu azi. În continuare volatil, dar frumos. Volatil, dar frumos. Va mai face o dată mutarea asta? Cel mai probabil, la un moment dat, da. Volumele, totuși, vrem să vină un pic mai bine din spate aici. Bun, am avut short de la 95.8, am închis la 69. Foarte bine. Foarte bine, foarte bine. Bun, dar arată bine Pengu pentru mutarea în 55 EMA. Țineți ochii pe 55 EMA la majoritatea, pentru că probabil le vor testa mâine, poimine, săptămâna viitoare. V-am zis, după data de 20 februarie probabil vom putea vedea un bottom. La Bitcoin 55 EMA pe la 77.000, iar la ETH e pe la 2424 momentan aici. Am scris ceva pe Twitter în legătură cu ETH, cred că v-am arătat la început, nici nu mai țin minte aici. Cred că v-am zis, dar nu v-am arătat, cel mai probabil. Dacă ne uităm. Unde e? Unde e? Unde e? Asta. V-am zis și anul trecut pentru cei care se plâng, vă zic și acum, ca să nu avem vorbe, că văd că iar aceiași oameni se plâng, nu știu cum se face. În curând o să aveți șansa să vindeți ETH la peste 3000. Asta era ieri, da, pe 24 februarie, de dragobete. Dacă vă deranjează așa tare că scade, nu? Puteți vinde. Și investiți de 4 ani și nu sunteți milionari. Mă scuzați pe mine. Pentru cei care nu se plâng, care e o bună majoritate, spor la acumulare, ne vedem la All Time High Party, încă puteți cumpăra bilete și la 10.000 ETH aici până la final, ok? Bun. Și după cum arată, da, probabil din nou piața va da celor care se plâng. Bă, dacă te plângi că ceva scade, când ajungi la break-even, tai o dată ca să nu te mai plângi, știi? Pleci și îți faci viața ta în altă parte și aia e. Bun. Dacă nu te plângi, e bine, rămâi pe treabă, ține-te de treabă și mai departe. ZK-ul, da, asta ar putea avea, ZK, PITH ar putea avea, Pengu, Asteru ar putea avea, arată bine aici pentru o mutare în zonele astea, a căzut foarte tare. Dar asta am văzut că au mutări mari, uite cum a fost aici de 2-3 ori. Probabil a venit din nou, 0025, 0031. Poți să fac all-time high? De ce nu? Ce? N-au mai fost altcum care au făcut all-time high de la minus 93? Ăsta e un caz bun, minus 93. O ducem bine față de ciclurile precedente în care au fost minus 98%, ok? Bun. O ducem bine pe altcum, aș zice momentan. Bun. Bun. Circle aici crește prea tare. Pe ăsta l-aveam pe radar pe un short, dar n-am executat nimic la el momentan. Aici, regiunea asta era până 90, era undeva 74, 69 până 90 la regiunea asta. Dar odată ce cripto și-a revenit, bam, și-a revenit și ăsta cu un pump. E suficient? Probabil a avut earnings-urile aici, să ne uităm, da. Nu știu cum ce-a dat, dar e suficient pentru a schimba trendul? Nu. Nu e suficient. Suficient e peste ori 90 ca să schimbe trendul cât de cât.
Bun, vă las cu pampurile astea. Putem să ne uităm un pic la acțiuni la Amazon. Coin și îl pompează foarte bine. Ai 208, relevant aici. MSTR-ul pompează, da, tot așa. Trend descendent, 174. Mai vedem Sofiu, da. Sofiu 22 ar putea fi o regiune interesantă de rejectare. Argintul, da, probabil va sta într-un range 94-63. Tesla a făcut bounce-ul de aici, la aproape din 397, ai un 427, regiune importantă. Moderna, da, în continuare pe long aici, pe Moderna, ulterior cred că vom vedea 71 de la Moderna. Deci pullback-urile ar putea să fie interesante. QQQ, Nasdaq-ul, destul de bine, dar la rezistență. Putem vedea 25.7 de la Nasdaq. Oracle, un mic bounce, da, dar pare că dă imediat înapoi. Tot pe range-ul de short rămâne ăsta, chiar că poate să meargă până la 179. Ulterior cred că vom vedea 121 și sub 121 pentru a intra într-o acumulare macro. S&P-ul 6946, închidere decentă, vom vedea mâine dacă poate să testeze din nou peste 6961, nivel important. Pivotul 7000 rămâne în continuare relevant. Euro-USD prinde un pic putere, înseamnă că DXY-ul e pe corecție, se poate vedea. BABA slab, din ochii pe 133 la BABA. NIO 5 dolari, din ce în ce mai binișor NIO la nivel de structură în range-urile astea de jos. Pare că îți pune aici o reacumulare, la un moment dat putem vedea un 12 de la el. Iar aurul BTC în sfârșit găsește o corecție după ce urcase chiar și peste 0076 aici. Okay. Arată bine pentru Bitcoin faptul că aurul de aici se poate vedea, face un wick de genul ăsta, mai ales dacă ar închide așa. Ai putea avea o perioadă până aici în care ar putea corecta aurul versus Bitcoin și aurul overall pe care îl vedem aici. A ajuns deja la rezistența range-ului pe care l-am reliefat, la virgulă a rejectat 5224, se poate vedea. Okay. Bun, ziceam Amazon pe care îl țin pe radar aici, Amazon 210, ok, a fost sub 200 un pic, 197, un pic mai agresiv sub imediat aici, m-ar interesa tare 165 dacă ar putea pentru Amazon. Cred că ăsta e într-o macro reacumulare din 2021 de aici, n-a făcut aceleași mutări pe care le-au făcut restul acțiunilor, cred că urmează. Ai atins 1618, 256, ai corectat aici și stai în lateral, cred că se va tranzacționa 360, 470, iar de aici, din range-ul ăsta, ai putea găsi, mai ales de aici, un 117-177% pentru Amazon, dacă ar putea corecta până în regiunea asta. Dar da, de exemplu Apple, hai să ne uităm la Apple, ce a făcut. Okay. Apple deja 1618, ți-a corectat un pic aici și ulterior ți-ai dus la 2618, după cum se poate vedea. Un pic mai slab Amazonul, dar cred că va veni puternic din spate. Puternic. 40% dot pe daily. 40%. Bun, vă las cu astea, aveți toate dealurile bombă în descriere aici, butonul de like și vă apreciez și pe cei din reluare, că l-apăsați. Okay. Aveți aici desigur U-Hodler, după cum am zis, vă înregistrați $5 gratis, poți câștiga un iPhone 17, oferta este limitată, cred că durează până pe 16 luna viitoare, deci înscrieți-vă, faceți lucrurile din zona asta de aici, adică depuneți 100, tranzacționați $100, volum de 10.000 și intrați în cursă. Aveți și Bybit, o să avem și aici o ofertă de iPhone pe cei de la Bybit, momentan puteți lua $25 gratis. Dacă depuneți 100, dar o să avem și o ofertă, intrați în Discord pentru a putea lua un iPhone și de la ei. Patreon Content, aveți 50% reducere până mâine seară, tarife 2026 în secțiunea de Patreon, portofolii, tranzacționare, tot ce vreți. În zona respectivă, update-uri daily, mega market update, tot. Complet. Reducere 50% la Crypto Expo, ne vedem în weekend, membership puteți da cadou, VPN aici, NordVPN, aveți 72% reducere, îl folosesc de 4-5 ani, dashboard-ul faceți computanență.ro, XFI-ul aveți pe aici platformă românească pentru criptomonede, aveți investiții în acțiuni pe eToro și desigur portofele reci, aveți Ledger, Trezor cu dealuri, mai ales la Ledger acum, dacă ne uităm aici, pe Ledger, aveți la unele vreo $30 în BTC. Uitați-vă, ok?
Uitați-vă în secțiunea de jos. Bun, Discord, intrați în Discord și desigur Instagram, dați follow Real Daniel Niță, mai postez short-uri acolo, Twitter, aveți X-ul, TikTok-ul, postez și acolo, prind foarte bine și pe TikTok în ultima perioadă, deci o să mă concentrez și pe zona aia și cam atât, ok, cam atât aici. Bun, în continuare rămânem pe poziții, piața poate să meargă un pic mai sus de atât, după cum arată momentan, intermediar poți să mai găsești corecții, mai ales te aștepți de regiunile astea, mai ales pe 4 ore vine 200 moving average să dea o corecție 2251, 2200, ar putea să vezi ceva de genul ăsta și ulterior o continuare. Vom vedea, bottom, să zicem, la nivel de structură, bottom local, pare că e acolo, acum putem vedea și la bottom final, dar avem mult de tras până când vom vedea un bottom final. La ETH arată mai bine, pentru că ai minimul care. Bitcoin e problema aici momentan, având în vedere că ești sub acest pivot relevant, pivotul de 70.000 și pivotul de 7778. Bun, stay safe, much love, ne auzim în următorul, ținem legătura, Discord, Twitter, toate cele, vor veni și vremuri mai bune, sunt absolut convins, vedem cine rezistă până la final. Daniel Niță, over. Welcome. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări pe bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.